Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră alături de noi astăzi la DataCenter Forum, a 7-a ediție 2025. Numele meu este Ligia Munteanu, mă bucur să fiu din nou alături de dumneavoastră și vă mulțumesc că sunteți și în acest an alături de noi la această a 7-a ediție. Așa cum știți deja, trăim vremuri cel puțin interesante, să le spunem cel puțin provocatoare și nu mă refer la agenda politică internă, mă refer la schimbări mai mari, internaționale, o schimbare care încet, dar sigur, vine peste noi. Mă refer la noile tehnologii, la inteligența artificială, care schimbă totul ușor, ușor în viața noastră, inclusiv centrele de date. Vom discuta astăzi despre AI Factories, un domeniu care atrage cele mai ambițioase proiecte, investiții de sute de miliarde de euro și de dolari, pentru că se întâmplă atât în Statele Unite cât și în zona europeană. Și vom vedea astăzi de ce ar trebui România să prindă acest trend, de ce este important să avem astfel de centre și la noi, care sunt oportunitățile noastre, care sunt avantajele noastre de a atrage o astfel de investiție și cât de aproape am putea să fim de asemenea proiecte. Ne bucurăm de asemenea să vedem că acest eveniment al nostru crește cu fiecare an. Suntem astăzi la, iată, a 7-a ediție. Tema Energy, organizatorul evenimentului, este cel mai mare integrator de date din România, atât la nivel de design și proiectare, cât și de construcție pentru centrele de date. Avem astăzi, la a 7-a ediție, 24 de speakeri internaționali pe scenă, 22 de parteneri și sponsori și vă mulțumim foarte mult, 20 de standuri în expoziție, în sala alăturată, peste 100 de participanți înregistrați străini. Vă mulțumim foarte mult, această creștere vi se datorează dumneavoastră, celor care sunteți alături de noi și ne obligă în fiecare an să fim din ce în ce mai buni și să venim în fața dumneavoastră cu invitați din ce în ce mai interesanți. În acest an aveți și o aplicație la dispoziție, Enjoy, o găsiți în App Store și în Google Play. Acolo veți găsi agenda evenimentului și toate noutățile pe parcursul zilei. Așadar, avem o agendă plină în față, vom avea sesiuni de dezbateri, prezentări, la ora 11 vom avea o pauză de cafea, în jurul orei 13 vă invităm să luăm prânzul împreună în sala alăturată din această clădire și vă invit să rămâneți alături de noi până la sfârșitul zilei, pentru că vom încheia acest eveniment cu o decernare de premii. Acum, să deschidem Data Center Forum în aplauzele dumneavoastră. Mihai Manole, tema Energy. Bună dimineața! Bună dimineața și bine ați venit la Data Center Forum 2025. Era să zic 2027, dar ediția a 7-a. Hello and good morning. Welcome to Data Center Forum, our 7th edition, proudly powered by Tema Energy. My presentation will be in English written, but I will speak in Romanian for the most of the audience. But we are very glad that we have about 80 to 90 people who are registered at this event, and they are from outside Romania. So we see this growing interest for the local market from the international community, and it confirms us again the position of Data Center Forum as the largest data center AI and cloud event in this part of Europe. And I will switch back to Romania. Mă bucur în primul rând că sunteți în număr atât de mare alături de noi. Ne bucurăm cu toții că industria de data center din România crește pas cu pas, că asistăm la o evoluție, poate nu cea mai rapidă, dar hotărâtă. Așa că astăzi am ales să vă prezint câteva insight-uri și câteva paralele între industria de AI și data center din SUA, din Europa și respectiv din România. După cum știm cu toții și după cum vedem în jurul nostru tot mai mult, AI-ul, inteligența artificială, nu mai este doar un trend, se întâmplă cu adevărat, este adoptat la scară largă, cu toții folosim poate tot mai mult ChatGPT sau alte aplicații de tipul acesta și tot mai puțin Google sau aplicații clasice. De la iPhone-urile pe care le folosim mulți dintre noi și care sunt dotate deja cu inteligență artificială pentru multe dintre funcțiile telefonului,
până la aplicațiile de business, totul se întâmplă repede și cred că trebuie să ne pregătim foarte bine pentru ce va urma. Piața de data centere cu această evoluție fulminantă va presupune în primul rând foarte multă energie necesară, foarte multă energie consumată, așa încât majoritatea analiștilor se așteaptă la cel puțin o dublare a energiei adresate, dedicate centrelor de date în doar 4-5 ani din acest moment. Am văzut cu toții, de asemenea, în ultima vreme, și de când cu administrația Trump, dar și înainte, anunțuri foarte curajoase cu privire la investițiile care se vor face în inteligența artificială, în data centere de tip AI factories, AI gigafactories, pentru large language models și pentru training de procese și aplicații de tip inteligență artificială, cu 500 de miliarde anunțate, cel puțin 500 de miliarde anunțate în Statele Unite, Statele Unite fiind cel mai mare jucător în data center la nivel global, de departe, dar și la scurtă vreme după anunțuri curajoase ale îndrăznețe ale Uniunii Europene cu peste 200 de miliarde, UK, care este una din primele piețe în data centere din lume, cu 50 de miliarde și respectiv China, care sigur este un jucător competitiv în acest domeniu, cu 100 de miliarde plus anunțate în investiții. Cum spuneam, se anunță puteri de calcul și implicit puteri energetice foarte mari, și chiar în acest moment, în timpul conferinței, să spunem, în Statele Unite se dezvoltă peste 4.000 de megawatts de centre de date, în Europa peste 1.000 de megawatts, iar în zona Asia-Pacific și China în jur de 2.000 de megawatts. Sunt puteri fără precedent. Dacă în urmă cu 3-4 ani puterile astea erau la nivelul a 1000 de megawatts per total, iată unde ajungem într-un timp foarte scurt. Pe de altă parte, trebuie să fim atenți și la contextul politic și strategic și observăm o schimbare de paradigmă. Pe de o parte, Statele Unite vor să domine această cursă a înarmării cu inteligența artificială, și e clar că administrația Trump are un focus pe acest lucru, dar eu cred că este o mare oportunitate pentru Europa și implicit poate fi și pentru România. Faptul că se va încerca crearea, dezvoltarea de campioni regionali, de campioni europeni în inteligența artificială, cu Marea Britanie și Franța, care par să-și asume leadership-ul acestei curse. Și de asemenea avem în ultimii 2-3 ani piețe emergente foarte puternice, precum Italia, Suedia, Norvegia, Polonia, Grecia, mai recent, care anunță investiții foarte mari în centre de date și de tip cloud, dar și de tip inteligență artificială, de sute de megawatts. Chiar am fost recent la Data Center Nation, am fost invitat și ca speaker acolo și ca idee doar în regiunea Milano-Lombardia sunt deja site-uri pregătite de construcție de aproximativ 1500 de megawatts, cu putere disponibilă, cu autorizații, cu tot procesul efectuat, gata de construit. Unde este România pe această hartă? Trebuie să ne punem întrebarea și trebuie să ne preocupe. În primul rând, România, după cum știm, este una din țările mari din Uniunea Europeană, din punct de vedere suprafață și populație. Avem acest statut că București, Ilfov este cea mai dezvoltată regiune din punct de vedere economic din sud-estul Europei. Avem o rețea de infrastructură și de transporturi și de comunicații bine dezvoltată, care permite și investiții în zona puternice, în zona de IT. Avem mai nou cea mai mare rezervă de gaze descoperită în Europa, de peste 100 de miliarde de metri cubi, care va fi exploatată începând de anul viitor de OMV și Romgaz. Și mai nou, de asemenea, avem peste 2000 de megawatts în curs de dezvoltare de gas to power, de
centrale de conversie a gazului în energie electrică. Nu în ultimul rând, după cum puteți vedea și pe acest grafic, într-o zi tipică de primăvară, vară, toamnă, cel puțin, România produce deja peste jumătate din energie verde, din solar și eolian, respectiv în jur de 25-30% nuclear și doar 17% din surse clasice de producție și poluante, să zicem. Dacă ar fi să punctăm în câteva cuvinte imaginea pieței locale de data center, avem așa. Cum vedem și pe această hartă, în România sunt în momentul acesta 59 de data room-uri și data centere de tipul cloud și colocare. Sigur, majoritatea de dimensiuni mici, dar și câteva medii. Ceea ce este un număr relevant în raport cu regiunea. Da? Dacă ne uităm la Polonia cu 83, Rusia cu 90, Finlanda cu 49, Bulgaria 30, Ucraina 37, dar și Ungaria 30. Avem un număr deja relevant de centre de date. Este clar că avem un spread consistent, dar puterile instalate sunt încă mici. În același timp, cea mai puternică regiune este cea București-Ilfov. Este un pol de centre de date dezvoltate aici, în timp ce alte regiuni s-au dezvoltat mai puțin. Rata de neocupare a centrelor de date deschise în România este de doar 5%, care este comparabilă, am spune, cu piețele dezvoltate, FLAP, Frankfurt, Londra, Amsterdam, Paris. Deci este un moment foarte prielnic pentru dezvoltarea de noi data centere. Conform Knight Frank, în București se vor dezvolta alți 30 de MW de data centere și vom avea până la 50 de MW în doar 3 ani din acest moment operațional, funcționali. Poate că numărul nu este foarte mare, 30 de MW în raport cu ce se întâmplă în Europa, dar este o dublare și jumătate a infrastructurii actuale, așadar este o evoluție consistentă. Și, nu în ultimul rând, avem dezvoltări foarte mari de energie verde în România. Sigur, susținute de stat, fonduri europene, dar avem 55 de gigavați anunțați și în curs de dezvoltare pe eolian, pe fotovoltaic, pe nuclear, small nuclear reactors, care vor conferi României un avantaj strategic de stabilitate energetică și de prețuri competitive. Ce trebuie să facă România ca să atragă investiții în acest nou domeniu, această nouă paradigmă a data centerelor, inteligența artificială? În primul rând, ne așteptăm ca guvernul și autoritățile din România să aibă un focus puternic și să creeze politici și o strategie națională de a atrage aceste investiții, așa cum în urmă cu câțiva ani România avea o strategie puternică și are încă de a atrage industrie, producție în România. Acum noua industrie 4.0 este industria AI, este industria IT și avem nevoie de investiții tot mai mari și avem nevoie de consumatori, cum sunt data centrele de inteligență artificială, care consumă aproximativ egal 24/7 puteri foarte mari. Sigur, avem nevoie de predictibilitate politică și fiscală, ceea ce putem să spunem că nu este punctul forte al României și ne-am dorit foarte mult să vedem o îmbunătățire. Focusul pe prețul competitiv al energiei este foarte important și sunt state precum Spania sau Italia în care se acordă subvenții sau prețuri preferențiale pentru consumatorii precum data centerele și, în ultimul rând, autorizarea rapidă și ușoară din punct de vedere racord la energie, construcție propriu-zisă, este un aspect cheie în atragerea investitorilor. Și aș puncta de asemenea și să spargă cineva gheața. Așa cum s-a întâmplat și în Grecia, și mă bucur că l-avem pe domnul Bekrakis aici de la Digital Realty din Grecia. Grecia era o piață în care nu activa niciun hyperscaler, niciun investitor mare din zona de centre de date până acum 7-8 ani. A fost suficient ca un prim jucător, un hyperscaler, să cumpere o companie locală și să dezvolte apoi zeci de megavați, ca să apară apoi și alți mari jucători. Microsoft, Google, care au anunțat dezvoltări mari, de asemenea PPC, care este un colos energetic
a anunțat recent 100-200 de megawatts disponibili pentru AI. Cum arată piața locală de centre de date în România? Avem câțiva actori relevanți, cu puteri relevante instalate. Majoritatea sunt companii de telecomunicații, dar și operatori dedicați de centre de date, cu Vodafone și Orange, GTS, partea Deutsche Telekom, care sunt printre primii investitori, printre pionierii domeniului în centre de date, inițial data-centere create pentru propriile nevoi și pentru comunicații, dar în ultimii ani centre de date dedicate cloud-ului și colocării. Și, de asemenea, avem o piață fragmentată, dar destul de răspândită, a centrelor de date on-premise. Jucători precum Oracle, care, de exemplu, are cel mai mare laborator IT din această regiune, un contract proiectat și construit la cheie de Tema Energy, este aici în București, dar și multe alte companii de tehnologie și de producție, de la Continental sau Mercedes până la NXP Semiconductor sau London Stock Exchange. Toate având data room-uri și data centere sau edge-uri în România. Nu trebuie să trecem cu vederea faptul că în ultimii 10 ani, practic, statul român a fost unul dintre cei mai mari investitori în infrastructură digitală și în centre de date. Am asistat în ultimii 10 ani la un val puternic de investiții ale Guvernului României, ale autorităților publice și locale, ale băncilor care aparțin de stat, ale spitalelor, ale universităților, în propriile infrastructuri digitale și care au presupus implicit și centre de date puternice. De la Universitatea București, care are propriul High Performance Computing Center la Sinaia, până la Banca Națională a României, Ministerul de Interne, Ministerul Apărării Naționale, Poliția Română, Serviciul de Telecomunicații Speciale, foarte multe instituții care și-au dezvoltat de la zero sau și-au modernizat infrastructurile de centre de date și care au creat o piață semnificativă în România. Avem de asemenea în acest moment tot mai multe proiecte pregătite pentru dezvoltare. De la Portland Trust, care a anunțat 3 site-uri de câte 30 de MW IT fiecare, pregătite în București, shovel ready, cum se spune, gata de a se apuca de construit, până la centre de date de chiar până la 200 de MW, pentru care sunt în curs de obținere autorizațiile de conectare electrică, de construcție. Avem multe proiecte în curs de design, high-level design, low-level design, în diverse stadii, lucruri care se întâmpla și în anii trecuți, dar nu la această scală, nu la această dimensiune, nu la aceste puteri. Aș dori să punctez de asemenea că avem multe site-uri verzi sau nepoluante care sunt extrem de prietenoase pentru astfel de investiții. Și probabil știți, majoritatea dintre dumneavoastră, că avem un curs de construcție la Iernut, o centrală gas to power de 430 de MW, care va fi gata anul acesta și în care suntem și noi implicați pe partea de tehnologie. Mintia, de asemenea, un proiect în putere finală de 1700 de MW. La Doicești este planificată construcția acelor reactoare nucleare de mici dimensiuni, cu o putere totală de 460 de MW, dar și site-uri clasice, precum Cernavodă, cu centrala nucleară, sau mai nou parcuri fotovoltaice foarte mari, precum Ogrezeni, care este doar la 40 de minute de București, cu 500 de MW și care va avea și un sistem de stocare în baterii de sute de MW, sau Arad, cu un proiect care va suporta 1 gigawatt de putere electrică. Toate acestea sunt site-uri foarte potrivite pentru dezvoltarea de data centere de mari dimensiuni, datorită proximității de locul de producere efectivă a energiei. Asta va rezulta cu siguranță într-un preț competitiv al energiei electrice, într-un mix energetic verde, prietenos cu mediul, și ne așteptăm ca acestea să trezească
să stârnească interesul investitorilor internaționali. Nu în ultimul rând, vă spun despre tema energiei, ceea ce probabil știți deja. Suntem lider al pieței locale de centre de date. Compania a fost înființată acum 23 de ani. Suntem o echipă de 75 de ingineri, vânzători, project manageri, tehnicieni, specialiști de service. O echipă mică, dar capabilă să dezvolte proiecte foarte mari. O echipă care a dezvoltat de la zero, design and build, centre de date mari precum Cluster Power, cu 200 de MW putere disponibilă la Craiova, dar și numeroase alte proiecte, atât pentru sectorul public, cât și pentru cel privat. Suntem capabili să livrăm constant data centere mobile, modulare, on-premise, cloud, next generation AI, toate tipurile de centre de date și reușim să colaborăm cu clienții noștri și să-i sprijinim prin toate etapele necesare dezvoltării unui centru de date, de la consultanță, proiectare, construcție, instalații, project management, startup, training, service, dispecerat 24/7, toate elementele, facility management și certificare. Toate fazele necesare implementării cu succes a unui proiect de tip data center. Cred că mai era un slide, dar nu se vede? Ba da. În încheiere aș vrea să le mulțumesc foarte mult partenerilor și sponsorilor ediției 2025. Suntem bucuroși că sunt an de an alături de noi și suntem recunoscători că reușim prin aceste eforturi să creștem piața din România, dar și să o facem vizibilă față de investitorii străini care se uită la România și ne dorim foarte mult prin acest eveniment să punem România pe harta dezvoltărilor mari de centre de date în viitorul foarte apropiat. În încheiere, vă doresc o zi foarte reușită, plină de networking. Avem o zi plină de conținut, cu foarte multe paneluri, cu foarte mulți speakeri, locali și internaționali. Am reușit să aducem pe scenă astăzi oameni cu experiență extraordinară în a dezvolta un centru de date, în a atrage o investiție, în a opera un centru de date mare sau în politici specifice managementului centrelor de date. Mulțumesc pentru atenție, să aveți o zi minunată! Mulțumesc foarte mult pentru aceste date. Înainte de a continua, o mică rugăminte. Vă mulțumim celor care ați venit ulterior și vă invităm la mese. Mai sunt scaune libere, poate vă ajută și colegele să nu stați în picioare. Vă trebuie un pic de curaj să mergeți la fiecare masă, pentru că sunt foarte multe scaune. Eu mă uit de aici și am altă perspectivă. Așa că vă invităm să vă ocupați aceste locuri. Nu trebuie să stați în spatele sălii, chiar dacă probabil că se vede foarte bine de acolo. Bun, am văzut cum stau acum lucrurile în România. Putem să spunem că este promițător, ne dorim să atragem acele investiții despre care vorbeam înainte. Haideți să vedem de unde ne putem inspira, pentru că e foarte important să înveți de la cei mai buni. Iar următorul nostru invitat este unul special, a venit direct din Statele Unite să vadă personal oportunitățile pieței data center din România și din Europa și să ne prezinte un AI Factory care se construiește acum acolo. În aplauzele dumneavoastră să-l invităm pe Wes Cummins, fondator, CEO, Applied Digital. Wes, stage is yours. Welcome. Out here, across the open plains of North Dakota, wind turns endlessly over untouched land. It's quiet, but not still. This is where possibility takes shape, where stranded power becomes potential, and where infrastructure is being reimagined at scale from the ground up. Welcome to Applied Digital's Sustainable AI Factory, a 100-megawatt data center purpose-built to support the compute intensity
of modern artificial intelligence. This is high-density infrastructure, delivering over 1 kilowatt per square foot, efficient by design, resilient by architecture. A 4/3 stacked layout enables continuous operations, even in the face of component failures. Closed-loop liquid cooling eliminates water waste, achieving a WUE of 0. And with a PUE of 1.18, every watt counts. This isn't just scalable, it's connected, anchored by 3 diverse fiber routes to keep data flowing without disruption. Purpose-driven, performance-optimized, purpose-built infrastructure, applied for AI. Great, thank you. Thanks for having me, Mihai. Thanks for having me. Appreciate the opening. So, I'm Wes Cummins. I'm founder and CEO of Applied Digital. You saw our intro video. We are a developer, builder, operator of large-scale AI facilities, primarily in the U.S., currently in the U.S., but we are truly building AI factories. We have our company has an investment from NVIDIA. We worked with NVIDIA in 2023 to really develop what you're seeing here on our campus, and it was really built for Blackwell. It was built for the next generation of AI compute. And so I want to start today. Mihai gave some great stats about what's going on in AI, about what's going on in data center, about what's going on in infrastructure. But I want to break it down. We've all seen large reports that talk about the trillions and trillions of dollars and the gigawatts and the many gigawatts that are going to be needed to power the AI infrastructure. And so I just wanted to break that down into what the actual usage is right now. So we're all familiar with ChatGPT, and Chat launched in November of 22. It took 5 days for it to reach 1 million users, fastest in history of any application. Fast forward, December of 24, ChatGPT has 400 million subscribers to the platform. I think a lot of us, including myself, wondered where that would go. Was it just, as a new toy to play with? Was it something that was going to be, have some staying power? Was it really the revolution? Oh, closer, sorry. Was it really going to have the revolutionary impact that we expected it to have? So 400 million users, December of 24, fast forward to today, 800 million users on the platform. Queries on ChatGPT are at 1 billion per day. If you comp that to Google, so in 2.5 years it took to get to 1 billion a day. Google took 11 years to get to 1 billion searches a day. So we're at 2.5 years versus 11. And then if we look at what it takes for ChatGPT from a compute perspective, it is, so Google per query takes 1,000 to 10,000 flops. ChatGPT takes 300 billion to 1 trillion flops per query. So when we look at compute power, this is just kind of backing into, I'll try to keep this close to my mouth. This is just backing into the compute power necessary to run AI. And, I think there's been a lot of focus on AI being enterprise grade. When are the enterprises showing up with AI? I think the focus should really be on consumer. So retail, consumer, that is what is going to drive AI. It's already been driving AI since November of 22, and what will continue to drive AI, I think, for the foreseeable future. And when we look out at the world at large, most of the biggest companies are consumers. So we got Apple, Google, Meta, Alibaba, Tesla. These are all consumer-driven companies that are, that have really been some of the largest companies in the world. I do think enterprise follows, but and when we look at the forecast for OpenAI, for example, OpenAI is forecasting $40 billion in research spending by 2028. What does $40 billion translate into? So $40 billion translates into, let's call it roughly 2.5 million GPUs if we're looking at Hopper class GPUs for spend. Expect the spend curve to come down between 2024 and 2028 as we go out to 2030. So if you're looking at about 2.5 million, maybe more GPUs, you're looking at about 3.5 gigawatts of data center capacity, critical IT load by 2028. So growing through 2030. This is just research. So when we say research, we should think this is just training. So
3.5 gigawatts for training. If we're doing queries at 1 billion queries a day, growing, users growing, then we should think that the inference portion of that is going to be at least what the training portion is, but likely 2 to 3x what training is. So when we look at OpenAI just by itself, just trying to give context around this, OpenAI just by itself is going to need 10 plus gigawatts of critical IT load data center capacity for 2028, 2030. And if that's OpenAI, look, the frontier models, or the frontier model builders, the foundational model builders in the world, at OpenAI, Grok, these are the startups. OpenAI, Grok, Anthropic, Cohere, Mistral, those are just to name a few of the what we call the AI labs, the startups. Then on top of that, you have Google with Gemini. You have Meta. You have Microsoft doing their own. And so you have this group of at least 10 companies. And so even if OpenAI is 50% of the market, which I find hard to think that it's going to be 50% of the market, if OpenAI is 50% of the market, you're still looking at 20 gigawatts. I know we've seen forecasts of 50, but let's be, I think for everyone in this room, just to be realistic, 20 gigawatts between here and 2028 or even here in 2030 is a massive amount of data center capacity to build. How do we find the power? How do we find the supply chain? How do we find all of these things to solve this type of an issue? So even on, if you look at the low end, it's a huge obligation for many of the companies and many of the people in this room to meet. But when I look at that and I think of the acceleration of what we're seeing from AI, even when we go back to the web, I was mentioning Google, and then you go to Web 2.0 and you have things like Netflix and TikTok and Instagram and Meta and all of their platforms ramp up. That was a really fast adoption curve. And like I said, if you see the search queries on Google took 11 years to get to 1 billion. ChatGPT, which is just one of the platforms, took 2.5 years to get there. We see the adoption curve at a really accelerated pace. So what does that mean for us? That means that this industry, much more so than, this is a little bit akin to building out fiber in the late 90s, early 2000s, right? There was a massive fiber build that was connecting everything so that the internet and the promise of the internet could actually work. Well, this revolution is actually going to be built on the data center, these types of campuses, the buildings, the GPU deployments. And so there has to be an acceleration of this build, and not only an acceleration of this build, but there has to be an acceleration of innovation from companies like ours and other companies in the audiences and the suppliers here, because there's some really significant challenges to overcome when building these style of facilities. And so let's start with the micro challenges. Okay, so inside the micro challenges, when we look at this building, so traditional data center looking maybe 5 to 7 kilowatts per rack of compute inside a data center. This facility will be 135 kW per rack. The other challenge when we're trying to build an AI factory that looks like this, there's specific limitations inside of the networking. So again, you look back at data center, the previous version of data center, you had outside of the data center latency, fiber latency was the most important part of data center, because all the apps that we're dealing with, the things that people are mostly looking at on their phone right now is it's video driven, it's some kind of connectivity driven, and so latency from the data center to the end user was the most important thing. Now we're driving latency inside the data center. So not only do we need super high power density from the racks, we need everything very close together. So with InfiniBand, which is the NVIDIA architecture that interconnects the GPUs, and the really key piece of InfiniBand is it's the critical portion to supercomputer building blocks. So what we're able to do with GPUs, with the InfiniBand networking, with the software, is do just a modular build of supercomputers. And so the limitation on InfiniBand, it's really 30 meters in my mind, but you can go to 50 meters. The problem is optics. You got to go to from multi-mode to single mode, significantly more expensive. But if you can build everything within 30 meters of the network core, you can put every GPU inside of a facility like this on the same network. It becomes the same supercomputer, and that's the design for this facility, which is a 3-story campus, run network core through the middle,
All the GPUs go around network core, and so we can interconnect in 100 megawatts of critical IT load every single GPU onto the same network core and create a large supercomputer that is really the model for training. So when this is running, our customer will start to land equipment later this summer at this facility. It'll turn on in October. My expectation, it'll be the largest supercomputer in the world. Now, when we start to deal with those kind of issues from a micro perspective, we need to, high density. What do we have to deal with? Delivering power at that type of density. And then the obvious thing that comes with power at that type of density is cooling. So this facility is, it goes up to 90% liquid cool. But this will be the largest scale deployment in the world of liquid cooling when this goes online later this year. I think 2025 is going to be a big year for liquid cool, and I'm sure there's going to be a few hiccups with it, but we're trying to think beyond this already because the power densities are only going higher. And so how do we cool? How do we deliver power? How do we cool? So we're solving that. And then what else we're trying to solve inside of these facilities is how do we drive PUEs lower? So as the video mentioned, a 1.18 PUE, which I think is a phenomenal PUE. We're helped in a big way by the climate in North Dakota to hit that kind of PUE. But we're trying to drive hyper efficiency inside of our facilities. So this is a closed loop, waterless liquid cool system so that we have while our data center, we can't stop it from consuming a large amount of power. If we drive PUE lower, it'll consume a lower amount of power for the total amount of critical IT load, focusing much more of the power on the actual compute load. And then the other big consumer, the resource consumed by data centers is typically water. So this is a waterless closed loop system, which I think is gonna have to be a significant amount of the builds, just from not just economic, but from an environmental perspective, we need to drive to this way. And what it does is it also lowers costs significantly. So that's at a micro level. Now let's kind of scope out to a macro perspective on this. So to build data centers like this, to build the amount that I was talking about earlier, when you're just trying to feed, if we're just trying to feed the one beast of OpenAI, but it's going to be significantly more than that, we're dealing with huge amounts of power. Where do we find this power? And then we're going to deal with supply chain. This is a data center supply chain that was, putting online 500 megawatts, a gigawatt a year. In the U.S. prior to this starting, in 2022, the entire data center market was 23 gigawatts, built from the late 90s up until 2022, and now we're trying to add 30 gigawatts on top of that in a much more shortened time frame. So we're dealing with supply chain. So let's start with power. What we've been able to do as a company, but there was a window to do this, and that window is closing, is in North America specifically, there's what we call stranded power, which is power that is generated and not able to be used. Two ways that's created in North America. An energy-intensive industry closes and leaves a place. So think of a steel mill or aluminum smelter closes. There's a couple of locations in the US that are like this. And the other way it's created in North America is renewable energy. And it's similar in Europe, right? There's renewable energy credits. There's government incentives to deploy renewables. And in the US, we typically co-locate with wind. The people who build large wind farms in the US, they're incentivized by renewable energy credits, so you kind of tend to go to the place where the land costs the least and the wind blows the most, and that way you can get the most bang for your buck on renewable energy credits. That happens to be for our facility in North Dakota. North Dakota in the US is a state that is the 6th largest wind producer, but is the 49th largest in population, so a very small population state, but a large amount of wind. You can put up a wind farm in 18 to 36 months, but to build the infrastructure to transmit that electricity out of that area to an end user can take 10, 15 years, so it's a big mismatch. So where we're located here, there's 2 gigawatts of wind power that feed into the substation for our facility. And when the wind blows, there's not enough transmission capacity to get it out. So the uniqueness of the AI workload is we're actually able to take that workload to the point of generation
put the data center at the point of generation, use a lot of electricity that would otherwise go unused. And so we were able to, we have a pipeline of a little over 2 gigawatts in the US, and almost all of it is this. So we found, I think, as much as we can, the easiest time to do this, I make the joke that it was easier to do this 3 years ago than it is today, right? So the best way to get a lot of power contracted was to do it 3 years ago. And so these are the types of locations that we're building. That's a short-term solution for this. You know, there's kind of a next step, which is you go to stranded nat gas. That's in a lot more parts of the world. That's in the US, but in a lot of other parts of the world. You build electricity generation in places of stranded nat gas. And then, you know, in my opinion, the long-term solution here is nuclear power, and that's the lowest carbon footprint to zero carbon footprint base load. Because while the wind power is great, it drives, you know, it's green energy. It drives a lot of electricity. It's obviously intermittent, so we're limited by base load at this site specifically. But we are able to use a significant amount of electricity that would go unused. So we've been able to grab 4 different campuses in the U.S. We have supply chain, so then we move on to supply chain. So there's solving the energy issue, but then moving to supply chain, which is the next biggest issue. You're dealing with primarily electrical components, but also cooling components and backup power. For large utility transformers, you may be 2.5, 3 years for large step-down transformers. Smaller step-down transformers, anywhere from 1 to 2 years. High voltage switchgear, backup gen is a significant bottleneck. Chillers are a big bottleneck. So solving supply chain, we're seeing our suppliers ramp up. We've partnered, specifically with companies, purchased 100% of capacity from certain factories for the next few years to solve this issue. But overall, the point of everything, we've made a lot of progress doing this, but the industry as a whole, from an infrastructure perspective, needs to start to innovate and move at the speed that the AI companies are moving at, right? And this adoption curve is the fastest that we've seen in our lifetime. I don't think it's slowing down anytime soon. I know there's been hiccups this year. There's been DeepSeek. There's been, a lot of kind of the AI trade, at least from a public markets perspective, was very slow for the last, or very negative for the last 3 to 4 months. But we're not seeing that slow with consumer usage. We're not seeing that slow with business adoption. And then as we move on from ChatGPT and those types of large language models, we start looking to the future. And I've been talking, for the last 9 months to 12 months, that I think that the next big use case for training and inference will be humanoids, and we're starting to see that, with some big announcements from Tesla. There's Aptronic. There's a few other humanoid robotics companies where the actual robotics portion is developed. It's ready to go. We're now training the brain using generative AI, where we'll go from robots that can move but don't know exactly what they're doing to humanoids that get deployed in factories. I think it's shorter than most of us in this room would think, but we'll eventually have these things likely in our own home, and that'll be the part that scares people the most about AI. But most of these will go into warehouse, into factory. But that's the next big use case. We have to keep up with that use case on top of what is clearly going to be a growing trajectory for just the large language models in general. But back to the point of all of us in this room are focused on what is going to drive this industry, which is the infrastructure. This truly is an infrastructure-driven technology. So we went from, late 90s, early 2000s, everything was very hardware-driven. It was fiber-driven, somewhat in compute, but a lot in networking and fiber. And then we went away from that for almost 15 years, where everything was all about software development. And it was, Web 2.0, it was streaming platforms, it was every SaaS company that got the largest valuation. We're once again back to infrastructure-driven technology, which is what AI is driven by, and it's really only limited by the amount of GPUs that can be deployed, the amount of compute that can be deployed.
over the next 2, 3, 4, 5 years. I'm sure a lot of you follow this. You know, when GPT-4 was released, was that a month and a half ago? You could follow Sam Altman on Twitter, and they were limiting users because they didn't have enough GPU capacity. They had to flip training capacity over to inference capacity. Sam warned that some of their new releases would be slower to market because they had to take capacity off of training to service current users because the use was just overwhelming, especially as you go to image gen, right? I think the big upgrade there, I mean, the model upgrade was great for anyone that uses GPT, but the image gen portion of that became extraordinarily popular, and the inferencing requirements for image gen and video gen versus just queries for answers is significantly higher. So you actually see real-world examples of the infrastructure limiting the innovation inside of this industry, and it's going to continue for the foreseeable future. And it's going to create obviously a massive market opportunity for us collectively in this room to solve any suppliers, any other data center builders, any developers, and this, again, I think people get caught up in very small, micro trends. You're going to see in industries that have this kind of change in this small amount of time. You're going to see everyone's waiting for the bubble to pop, right? And maybe valuations get ahead of themselves for public companies. Maybe hype gets overdone. Maybe Stargate isn't going to spend $500 billion in the between now and 2030, or maybe they won't be able to find the power to do that. So you do have that, but the underlying trend remains extraordinarily strong in the industry and in the adoption of this technology. And you're not going to be able to put the genie back in the bottle. And I was reading a recent report that I found interesting, which the top use for large language models in 2025 versus 24. So 2024, top use for ChatGPT or other large language models was idea generation. And that made a lot of sense to me. 2025, the top use so far this year is counseling and therapy. And so the usage change and what is happening as the adoption happens with these applications, I think is for anyone to tell what will happen in the future. But I found that really interesting and something that I wouldn't have had on my bingo card in 24 as being the top usage application for large language models in 2025. So to wrap this up and bring it full circle, the campus that we're building is just a start. I tell our team inside the company, this is a big accomplishment for us, but turning this on later this year will just be us crossing the starting line. And I feel like that's really the industry as a whole. It'll be a big accomplishment, but it's just the starting line for this industry. We're in, somewhere in the first inning. If you want to do baseball, let me do soccer, football. It's, maybe somewhere, 10 minutes into the first half. But the challenges that we're going to face as an industry and what we're going to have to meet from an efficiency perspective, from a capacity perspective, from an innovation perspective is unlike anything that we've seen in the past 30 years. And I think there's a lot of opportunity for companies that are innovative, that are willing to think outside the box and are willing to be, a little bit further out on the risk curve. This is when new companies emerge and companies get large, is when big industry changes happen, like we're seeing happen right now. And I don't know if we'll see any kind of change like this again in our lifetime, but we're right in the middle of it now, or right at the beginning of it now, and so it's exciting for us to see. And with that, I'll wrap up. I don't know if we do any questions or we just leave it there. Yeah, thank you very much. Thank you so much. You can have questions if you'd like, if somebody wants to ask you something. Any questions from the audience? Well, if you have any questions, you would be free in the networking we'll be here session. all day, yeah. Thank you so much. Thank you. Thank you so much.
Mergem mai departe cu un panel de discuții și rog pe colegii mei să mă ajute cu scaunele pentru invitați. Vom discuta despre The Data Center Market in South and Eastern Europe between challenges and opportunities. Invitații sunt Florin Popa, Orange Business, Alexandros Bekrakis, Digital Reality Hellas, Ion Paraschiva, Romanian Police, Radu Brașoveanu, PPC Energy, iar panelul va fi moderat de Teddy Păun, jurnalist Biz Magazine, în aplauzele dumneavoastră. Mulțumim foarte mult, Ligian. Aplauzele voastre o să vă rog frumos să-i primim pe invitații din acest panel încă o dată. Simt că nu prea v-ați încălzit și de regulă este o industrie, bun venit, este o industrie în care oamenii sunt foarte serioși, rămân orientați către cifre, către datele, welcome, către datele pe care vor să le pună în pagină și mai departe, proiectele pe care vor să le dezvolte și discută mult prea puțin despre ele. Așa că astăzi este o ocazie specială pentru fiecare dintre voi de a pătrunde adânc în poveste. And I'm gonna apologize because I'll switch between English and Romanian, mostly in Romanian. So if you need the headphones, please use them. Now is the right moment to do that. Vorbim despre piața centrelor de date din sud-estul Europei, despre provocări, despre oportunități și o să vă rog frumos să setăm așa cumva un cadru general și să ne uităm la principalii factori astăzi din piață care exercită cea mai mare presiune asupra extinderii capacității centrelor de date. Ne uităm la energie, vedem că trage după noi AI-ul această dezvoltare sau pur și simplu este vorba despre digitalizarea accelerată care, iată, pune această presiune. Oricare dintre voi dorește să înceapă, vă rog, luați microfoanele din față și folosiți-le cu încredere. Bună dimineața! Mulțumesc pentru invitație partenerilor noștri de la tema Energy. Florin Popa e numele meu, reprezint azi Orange Business. Și aș vrea să încep prin a felicita tema Energy pentru consecvență. Cred că a 7-a ediție, dacă nu mă înșel. Știu că nu e ușor, din experiența noastră proprie, să organizez un astfel de eveniment și mai ales să-i asigur continuitate și de aceea cred că merită toate felicitările noastre. Acum, referindu-ne la piața locală și provocările ei, ce pot să vă spun este că, din perspectiva noastră de furnizor, a zice, important, probabil că deținem în acest moment cele mai mari suprafețe și cea mai mare putere instalată ca și cel mai mare număr de centre de date în România. 7 dintre ele sunt oferite în comercial către clienții noștri. Vedem o efervescență crescută, cel puțin de 12-18 luni pe piață, și vedem o creștere accelerată a nevoilor atât de colocare, cât și de soluții de tip IaaS-PaaS. Vedem use case-uri de edge computing. Din ce în ce mai mult utilizatorii au nevoie să fie, clienții au nevoie să fie aproape de utilizatorii lor și atunci nevoia aceasta de compute se mută cât mai aproape de ei. Și vă pot spune, ca să aveți și o referință, că al doilea semestru al anului trecut a fost cel mai bun din punct de vedere comercial pentru noi în toată istoria noastră de furnizori de soluții de data center în România și în special ultimul trimestru al anului. Cred că nu mă înșel dacă spun că avem numai puțin de 6 proiecte semnificative semnate și implementate în ultimul trimestru al anului trecut. E adevărat, provocarea legată de scalabilitate, de extinderea capacității, mai ales când vine vorba de putere instalată și de nevoia care crește tot mai mult de a oferi mai multă putere la nivel de rack pentru clienții noștri, e una reală, dar căreia îi facem față deocamdată destul de bine. O altă nevoie din piață, odată cu creșterea nivelului de reglementare vis-a-vis de consumul de energie, e legată de energia din surse regenerabile. Majoritatea clienților noștri, fiind companii mari și foarte mari, au politici și ținte de atins în privința
nivelului de carbonizare sau reducerea nivelului de carbonizare în următorii ani. Și atunci asta a fost și devine o cerere destul de specifică și de prezentă în ultima vreme de a furniza energie verde și am reușit să facem asta prin semnarea în august 2023, dacă nu mă înșel, a unui virtual PPA pe termen lung, iar anul acesta putem spune că în toate centrele noastre de date, 100% din energia furnizată este de tip regenerabil. În privința pieței în general, după cum vedem, marii hyperscaler nu sunt în România, vedem că s-au concentrat în Europa Centrală și de Est, în Polonia, în Grecia, pe alte piețe, e și bine, e și rău, aș spune, oferă jucătorilor locali oportunitatea de a crește, pe de altă parte nu oferă accesul clienților locali la infrastructura lor și cred că principala provocare pe care o vedem atunci când aceștia accesează cloud-ul public e legată de viteze și de latență. Deși în teorie pe hârtie acestea sunt asigurate, sunt furnizate de majoritatea lor, nu se întâmplă și în practică și de aceea vedem o migrare, ca să spun așa, sau vedem clienți care au migrat complet în cloud, că încep să revină către soluții de tip hibrid și să folosească și local. Da, domnule Popa, n-aș vrea să epuizăm chiar toate subiectele, știți, de la prima întrebare. Aș vrea să revenim la partea de presiuni și avem două perspective, cred că destul de diferite, cea dinspre Poliția Română și cea dinspre PPC. Cum se vede în acest moment? Vă rog, care dintre voi dorește să preia cuvântul? Bună ziua! Ion Paraschiva este numele meu, reprezint Poliția Română. În primul rând aș vrea să mulțumesc Tema Energii pentru invitație și mai ales pentru ajutorul acordat Poliției Române în dezvoltarea data centerelor proprii ale Poliției Române. E destul de greu să găsești în momentul de față o echipă atât de profesionistă care să te ajute să dezvolți data centere la un nivel profesional în România, mai ales având în vedere limitările pe care le reprezintă legislația din România privind achizițiile publice. Acest urmare, încă o dată vă mulțumesc celor de la Tema Energii. Din punct de vedere al data centerelor și al infrastructurii, trebuie să înțelegem puțin perspectiva Poliției Române. Poliția Română este una dintre instituțiile cele mai complexe din România, din punctul meu de vedere, are atribuții în toate ramurile din societatea din România. Plecând de la trafic de droguri, trafic de persoane, protecția martorilor, ordine și siguranță publică. Drept urmare, toate aceste linii de muncă care le are Poliția Română reprezintă o aplicație, o bază de date, un sistem informatic în spate. E o presiune extrem de mare pe colegii mei ca să aibă servicii de calitate. Serviciile de siguranță publică sunt extrem de importante pentru cetățean. Câteodată nu le vedem, nu vedem importanța acestora. Poate vedem pe colegii de la rutier care mai ne sancționează în trafic. Dar atunci când cu adevărat avem probleme, avem nevoie de servicii profesionale. Iar serviciile profesionale, în momentul de față, în lumea în care trăim, se pot oferi numai cu ajutorul tehnologiei. Orice polițist, fără ajutorul tehnologiei, e un simplu cetățean în momentul de față. Drept urmare, sistemul informatic sectorial al Poliției Române e într-o continuă dezvoltare. Presiunea pusă, exercitată pe Poliția Română de către societate pentru a migra fluxurile de date în format digital, pentru a oferi cât mai multe servicii digitale, atât cetățenilor cât și colegilor din operativ, este una din ce în ce mai mare. Drept urmare, creșterea nevoii de calcul și a data centerelor e exponențială cu creșterea tehnologiei, odată cu apariția AI-ului. În perioada trecută am dezvoltat mai multe proiecte, între care și un nou data center de tip container, care ne-a ajutat să trecem peste partea de birocrație, care e extrem de complexă în construirea unui data center, și revenim aici la partea de legislație cu achizițiile publice. Bugetele publice se fac pe un an de zile. Autorizațiile câteodată durează foarte mult să le luăm. Iar o extindere clasică cu data centre construite
s-ar putea să ne încurce foarte mult și să îngreuneze deja procesul extrem de greu de a ne digitaliza. Drept urmare, cu ajutorul colegilor de la tema, am creat un nou data center de tip container care e prevăzut pentru nevoile noastre. Mare a fost surpriza pentru noi să ne dăm seama că în momentul când am finalizat acest proiect, ne-am dat seama că trebuie să ne apucăm de următoarele proiecte, pentru că nevoia colegilor din operativ pentru sisteme informatice a crescut exponențial, mai ales cu partea de AI. Cred într-o creștere extrem de mare în perioada următoare și cred că poliția română trebuie să adapteze la noile condiții. Mulțumesc, domnule Brașoveanu. Cred că perspectiva PPC e foarte complexă, pentru că acoperiți cumva mai multe sfere. Da, cred că diferențiatorul nostru este că privim lucrurile integrat. Noi suntem, sau eram o companie de energie, nu ne mai poziționăm deloc ca și o companie de energie și acum vorbesc de întreg grupul PPC, numai de PPC România, și ne poziționăm ca un PowerTech. Abordarea noastră integrată se referă la faptul că vrem să punem la oaltă expertiza noastră de foarte mulți ani în generarea de energie, stocare de energie, transport de energie și faptul că vrem și suntem deja și vrem să fim și mai mult ca înainte un PowerTech company, în sensul că ne orientăm către AI, ne construim propriile data center-uri. În Grecia a început deja construcția unui data center în zona Macedonia de Vest a Greciei, un data center care are o capacitate în primă fază de 300 de MW și care se poate extinde în faza a doua la 1000 de MW. Dorința noastră este clară, producem energie lângă site, exact cum vorbea și colegul nostru din US, știm să producem energie, fie că e fotovoltaică, fie că e hidro, fie că e stocare, fie că este gas to power. Vrem să furnizăm această energie pe care o producem către data centerele noastre pentru a putea procesa și volumul imens de date și orientarea noastră clară către artificial intelligence. Mulțumesc. Înțeleg că AI-ul ar pune cea mai mare presiune în acest moment, sumarizând ideile pe care le-ați lăsând la o parte, să zicem, business-ul clasic de B2B, B2C, care, bineînțeles, că consumă energie, așa. Puteți vorbi în continuare. Așa cum au zis și antevorbitorii mei, AI-ul mănâncă și va mânca foarte multă energie. Nu mai vorbim acum de data center în care de CPU, de storage, de memorie și așa mai departe. Singurul lucru despre care vorbim în partea de data center este megawatt, gigawatt și așa mai departe. Sorry for switching to English. You all mentioned Greece, and it's a wonder what you've achieved in Greece. So we'll focus on that later. But Mr. Begrakis, please tell us, from where do you feel the largest pressure, from AI or from digitalization? Thank you for the question. I'm Alexandros Begrakis, as you mentioned. This is Realty's managing director for Greece. Thanks for having me. Thanks to Tema Energy. Hi, great event so far. I am impressed. Look, I will try to give more of a regional approach as much as I can. I'm not an expert in Romania, obviously, but I do see the big steps that the local market is doing, and the availability of resources and energy and people is obvious before coming here, but now it's even more so. And that's an important first step. So congratulations to the market and to all of you that are part of this. Now, on the things that I would like to say is that, you know, data center industry is about technology in a connected world. Unfortunately or fortunately, nothing happens in isolation. And while there is a level of competitiveness between markets, at the end, we need to keep our eyes on something that is very important. Who are the customers and who are their customers? And, you know, I have been in many, many forums, many discussions, many conferences, and I see a trend that we speak a lot from the building side, and I am a builder, so, you know, I feel comfortable about it. But at the end, the real question is how we can attract the customers.
and what their customers need, because this is what we should use, and every market should use, in order to attract the customers. Going to some of the points that were mentioned, of course it's important to remember that data centers and connectivity go hand in hand. So there is no real data center development for most loads. I understand that AI training might be a different case, but for most customer-specific loads, connectivity is an integral part of an AI development. Also, we are at a strong inflection point because of AI, HPC, and quantum as it is coming, which means that it's even less easy, that it usually is, to predict the future and how the demand will evolve and how each and every one of us in their business should adjust and prepare for this. These are not answered questions. These are things that we all need to try to understand and see how they will impact each and every market that we operate in. Talking about connectivity, and I will close with this, and maybe there will be more questions down the road. I think all Balkans have to play a very, very important part of Europe's connectivity. And this is what I believe when we started, Lambda Helix, before we were acquired by this Realty in 2020, was operating from 2003 in the Greek market. And we were trying to persuade everybody that, there should be a different way, that all the loads end up in what is called the FLAP or FLAP-D, if you include Dublin markets. And we didn't change that. It was to our benefit to try to change that, but we didn't change it alone. But at the end, one of the major obstacles that we were seeing was that, you may see Greece, for example, geographically being between three continents, but, connectivity-wise, we weren't there because most of the lines were stopping. Actually, not even Greece, most of them, in Sofia and here. So it was very important that there is connectivity from the Mediterranean Sea going up to Europe to complement the rest of the connectivity that was already happening through France, Marseille predominantly, but also Barcelona, Italy, etc. And we were trying to persuade the industry, and thankfully this Realty, understood that plan. It was part of their decision to acquire us, that Crete should become a hub to attract subsea cables, where then we can lead through Greece, Italy, even Turkey, and then, of course, Sofia, Romania, to the rest of Europe, for two reasons. Better latency for some of the markets, a lot of the markets, and certainly redundancy, diversity, resilience for the rest of Europe. And this is where all the markets, and that includes this market, can play a very significant role. You mentioned Crete, and maybe it's worth mentioning that there you have an innovative project, and maybe you can tell us more and how you position Greece with this project on the global scale. Thank you. Just to emphasize on what I said, there have been tens of cables, and every submarine cable is from, typically hundreds of millions of investments. So very big investments, usually by consortia. And most of them were not landing in Crete. They were just passing on the south, going to the rest of Europe. Okay. Now, what was missing, in our opinion, and we have the experience in Marseille, because we operate Marseille for data centers there, and we're building two more as we speak. So we know the industry a lot and what the requirements are. So we created, and we actually inaugurated last month, and I was very happy to organize what I believe a very successful event with a lot of attendance. So we inaugurated a prefabricated data center there, with also the help of Schneider, and my friend George, I think, is somewhere here, Rezanos. So we can be very ready, and very early ready, and we are, to attract these cables
So they can switch traffic between them and then switch traffic toward our region for the two reasons that I explained. And I think this is very important. So it is a strategic, I mean, it's not a huge data center and it doesn't have to be. We can grow it as much as we need, by the way, so it's not a problem. But we start with what the market needs and we will adjust accordingly. And of course, this complements the investment that we have done in Athens, which is very, very important and very big. We have 3 data centers in operation and this year we'll be opening up our 4th. And this creates, the environment is not alone, alone enough, but it creates the environment to help Greece and the region to be more successful towards a goal of, let's say, becoming a regional hub. Thank you very much for answering on this. Sorry for switching back to Romanian. Aș vrea să profit că este domnul Brașoveanu lângă mine și să ne uităm un pic la acest proces de digitalizare și implicit adoptarea inteligenței artificiale și ca la un factor care pune presiune pe consum. Creșterea consumului bănuiesc că se observă și în România, dar mai ales la nivel global. Putem să vorbim despre cum arată această evoluție a consumului? Consumul crește, dacă ne uităm la toate statisticile naționale și chiar și în zona de Europa și peste toată lumea se vede foarte clar care este consumul, nu este niciun secret. Întrebarea este cât de repede va crește consumul și cum îl putem noi suporta, având în vedere partea de distribuție și de transport. Țineți mâna un pic mai sus ca să nu acoperim antena și de asta, cred. Gata? Gata. Întrebarea este cât de repede va crește acest consum și cât de repede vom reuși să îl satisfacem, atât în PPC cât și la nivelul întregii societăți. Doar ca să vă dau un răspuns puțin complementar la întrebarea dumneavoastră, în PPC în 2024 aveam o putere instalată verde, mă refer de putere verde de 700 de MW. În 2025 vom avea 1300 de MW, iar planul pentru 2026 este de 2000 de MW. Acum, cât de repede vom reuși noi să construim aceste data centere, cât de repede vom reuși, într-adevăr, la nivelul societăților și poate comerciale și la nivelul societății să consumăm această putere de calcul. Toată lumea vorbește despre AI. Sunt multe lucruri care s-au făcut, dar nu chiar așa de multe pe cât brandul de AI este popularizat. Dacă mergem la companiile foarte mari, vedem că s-au făcut pași mari în zona asta, dar nu ceva extraordinar de mare. Revenind la întrebarea ta, digitalizarea înseamnă să vedem cum facem ca rețelele de distribuție să suporte acest nou trafic. Vorbim de data center, care înseamnă un consum foarte mare, vorbim de crearea de energie pentru a consuma, vorbim de prosumator, vorbim de consumul care există, toate acestea aduc o presiune extrem de mare pe tot ce înseamnă rețeaua de distribuție. De aceea, acum, întreaga societate și firmele de energie se orientează de, exact cum am spus, de a crea energie aproape de data center pentru a degreva rețeaua și a nu transporta aceste lucruri. Ne uităm la comunitățile de prosumatori, cum facem să consumăm energia în anumite comunități, tocmai pentru a nu încărca rețeaua de distribuție și toate aceste lucruri înseamnă digitalizare. Înseamnă să am rețeaua de distribuție, să am rețeaua de IT, ca să zic așa, să pot măsura toate informațiile de la smart meter-uri, de la invertoare și așa mai departe, la tot felul de senzori, să reușesc să îi stochez, analizez și pe baza acestora să iau cele mai bune decizii, atât pentru companii cât și pentru cetățean. Aș vrea să trecem un pic și la domnul Popa. Din perspectiva Orange, cum arată piața centrelor de date din România și cum priviți spre viitor? Pentru că deja am început discuția asta de aici. Nu văd în momentul ăsta, pentru că aș vrea să continui un pic ideea anunțată de antevorbitorul meu legată de AI și de provocările aduse local de acesta. Nu văd, cel puțin în următorii ani, ca AI-ul să fie principala noastră provocare, pentru că atâta vreme cât mari jucători nu o să localizeze în România capacităților lor de computing pentru a furniza soluțiile de AI,
Noi rămânem mai degrabă în zona aceasta de use case-uri clasice, nevoie de B2B de obicei, cel mai adesea, soluții de compute pentru aplicații, soluții de backup, soluții de disaster recovery și așa mai departe. Ce crește local în acest moment nevoia este nevoia aceasta de conformare, pentru că și din perspectiva regulilor la care diverse industrii sunt supuse, acestea trebuie, mai ales când vorbim de suveranitatea datelor, trebuie să controleze mult mai bine modul în care datele sunt stocate, procesate, accesate și așa mai departe. Și atunci aceste localizări ale consumului de infrastructură cresc nevoia de centre de date locale și vedem asta în particular pentru câteva industrii, serviciile financiare au această nevoie, în particular zona de utilități, energie la fel, datorită potențialelor riscuri, să spunem, de siguranță. Sectorul public, de asemenea, își crește nevoia și vedem proiecte semnificative în derulare în zona aceasta în România. Statul a investit și există cu finanțări din fonduri europene. Vedeți în derulare proiecte foarte mari de cloud guvernamental. Când or să fie gata, probabil că putem vorbi de, cu adevărat, soluții de cloud locale. Deci nu consider că AI-ul neapărat este principala noastră provocare în acest moment. În același timp, vedem o nevoie crescută de latențe scăzute și având, noi spuneam, deținem 7 centre de date, ele sunt localizate în 4 orașe, avem 2 în București, 2 în Brașov, 2 în Cluj și 1 la Timișoara. Avem clienți care au venit către noi pentru că au nevoie de latențe scăzute între main și backup și atunci, fiind 2 centre de date în același oraș, putem asigura această nevoie de latență scăzută. De asemenea, faptul că avem jucători în România și faptul că operatorii din România operatorii de telco, pot să ofere această convergență a infrastructurii de rețea, infrastructura de compute, comunicații securizate, personal calificat și certificat, oferă pieței locale o abundență de soluții și considerăm că România este o piață foarte matură în acest moment când vorbim de soluții de centre de date, fie că vorbim de colocare, așa cum spuneam, sau de soluții de tip IaaS-PaaS. Cred că o evoluție semnificativă și o vedem deja pe piețe mai mature din vestul Europei este ca vendorii de diverse tipuri de soluții, fie că vorbim de zona de securitate cibernetică, fie că vorbim de automatizări și așa mai departe, vin tot mai mult către jucătorii telco pentru găzduirea lor și pentru a da accesul utilizatorului final la consum de resurse foarte apropiată de acesta. Și vedem, inclusiv noi, la nivelul grupului, avem o soluție, se numește Evolution Platform, unde găzduim deja un număr de 10-12 mari jucători, vendori globali. Dacă nu mă înșel, în momentul ăsta vorbim de vreo 70 de hub-uri mari, în general, centre de interconectare mari, în care aceștia sunt găzduiți și oferă accesul utilizatorilor la soluțiile lor. Sper să vedem curând așa ceva și în România. De fapt, sunt convins că așa ceva se va întâmpla, mai degrabă decât soluții de tip AI găzduite local. Cu siguranță suntem în sala potrivită în care să lansați aceste idei și dorințe să le aruncăm în spațiul public. Noi, Paraschiva, apropo de spațiul public, când toată lumea se uită la poliție, iar poliția nu doarme niciodată. Practic e o activitate 24/7. Cât de importantă este redundanța și disponibilitatea unui centru de date? Cred că e cumva implicit răspunsul. Dar cum o percepe poliția română? Exact cum spuneați, poliția 24/7 prezentă tot timpul. Noi glumim, poliția nu doarme niciodată, întotdeauna e acolo. Revin la ce am spus mai devreme. Un polițist în momentul de față, fără acces la sistemul informatic, la bazele de date, la aplicațiile care poliția română le oferă sau instituțiile terțe, e decât un simplu cetățean.
infractorii se mișcă cu o rapiditate foarte mare, ei nu respectă niciun fel de reguli și folosesc toate tehnologiile care le au la dispoziție. Nu sunt constrânși de reglementări, de legislație și atunci este extrem de important ca noi, din zona de suport IT, să le oferim colegilor din operativ acces la date în permanență, 24/7. Sunt foarte multe întâmplări, sunt perioade care toată lumea le consideră foarte calme, că nu se întâmplă nimica, dar, din păcate, viața ne demonstrează că atunci când e mai multă liniște, apare un incident major. Putem să luăm exemplu trist cu cazul din Caracal. Redundanța datelor și accesul la aceste date extrem de important pentru polițiști și, din punctul meu de vedere, și pentru societate. Nu ai vrea ca un polițist să vină la o intervenție atunci când este chemat și, efectiv, să nu aibă acces la niciodată și să nu știe cum să abordeze acea problematică. Fie că e vorba de o agresiune fizică, fie că e vorba de o simplă amendă de circulație rutieră. Cu ajutorul tehnologiei, munca poliției a devenit mult mai specifică și mult mai axată pe cetățean. Am putea să dau exemplu proiectele care le-am implementat, de exemplu proiectul de LPR, care ne permite să identificăm anumite mașini în trafic care sunt sub o anumită interdicție, ceea ce ajută foarte mult pe colegii noștri din operativ. Revenind la partea de acces la date, este important ca să avem acces la aceste date. Problema majoră este că Poliția Română este o instituție de siguranță națională, iar datele care le gestionează sunt extrem de sensibile. Gândiți-vă că sunt datele dumneavoastră, de la amenzi de circulație rutieră până, nu știu, la cazierul judiciar, registrul persoanelor cu probleme cu drogurile și așa mai departe. De urmare, aceste date sunt extrem de importante și conform legii, ele trebuie să fie gestionate de către Poliția Română în data centerele proprii. Pe de altă parte, avem ajutorul instituțiilor partenere, cum ar fi Ministerul de Interne, în Direcția Generală de Comunicații, Tehnologie a Informațiilor sau cu ajutorul colegilor de la STS, care au la rândul lor data centere sau se lucrează la cloud-ul privat al guvernului, unde putem să folosim partea de backup sau secondary site ca să ne ajute la accesibilitatea datelor către colegii noștri din operativ. Revin, cred că e extrem de important să înțelegem cât de complexă este munca poliției, cât de importantă este și de aici derivă și importanța zonei de IT. Iar ca orice zonă de IT are la bază partea de infrastructură, partea de hardware, care ajungem la zona de data centere. Dacă inițial s-au plecat cu camere tehnice la nivelul poliției, acum ne-am extins la data centere, la mai multe locații, împreună cu partenerii, cum ar fi Orange, folosim partea de comunicații, care e extrem de importantă. Degeaba ai date dacă acestea nu sunt accesibile. În ultima perioadă am dezvoltat extrem de mult zona de dispozitive mobile, zona de telefoane inteligente și tablete către colegii din operativ, colegii cu autospeciale, ca ei să poată să aibă acces la sistemele informatice ale Poliției Române în timp real. Iar acest lucru continuăm să-l dezvoltăm. Avem în jur de 45.000 de polițiști operativi care trebuie să aibă 24/7 acces la aceste date și este o presiune extrem de mare pe zona de IT să le putem oferi acest acces. Cred că, exact cum am spus, e de la sine înțeles importanța accesului la sistemul informatic al Poliției Române. Mulțumesc totuși că ați punctat-o și ați subliniat de ce aceste procese sunt importante și probabil pentru orice companie care lucrează cu date critice și mi-aș permite să extrapolez, să zic, pentru orice companie, sunt două aspecte importante și de luat în calcul în momentul în care își fac strategia și își aleg partenerii. You mentioned expanding and you mentioned how we are looking at the near future. So I would like to ask you, what are the main challenges in expanding digital realities data center platform across Southeastern Europe? I will start my answer by repeating
just to give some continuity on what was said earlier, it's about the customers. And we talk about the data center, sometimes implying that it's one thing. There are many different types of data centers, which lead to different kind of demands and requirements and specifications, different requirements for geographical positioning or energy consumption, etc. This reality in the region is more focused on what we would call carrier-neutral, multi-tenant data centers. So we are an open platform where we typically have all or most of the telecom providers applicable or available in the market, and we primarily focus on the enterprise and SMB sectors. Now, having said that, it is true that in most countries, and that also includes Greece, that we also have hyperscalers, certainly for the network nodes, but in Greece, for example, we have 2 out of 3 also for either fully or partially their compute nodes. But this is only part of the focus. The main focus is how to create an ecosystem that will attract, will create value to the market and one to the other. And this is a very important value proposition. Unfortunately or fortunately, if you take out hyperscalers, our markets, and this is the same for all the countries in the area, are pretty small, which does not justify the huge numbers that the current trend or hype or everything else has led us to talk about. We need to realize that when you hear numbers above 5, 10 megawatts, it's either hyperscalers, so you depend on them, or it's AI, so you depend on finding the right loads for them. And I do believe that this time is coming, maybe not necessarily, and I agree with my colleague from Orange, next year, because typically our region is wave 2 or 3 for these developments. But we do see national loads as the factory we're building in Greece. I mean, Greece is building, it's not Israel thing. The public sector is doing it on its own. There will be specific projects, but not huge ones. Will be the first approach to these new markets, more from a pilot perspective, or to gain some knowledge as we expand our knowledge on this on these areas. So, we are a listed company. We never pre-announce things. We are not allowed to. All I can say is that on your original question, that this reality is always expanding in multiple areas. We have doubled our investment plan, almost doubled from 2.5, 2.6 billion per year to 4.6, I think was the last announcement. We continue to expand in our core markets, as we also do in Greece, but certainly even in the flap we are building in Paris, in Marseille, in Frankfurt. In London, we acquired additional properties. We have a joint venture in Israel. We are building in Barcelona. This is Barcelona and Rome, which is part of our Mediterranean strategy that I explained, that we want to give access to the cables towards Europe on multiple locations for latency and resilience reasons. We are building extensively in Africa, which is also relevant for us, because a lot of the cables come from Africa to meet Europe. So, and we always scout for new markets. So I cannot say more on that, but we always look how and where we can expand that makes sense for our business, and by that I mean for our customers. You see a same pattern on different markets facing the challenges when you are expanding? If you are going to Africa or another country, do you see the same type of challenges? The challenges, I mean, every market might have some different challenges. For example, in Greece, we also have a lot of power, but we don't have a good distribution network in some areas. In other areas, we have. So, depending on where you look at, you might have different problems. I suppose here it looks like it's a little better, but I suppose it's not,
perfect everywhere. So at the end of the day, there are common challenges and there are market-specific challenges. The common challenges are to build cost efficiently, to build in a connected way, to have soon the basic number of customers that would make an ecosystem work, and by that I also include the service providers, telecom operators. And so at the end it goes up to the market maturity and capacity to absorb an investment of, and when we are talking about investments, we are not the only ones that do it like that, but with the utmost physical security, with the utmost health and safety during construction and during operation, with a very, very strong focus on sustainability, green energy. We procure, of course, in all Europe, only green energy, nothing else. For example, and striving to have the best efficiencies in PUEs, so you can be efficient to the nature, but also to your customers. It's a very important thing to do. It's a very important set of things to continue building. I would like to just take a small note because there was mention about data sovereignty. And this is an important thing. And in these times of, let's say, geopolitical unrest that we are seeing again, is going to become even more important. Having said that, though, because our markets are small, do not justify alone huge investments. It needs directed investments. Also, we are part of EU, which means that we also have, to respect other countries' rights in our data. It's not a problem. It's not we are a connected society, and this is a good thing, by the way. I do see this being a part of a motivation for builds, but it's not going to be for anything related to the trend or the huge numbers we are seeing. Well, thank you. I would like to keep the discussion very applied, and sorry for switching back to Romania. Domnule Paraschiva, știu că de aproximativ 2-3 ani ați ales un data center containerizat, corect? Da, așa este. De ce? Și cum vă ajută acesta? Care sunt avantajele pe care le-ați identificat? Ca să se înțeleagă mai bine decizia care am luat-o pentru un data center containerizat, trebuie să înțelegem modul în care sunt alocate bugetele la instituțiile de stat. Sunt două posibilități de a obține fonduri pentru a dezvolta un sistem informatic. E partea standard de la bugetul de stat, iar partea a doua este din fonduri nerambursabile. Având în vedere că ambele opțiuni sunt cu o perioadă determinată de timp, ne trebuie să implementăm cât mai repede un data center. Iar cea mai bună soluție la momentul respectiv a fost acest data center containerizat, ca să putem să scăpăm de tot ce înseamnă partea de lucrări civile și autorizații. Pe de altă parte, din punct de vedere tehnic, am optat către această soluție și datorită faptului că este un data center modular, ceea ce ne permite să fim pregătiți pentru ce urmează, sau așa ne gândeam noi atunci. Numai că realitatea ne-a prezentat că colegii din operativ consumă o cantitate extrem de mare de date și dacă noi preconizam că acel data center o să fie util o perioadă mai lungă de timp, după ce am terminat instalarea și punerea în producție a lui, ne-am dat seama că trebuie să ne apucăm de alte proiecte ca să dezvoltăm acest data center. Pe de altă parte, partea de data center containerizate ne ajută foarte mult și pentru relocarea acestora, fără a impune costuri suplimentare. Și cred că pentru instituțiile publice cu data centere mici, ideea de data center containerizat e una extrem de bună, mai ales când e vorba de puterea de consum și când spațiul unde e instalat acest data center e extrem de prețios, cum este la noi în centrul Bucureștiului. Mă bucur că ați menționat consumul, pentru că mă uit la domnul Popa, care vă dădea dreptate și această extindere și această presiune constantă ridică și una dintre marile probleme legate de data center,
consumul de energie electrică. Cum privește Orange și cum se adaptează în această direcție? Pentru noi, nu neapărat data centere sunt cel mai mare consumator. Ele sunt parte dintr-un ecosistem larg care includ rețeaua noastră și centrele mari de interconectare. Și atunci am făcut câteva lucruri să garantăm atât pentru nevoi proprii cât și pentru clienții noștri pe termen lung accesul la energie. În primul rând, menționam în debutul discuției noastre faptul că am semnat acest virtual PPA pe o perioadă lungă de timp care asigură atât acces la energie din surse regenerabile, dar și la un preț care nu fluctuează foarte mult. După cum am văzut în anii anteriori, au fost momente în care prețul energiei a făcut ca, dacă vreți, pentru jucători ca noi de infrastructură cu consum mare, să avem, dacă vreți, o degradare semnificativă a marginilor din business, pentru că nu poți să transferi un preț crescut pentru una din cele mai importante, să spun, pentru unul din cei mai importanți factori de producție imediat către clienții tăi. Și atunci garantarea prețului pe termen lung e important. Pe de altă parte, lucrăm îndeaproape cu furnizorii noștri de energie pentru a ne asigura că avem un plan bine pus la punct de scalare a puterii instalate. Nu este simplu, dar până acum a funcționat. În plus, am apelat și noi la soluții de tip panouri solare, spre exemplu acolo unde are sens, și pentru 3 centre mari, 2 data centere și un centru mare de interconectare, am instalat un număr semnificativ de panouri care asigură o mare parte a nevoii, precum și în zona site-urilor răspândite în țară, unde nevoia e una imediată, dar și critică, pentru că avem baterii pentru majoritatea site-urilor, dar pentru cele care sunt în zone din astea greu accesibile, e foarte greu să ai al doilea furnizor sau să ai o capacitate foarte mare de stocare. Și atunci, în momentul în care se întâmplă un incident, vreme rea, ați văzut, pică nu numai energia, pică și accesul la rețelele mobile, și asta se întâmplă în mare măsură datorită acestei, dacă vreți, coexistențe, pentru că noi fără energie nu putem funcționa, dânsi la rândul lor ne sună, avem o problemă pentru că nu au oamenii care se duc în teren acces la rețea, și atunci e o situație destul de greu de gestionat. Avem soluții redundante de tipul satelit. Vorbea mai devreme colegul meu de panel de nevoile acestea din zona autorităților care furnizează servicii critice către populație. Ministerul de Interne e unul din cei mai mari consumatori pe care avem în zona asta de soluții de conectivitate, atât mobile cât și fixe, care are nevoi foarte, foarte mari, nu doar în zona de a-și accesa datele, pentru că datele sunt în data center-ul dumnealor, dar dacă nu pot ajunge la ele, practic degeaba investesc foarte mulți bani, energie și fac soluțiile cele mai sofisticate dacă nu pot să ajungă la ele. Aș vrea pentru că mai avem foarte puțin timp, să vedem și care ar fi inițiativele, domnul Brașoveanu, ale PPC în această direcție, a energiei regenerabile și sustenabile. După cum am spus și mai devreme, avem niște planuri foarte ambițioase de a investi în partea de energie verde. Am spus mai devreme, targetul pentru 2026 este peste 2000 de megawatts. Ne uităm să creștem prin crearea de câmpuri proprii, prin achiziții. Nu vreau să fac aici reclamă, dar să știe că anul trecut a fost o achiziție destul de mare prin care PPC a achiziționat partea de regenerabile a unui fost mare competitor, ca să zic așa. Creștem ambițios, la fel ca și în PPC Grecia și în PPC România avem niște planuri foarte ambițioase de a crește pe partea de energie verde.
În același timp ne uităm foarte atent și la partea de sustenabilitate și când vorbesc de sustenabilitate nu vorbesc doar de mediul înconjurător, vorbim de tot felul de comunități care sunt mai mult sau mai puțin dezavantajate și încercăm să surprindem întreg spectrul acesta social în toată dezvoltarea noastră și să punem accent și pe partea socială, nu pe partea economică. Because we are reaching the end of this panel, I will kindly ask you, every one of you, to answer in 1 minute to this final question. Looking ahead, how do you envision the region's data center landscape evolving? 1 minute, please, a short answer. Yeah, this is a difficult task, but I will try to be very brief. I think the data center business will grow. There will be growth like this, not like this, as many would believe us saying, and there will be bumps along the road. So there might be some slowdowns, there might be some faster developments, but at the end there will be growth. And we need to be optimistic about it, not because we have to, because one thing is certain in these uncertain times. Everything that is happening is creating data, and people need more information to remain competitive, which means that data centers and connectivity and applications and our ecosystem and our partners and everybody more or less in this room will stay relevant, useful for a long time in front of us. Thank you for being optimistic. Please, vă rog. Doar ca încheiere aș vrea doar să punctez faptul că trebuie să rămânem încrezători cel puțin în industria asta și faptul că România beneficiază de niște aturi unice trebuie să ne dea această încredere. Avem infrastructuri atât de rețea cât și de compute foarte bine puse la punct, foarte mature și la zi, ca să zic așa, din punct de vedere tehnologic, și avem expertiză. Experții din România sunt în acest moment la, consider eu, cel mai bun nivel de pregătire și pot face față oricăror provocări. De aceea, la Orange considerăm că lucrurile merg în direcția bună din acest punct de vedere. Trebuie să ne asigurăm doar că avem o piață sustenabilă, că se simplifică inclusiv procesul ăsta de achiziții publice la care făcea referire și dânsul înaintea mea și că piața poate să crească. Ca să citez un slogan celebru, The future is bright, nu? Da, exact. Mulțumesc. Domnule Brașoveanu, rog. Foarte scurt. Uitându-ne la contextul geopolitic atât spre est cât și spre vest, eu cred că în Europa, în general, și în Europa de Est în special, și mai special în România, va fi o creștere și o localizare. Țineți mâna un pic mai sus, nu pe antenă. Va fi o localizare a acestor data center-uri. Știm că Europa trebuie să recupereze un deficit pe care îl are în sensul tehnologic, ca să zic așa, și lucrul ăsta eu cred că va pune foarte multă presiune pe creșterea capacității de procesare din data center. Mulțumesc, domnul Paraschiva, vă rog. La final, aș dori să fac o invitație, având în vedere că poliția română e parte din societate, polițiștii sunt cetățeni, și noi astăzi sunteți cetățeni, atât companiilor, cât și persoanelor fizice, într-un ajutor pentru poliția română, pentru siguranța noastră ca și societate. Orice idee e binevenită, cu toate că câteodată lăsăm impresia că nu facem nimic. În spate un mare efort, depunem eforturi să optimizăm toate fluxurile și chiar avem nevoie de ajutorul dumneavoastră ca la rândul nostru să putem oferi ajutor. Mulțumim! Mulțumim mult de tot, să ne vedem sănătoși și la anul concluzii la fel de optimiste. Aplauze pentru invitații noștri din acest panel. Mulțumim foarte mult pentru insight-urile pe care ni le-ați oferit astăzi. Ligia, scena îți aparține. Mulțumim foarte mult. Thank you. Ligia, te rog. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și invitațiilor tăi. În continuare, mergem mai departe cu un scurt interviu. Avem un alt invitat special. Vom discuta despre trenduri viitoare în sectorul centrelor de date. Iar invitatul meu este Mark Acton, owner și principal consultant la Acton Consulting. Mark, welcome. Where would you like to sit? Here? It's fine.
so much for being here today. How was it until now? Did you enjoy your day? Yeah, fantastic, and thanks Team Energy firstly for inviting me to speak, and what a fantastic venue. I mean, wow, I feel like I'm in a nightclub. Wonderful. We're so glad to have you. So Thank you. please, could we start with a short intro about yourself? 25 years of experience in a very short intro, please. Very short. Yes, I think I started in the data center sector sort of mid to late 90s. I went through the dot-com boom. I managed data centers in East and West Coast US, Hong Kong, Tokyo, as well as Europe. Biggest single building I managed was about 64 megawatts. I worked for Intel as a consultant, Dell as a consultant, Uptime as a consultant, and now I do it for myself. Beyond that, I've been involved in the European Code of Conduct as the editor and a co-author since 2013, and I've also been involved in development of the European standards, the EN 5600, and even some of the more international standards as well. So I've hopefully got a rounded view on the sector. That's a lot of experience, a lot of knowledge. We'd like to be inspired of that. So let's start our interview. What are the current main trends in the center data market, and how is the AI reshaping everything? Is the AI reshaping everything? I mean, AI has certainly got the attention. Wes did a great presentation talking about AI factories, the learning element of AI, the sheer power that's required to do this, the sheer cost involved in doing this as well. If Sam Altman's talking about the limitations on his platform, what he can do with it, clearly the need and the development and the pace of progress is phenomenal. So I think in some terms AI is wonderful, and what it's trying to do is amazing. But I think it's done two things. In a more practical way, it's brought data centers to the attention of the public. And it's brought data centers to the attention of regulators and government even more. We are consuming a huge amount of power. The numbers vary, but it's at least 1.5% to 2% of global energy production. So, we're under the microscope. So we have to be seen to be responsible. So I think AI has done a big job in highlighting how important data centers are, and really kind of made us focus a little bit on our responsibilities towards data centers. But I think it's worth remembering that AI is not everything in data centers. We're still very dependent on all the traditional cloud platforms, all the traditional platforms that we are going to continue to use. AI is not taking over, it's augmenting what we already do. So for people to think that they're only chasing AI as a solution is probably not right. We have to consider the more traditional platforms and continue to sustain those platforms as well, which are much lower power density. They're not as problematic as some of those sort of 100 kilowatt plus cabinets that we're talking about with AI learning particularly. So it's changing, but not everything yet, if we can say. It's certainly changing, and I think there are certainly technological challenges associated with very, very dense AI learning. Wes said it earlier, GPUs need to be close to each other. The InfiniBand connections are a limiting factor, so they need to be very close, which is why we have very, very high density cabinets. Not everything's going that way, but we're learning, and the cooling technology and the power delivering technology and the way we're designing AI-specific data centers is absolutely changing. If you look at the GB200 reference designs from NVIDIA, they are very, very different to a traditional data center. Go and have a look. Okay, but what about the competition? Because you have a lot of competition, big players like European Union, USA, China. Can we talk about an AI Cold War between these big parties? Because they are competing for hegemony, and this is also a factor of growth, but also harming the industry? I wouldn't say it's a Cold War, but it's certainly an arms race. No question of that. It was interesting. Jensen Huang from NVIDIA did a podcast also last week, and one of the questions he was asked is, how far behind are the Chinese? And he said they're not. So, yes, we're clearly in an arms race. And he said, my job and NVIDIA's job and others' job is to stay ahead and to keep pushing momentum, to keep the pace of change going. So, yeah, we're certainly in an arms race, yes. And I think, the geopolitical instability that we're facing at the moment is, I think, making everybody look a little bit more at their own region. Europe, I think, will, to some degree, be more collaborative because of the
geopolitical situation. I think there's going to be probably more focus on, let's say sovereign AI, sovereign cloud, certainly data sovereignty across Europe, maybe more so than there has been in the past. So I think there's a shift in technology and where that technology is based and how people are applying those technologies locally. So the European Union is kind of a strong competitor, developing a strong competitor or not yet? I wouldn't say we're a strong competitor yet. I suspect we may get a lot stronger. Okay. But it does require investment, and the numbers associated with that investment are eye-watering. I mean, they are huge. We've got the Americans talking about Stargate with 500 billion. We've got the UK Prime Minister talking about 14 billion. We're an order of magnitude off where we need to be. But I think Europe, if it's cohesive, if it works together as a collective, I think we can start to challenge some of the historical norms. Yes. We're looking forward to increase these numbers. Absolutely. Let's talk about the most promising developments in the sector. It's difficult to say what the most promising developments are. I think it's increasing recognition of the impact that we have on society. Yes, AI is having a massive impact, and I think that, if you look at Roy O'Mara's law, the predictions that we make short term are probably overinflated. He said that our understanding or our belief about the impact of technology short term is overinflated and long term is underestimated. And I think that's certainly true. I think the short term impacts that we're having are probably being a little bit overestimated. Alexandros said earlier in the last panel, it's going to be a rocky road, it's going to be ups and downs and bumps. And I certainly think that's true. But I think the long term impact is going to be huge. But in terms of, I think, the environmental impact that we're having, in terms of the understanding about the use of renewables, I think we are actually, in many respects, driving many sectors. Because of our power dependency, we are, I think, somewhat at the forefront of renewable technology. Renewables have a problem. It's called intermittency. The sun doesn't shine all day, the wind doesn't blow all day necessarily. So we, I think, are at the forefront of some elements of technology in trying to make those renewables more sustainable and more useful for our particular industry. But I think we also do have a lot of conversations about the grid. A lot of our utilities, our grids were designed, probably the middle of last century, and they're not really fit for purpose. And I think data centers have a role to play in grid stabilization, in frequency regulation, using best storage, using generators, etc., maybe avoiding the kind of things that happened in Spain and Portugal last week or so. So I think data centers have a role to play more in a societal way and a community way than they probably do now. And I think we're only just starting with that road. You mentioned the environment is a really strong point, and we know that data centers consume a lot of energy. That also generated a negative public perception about the sector, which is kind of true, let's say. But do you think this is widespread and helps the industry do better? Yes, I think it's very widespread, and I think it's very prevalent, and I think a lot of it's based on misconception. I'm going to say something fairly controversial here, but my view is that data centers don't consume power. Wow. The IT load in data centers consumes power, and the data center, the building, merely puts an overhead on top of that, and that's called PUE. So yes, we're reducing PUE, but are we necessarily reducing the IT load that sits inside? How efficient is the IT load? So I think we need to increasingly focus on the efficiency of the IT load and stop blaming the building. We had a great demonstration in Ireland about 2 or 3 years ago. We had the Extinction Rebellion people outside the data center perimeter. So it's a show like this with a fence around the outside. The Extinction Rebellion people were all there complaining about data centers. You're destroying Ireland, you're using all the power, you're killing the planet. And every single one of them had a phone up, and they were either live streaming or taking photos. I mean, they just didn't get it, did they? They're using data centers in the process of doing that. So I think you're right, we have a lot of negative media attention, but I think a lot of it's based on misunderstanding. I don't think we as a sector really explain to either the public or to government, actually, how important we are as a sector and the dependence that we all have in our daily lives on data centers.
what's really creating data center demand? Well, we are. Our choice of public services or our choice of digital services is driving data center demand. So we all have a responsibility, but I don't think the general public is aware of that. So I think we all have that responsibility to make the public far more aware of the impact of their digital consumption choices. And I think we also have to recognize that it's the IT load in data centers that drive demand. And it's the IT load that we need to be focusing on. As a sector, we're doing a very, very good job of reducing that overhead, reducing PUE. But we need to focus on what's actually inside the data center, not the data center itself. And I'm curious, how does this work in the European Union, where we have a lot of policies about sustainability, but we also want investors in the data centers because this is the future. I know you were involved in a lot of European policies, the EU Data Center Code of Conduct. So how do we make investments and have sustainability here? It's a very fine line, and I think the Commission have a difficult job here. They're aware that we exist, obviously. They're starting to both legislate and regulate. We've got things like the CSRD coming in, we've got EED coming in. It's all a little bit confused at the moment. The guidance they're giving us is less than 100% clear. But nevertheless, there is a roadmap that they're on. Speaking to one of the policy officers at the European Commission, she actually said it took us 15 years to regulate the glass-blowing industry. And you're going, what on earth are you talking about? Why the glass-blowing industry? What's that got to do with data centers? And she then went on to say, well, glass-blowing is a high-energy intensive industry. We're not quite sure how much power they're using. We're not quite sure where they're using it. And we're not quite sure who's doing it. But it took us 15 years. So the Commission, I think, are at the beginning of a journey. They've introduced some regulations. They've obviously required a level of reporting, which will change over time. They are currently collecting data. It's a little bit ragged at the moment. They're causing a lot of, I think, uncertainty about what they're actually requiring us to do. But there's no question that they are going to drive further and further down this path. As they gain more data, they will get more intrusive. I'm sure of that. But at the same time, they recognize that they cannot damage the data center sector. They recognize that, for a strong digital economy, we've got to have strong digital infrastructure, which clearly involves data centers. So they are recognizing that. So they're trying not to break the industry. They're trying not to be punitive or hold us back. But they are certainly looking to, over time, understand us better and possibly increasingly regulate. Hopefully, though, they do already understand that it's not just data centers, it's IT, and they're starting to require IT reporting as well as data center reporting. So they do get it, and they are trying not to do any damage, but inevitably, governments don't always get it 100% right. So I think we have to keep informing them and educating them. So can we say that European dereglementation would help a lot? I don't think the regulation will necessarily help. I just hope it doesn't hinder. Okay. And I think, again, that's all about engaging as a sector with both national and regional governments and making sure that they're on the right track. There are some directions they're going which are probably not great. The labeling scheme they're talking about is probably not a great idea. But there's other areas where actually the reporting makes sense, and is keeping us responsible. So it's a double-edged sword, I'm afraid. Okay, what about our region, the southeastern region of Europe? What do you think about the opportunities here? Yeah, I think, obviously the panel previously was talking about Greece seemed to be taking something of a lead on this at the moment. Romania is certainly of great interest. I mean, Mihai earlier was talking about the local presence of data centers, the use of data centers by local companies, supporting enterprise and government interests. The one thing I would say is I certainly think that Greece's profile is being raised. There have been two big conferences in Greece in the last month or so. I think the region will follow that model. As Alexandros also said, it's very much about connectivity. It's not just power. There's two components in the recipe. It's connectivity and power. Once you've got that, then you can start doing things.
I do think, though, it's very, very important for government policy to represent the sector appropriately. It really is. You know, I think to do well, you've got to have national government behind. They have to make it easy for people to come into the sector. They've got to make it easy. The permitting process has to be easy. The applications for power, the applications for connectivity. And ultimately, the government has to support it. And I think without that support, it may falter. So I think any sane government on the planet is looking to improve the digital economy again, and again, that is based on infrastructure. They've got to make it easy. Certainly those countries that have made it easier, if you look at Ireland, going back 40 years, created the Celtic Tiger, but now the government policy's dropped off, they haven't invested in the grid sufficiently, and now people are struggling to build data centers in Ireland. So government policy hasn't really supported the sector. If you look at the UK recently, we had a declaration in the UK about data centers being part of critical national infrastructure, which means that planning processes are easier, permit application is easier. So the one thing I'd recommend for Romania and any country in the area is make sure the government is behind a sensible digital policy and encourage digital investment. That would be the big wish. And I think if that happens, then Romania is going to grow and grow. That would be an advantage if the government focused in that direction. So Romania has been taking some steps, 59 data centers already here, but kind of small. Where should we look up to? To Greece, maybe, for inspiration? Yeah, I certainly think Greece. I think also, if you look across the whole sort of southern European, northern Mediterranean region, into Eastern Mediterranean and Eastern Europe, look at those areas that have done well. A lot of it's down to communications, even Greece. You look at Crete being something of a hotspot at the moment. Crete's a small island, but if you look at the connectivity into Crete, it's massive, and that's the reason Alexandros and Digital Realty have just bought, just building a new site there. If you look at places like Marseille, why is Marseille hot? Well, it's got cables coming down into North Africa. You look at Portugal and Lisbon, why is that hot? Well, it's because it's got the Equiano cable coming up the west coast of Africa. So look to the communications, look to the power associated with the communications, because they are going to be the data center hotspots. So if you look to those regions, look to see what they've done and why they've been successful, then you'll be part of that success. And it's definitely true, I think it was mentioned on the previous panel, that the flaps, or the flap D regions, Frankfurt, London, Amsterdam, Paris, and arguably Dublin as well, they have grown to the point where they are struggling now to get more power. They're all either through regulation or through just lack of power availability. So we are absolutely, as a sector, looking at the tier 2 and the tier 3 markets, those markets that have probably been underexplored up to now. And I think, again, Romania has to be on that list of tier 2, tier 3 markets. Make yourselves attractive to the data center community in Europe and further afield. And, people will come along. If you've got the right recipe, you've got the right mix, people will take advantage of it. Romania has an interesting partnership with NewScale for the small modular reactors. Can we say this is an advantage? Oh, sure, yeah. I think there's no doubt that SMR technology is going to end up supporting the sector, and not just SMRs, but nuclear generally. We've got a problem with renewables, again, intermittency. We've got a problem with grids. As mentioned by Wes earlier on, we have this thing called stranded capacity, which is either created by renewable or other forms of energy production. But it's capacity that's not on the grid. It's not able to be consumed. I know there's 2 gigawatts of stranded capacity in South Africa at the moment, for instance. So, we have the capacity, but the grids aren't really able to deliver in many cases. It's going to take 10, 15, maybe even 20 years to upgrade the grids, to upgrade the delivery networks, whereas we could theoretically have SMRs working within 10 years. So will they play a part? Absolutely. It's not just here in Romania. There's multiple companies, Rolls-Royce in the UK, you've got Deep Atomic in Switzerland and South Africa again. They're all pushing in this direction. So there's a real momentum with, I think, nuclear energy and SMRs in particular.
The technology, I don't think, is the problem, though. I think it's all about regulation, it's all about security. Obviously, people are a bit hesitant about nuclear power for all sorts of obvious reasons. Will it become something that we use in the sector? Yes. The scale of a small modular reactor, which is something, it depends who you talk to, but something in the order of 30 to 300 megawatts, depending on which end of the scale you are, is almost perfectly suited to data center operations. The smaller ones can actually be brought in containers and, lifted onto site and taken away again to be refueled. So great technology, but the security around that, how we actually maintain that security, the regulation, the legislation around that, I think is open to question. I think different countries will almost inevitably approach it in different ways. How we maintain that security, I think, is the big key. So very short, if you would be to recommend Romania for investors in data centers, what would be the main two advantages? Availability of power has, we have to start with power. It's got to be power, and yes, you've got a lot of renewable power here, which is fantastic. Renewable, again, we need to understand how we overcome the intermittency associated with renewable, best battery storage, that sort of thing is a possibility. So absolutely power. Connectivity, that's the other ingredient in the recipe. And then the third one is government support, it's policy support. If you've got a choice of regions you can go to and choices of power supply, you've got to have that third ingredient. That's the confidence, the support of the government, the support of the regulators to be able to make sure that people don't have a difficult journey in installing their data centers. Would I recommend Romania? Absolutely, on what I've seen so far, 100%, yes. And we're very glad. But you've got to have you still got to have the recipe for the ingredients for the recipe as well. Okay, So. we really need to work about the policy of the government. Okay, thank you so much. This was my questions. Maybe somebody from the audience have questions? Any questions? Any investors out there? No. Maybe in the break. Thank you so much. Or maybe Thank over you a so beer, much. even better. It was great Thanks, having everybody. you. Thank you. În continuare, o foarte scurtă pauză de cafea. Aveți 20 de minute. Deja cafelele sunt servite în foaier. Vă aștept pe scenă. Revenim cu mai multe dezbateri peste 20 de minute. Bine, ne-am regăsit. Ne bucurăm foarte mult să vă vedem aici și profit de această ocazie ca să văd sala cum se umple. Este absolut fantastic să fie atât de multă lume care este dornică să capete mai multe informații, să facă schimb de informații, să fie acest networking de calitate și ne-am bucurat foarte mult ca în timpul sesiunii să veniți la locurile voastre sau, de ce nu, mingle, găsiți un alt loc, bucurați-vă unii de ceilalți și să reveniți alături de noi în sală pentru că urmează o sesiune, promit, Ligia, și le promitem celor de aici, foarte intensă. Deși titlul s-ar putea să vă sperie, pentru că discutăm despre asigurarea conformității în piața de data center, o să încercăm să facem totul cât mai inteligibil și cât mai tradus, inclusiv pentru cei care nu se confruntă cu date, cu reglementări și cu zona aceasta care pare foarte scorțoasă și foarte dificilă. Și bineînțeles, vă invităm să fiți alături de noi și să puneți întrebări. Nu s-a întâmplat până acum, dar poate acum, după o mică pauză pe care am avut-o, veți fi un pic mai interactiv și alături de noi. Haideți să invităm pe cei care participă. Unul e unul tu sau Perfect, putem să facem așa. Vanessa Mofat, în aplauzele voastre, Data Center Alliance. Și invităm pe scenă. Vanessa, please. Apoi, Yolanda Saviuc, European Commission. Welcome. Welcome. Nicola Hayes, Platform Markets Group. Welcome. It's the best time to choose your seat. Welcome. Okay. And again, I'm welcome to Mark Anton. Welcome again on the stage. So Teddy, good luck. Thank you very much. Hello again, Mark. So everybody has one mic,
I'll kindly ask you not to cover the antenna because we'll have problems and it will be harder for the audience to hear us. It's a very tough panel. So in my imagination, we are discussing about the stuff that keeps creativity in chains, let's say. Looking at the landscape, you are creative, you are innovative, but after that, you have many layers of regulations that you need to respect, that you need to follow. So in order to set the framework for today's discussion, in your opinion, what is the biggest compliance challenge of the year regarding data center? Who wants to start? Yeah, sure. I think one of the things I see quite a lot is actually gathering the data is really difficult. I used to work for one of the operators, and the monthly reports used to take 3 weeks to actually complete. So once you'd finished with the 1 month's report, you'd had to start again with the next month's report. So I think tooling is probably one of the things we need to look at. Following on from that one, it's resourcing. These are all of a sudden really in-depth, intense resource requirements with people with a very different skill set of what has been traditionally needed across these. And there is a real gap in terms of, even for the larger operators, being able to find people that actually have the skill set to be able to manage the increasing raft of reporting. Please. It's open. I think I'm very curious myself, what are the main challenges for the industry coming from the European Commission? So I'm listening. I think for me, can you hear me? Yeah. For me, I think it's clarity. We have data center regulation. I'll change the mic. Number 1, number 2 doesn't want to work. Thank you. Does that work? Yeah, that's better. So I think for me, it's clarity. We have data center specific regulations, requirements, reporting requirements that have been discussed, but there's a lack of clarity on exactly what we need to report and how we need to report it. And I think that's making life very difficult for people. I think that really is probably, for me, the biggest challenge. And by the way, can I just say, what a privilege it is to be on a panel with 3 women and to be the only man on a data center panel. What a great change, and let's have more of these. You deserve the mic now. You earned your place. Looking at the European Commission, how do you help the operators to understand the regulations that they need to respect? So first of all, I am here from the Joint Research Center of the European Commission. So this is a scientific arm of the Commission, not necessarily the policy DGs. I'm sorry to disappoint on that. That being said, we at the JRC, we do develop guidelines, and we are involved together with, let's say, also with Mark on the European Code of Conduct for data centers. But for each piece of regulation or legislation or reporting requirement, we do publish guidelines on the taxonomy, on activity 8.1, on how to deal with the Code of Conduct. So what I can say to your questions, how the European Union is helping, just follow us, follow our guidelines online. There are documents online that can be found, and we hope that they are very detailed. We are doing our best. Thank you. Please. Yeah, I just wanted to add to that, actually. There are stakeholder groups as well, aren't there, that people can join, and so you can actually find out and be part of the conversation and put your views across as well. There are also calls for information that go out, I think. So I think there's quite a lot of opportunity to get involved. You just got to look out for it. Okay, looking at the regulations, now we have the European standard for a few months, let's say years, and for the design, construction, and operation of data centers. How this new standard influence now the accreditation and audit process? Are you talking about EN 5600? Yes. Do you want me to take that? Yeah, EN 5600. Yeah. So
Yeah, I think EN 5600, it's a great advent. I mean, it's a genuine European standard. It's recognized by both the European Commission. It's referenced in regulation, both in EED and I think CSRD as well. But it's growing. It's a relatively new standard. It challenges, I think, dare I say, the US dominance in standards, be it TIA or Uptime or ASHRAE. So I think the ability to have a certain degree of independence and have our own data center specific standard is a great step forward. Adoption is relatively slow, but there are certification bodies like TÜV and like Bureau Veritas who can certify against those standards. And I think increasingly it'll be adopted throughout Europe and possibly beyond as well. You feel the need to add something? No. Oh, sorry. I think I think it was a blog that you wrote for Tech UK where it says crisis and opportunity. And I think, I mean, the initial reactions across the markets were total and utter crisis. You know, how on earth are we going to manage this? I have a few issues with how all of this is going to be financed. And I don't think that has necessarily been looked into in the scope of the legislation from the perspective of actually managing to implement this. I have a little bit of I mean, there's all sorts of mechanisms there within the financing structures, within green financing and renewable financing, but I would have liked to have seen something within the regulation that actually set up something that looked at the financing of these initiatives. In the first part of the day, we discussed a lot about power consumption. And now we know that we have the delegated regulations that is affecting reporting obligations for data center operators with energy demand. Do you feel any constraint or pressure from the things that you need now to report and to look at? Sorry, it's very difficult to hear from over here. How do you perceive this new delegated regulation? I'm referring to the one from last year. Yeah, so it's kind of derived from the Energy Efficiency Directive. So that is a European, EU Commission directive, and then member states have to actually implement that in their own countries. That's happened, I think, in 2 countries. I'm not sure if there's any more, but definitely Germany and Amsterdam. And I think it doesn't have any fines really associated with it, so there's no real imperative to actually follow it. It started in, I think it was May 2024, they had to report first, but I think it's been very partially adopted. So I think, yeah, it's taken a while to get going, but I think it will be a good thing, and it has inspired quite a lot of conversation between regulators, policymakers, and data center companies, so I think that is a good thing. Thank you. Please? Yeah, I think the Commission are, you know, they're trying to be gentle. They're not being punitive at the moment. I mentioned this in the last session. They want to introduce good practice. Understandably, as you say, we consume a lot of power. But equally, they don't want to break the sector because they realize that if they make data centers difficult to operate or difficult to build, then they're going to actually have a negative impact on digital economies. So, you know, as Vanessa said, they're being gentle, they're not being punitive yet, but they are collecting data. And I think once they have a volume of data, then they will probably be a little bit more intrusive about how they enforce those regulations. I'm not sure, Yolanda, if that agrees with your experience. To what you're saying, yes, we are trying to collect more data because we, at the Commission, we are trying to understand the landscape. So a gentle nudge, do report the data because this is how you influence the outcome of this understanding. But I also wanted to add that apropos power consumption, let's not forget that also utility companies, as in transmission and distribution operators, are also part of this discussion, and they are up in arms in some places. So they need to be also somehow taken into account because there is maybe enough power generated, maybe even stranded, as we were hearing earlier today. But if you cannot get the power from where it is generated to where it is needed, then we do have a problem. We have a tough target for 5 years from now.
looking ahead regarding energy consumption. How do you see that target, and how do you see the industry right now facing the challenge? Yeah, so 2030 is the Paris Climate Agreement targets that we're aiming for, and that's where a lot of this legislation is coming from. But we have been focusing on the buildings for such a long time, and now some of this legislation that's coming in is still focusing on the buildings and not on the IT, as you were saying before, Mark. And I'll give you an example. So we have no real regulation about what we put inside the data centers. So if you've got an LLM that you want to build, you can go and build that. There's nobody going to stop you. And there's nobody going to stop you using it for what you want to use it for. There's the EU AI Act that's come out last year, but that's for high-risk AI applications. It's not for the general kind of generative AI apps. So I think, regulation has to be enabling, but it also has to maybe stop us using AI frivolously, because it uses a lot of energy. And maybe we need I think you mentioned a calorie counting thing before, Mark. This app is really, really energy intensive for the planet, and this one is less so we can make our own choices. But maybe regulation has to think about what we're using it for. You can use also the mic on the table for sure. It's following on from that, we don't look anywhere near enough at the kit that actually goes into these buildings. I mean, that has been a bugbear of the industry for at least a decade, if not longer. I think the CSRD starts to assess that because you've got to start reporting on the IT equipment usage as well, which then hopefully will filter down the line, and then the M&E side of things, the software side, every single layer will hopefully then start to be scrutinised, and there'll be pressure on that side. But I do think it's quite unfair on the industry that it is the buildings that get the rap, when actually it's everything that is running within it that actually creates the load. Yeah, I think, to be honest, the regulation as it stands is going to have no impact before 2030. Zero. Yeah, all that will happen is we get more reporting, more burden on reporting, but it won't be addressing the real issue, which, as we've said, is the IT load. If you think about it logically, a PUE of 1.2, which is a pretty good PUE these days, that means that the building is only 20% of the power consumption of the IT load within that building. We need to make the one in PUE smaller. We need to focus on the IT. And what drives the IT? Well, again, as I said earlier, we all do. We create the demand. And so I think we need to be a lot more aware of the impact of that IT. The regulation around IT reporting has been pulled back, both in CSRD and I think in EED as well, because it's difficult. It's very difficult. We focus on the servers, but we ignore storage and network. And even the servers, it's kind of a standardized reporting that doesn't really give us any useful information. So I think we need to do a far better job of focusing on the IT, because that's where the real consumption lies. But you believe that the relaxation will go further for the following years, following what is happening in the US or China, to recover the gap that we have between, let's say, different territories? Not to have so many regulations, whoever... Do you want me to go? Well, I think in America, they're just going to relax all the regulations. So, yeah, I don't think we should be following those guys at all. So, yeah, probably not the best option. China, I think, obviously have their own way of doing things. I think in Europe, there's no question that we're showing the way in terms of good practice around, ESG, sustainability, environmental responsibility, etc. Whether it ultimately hinders us against what are now our competitors is a good question. But I still think we should be taking the responsible approach. All I ask is that the responsible approach is well considered and well thought out and doesn't actually hinder us. If you look at what's happened in Germany recently, where they've mandated really low PUEs and heat reuse, all they've done is make people less attracted to the German market. It's very much a question of, well, we'll build in Germany if we have to, but we don't really want to because it's actually very difficult now. So, we've got to be sensible about what we do.
Mark, there's another point on that as well, which is about the because none of these things can operate without the investment. And the investor community, I've been doing some research on this recently, is really, really nervous. When legislation comes in, and the Germany one is a really good example, you've got deals that were going through and then all of a sudden they get halfway down the line, it's like, actually, do you know what, we're not going to finance this now, which doesn't help anybody. And so there is, I don't think that's been particularly well thought through. Spot on, I completely agree. Yeah, I do a lot of work for investors in sort of helping investors with due diligence and acquisitions, and exactly that. They're really concerned about what's coming in and what may happen, which is ultimately going to hold the sector back, no question. And going back to what I said earlier in the last session, there's one thing that Romania should be doing is making sure government policies align with digital investment and digital growth, including data centers. I think what you were saying earlier about Ireland, they were really good a few years back and then they took their foot off the pedal for a while. And it just goes to show that relationship between policy and investment into the country, and it's got to be really thought through. You end up with a really, really funny situation where governments are saying, we want to be the digital leader across Europe or in the world or on the planet or in the universe, and then they're implementing policies that actually mean that nobody wants to actually come and either operate or build a data centre. So we are in a strange old situation with that. Well, it gets worse, doesn't it? Because governments say, we're really concerned about data center energy consumption, and then every government on the planet is going, well, we need more digital services for our citizens. We want to give more data and more broadband and faster access. It's like, you can't have it both ways. You can't reduce energy consumption and offer more digital services. It's impossible. You've got to bite the bullet and say, we're going to do it properly. It's a very interesting subject. How you balance the national regulations with the European ones? How do you do that? It's a fine... I would like to add also the fact that the EED, again, I am not from the policy DG, but I know of the EED, and the EED, the Energy Efficiency Directive that came out in 2023, and it includes data centers in one chapter of the directive. The chapter has, 4 or 5 paragraphs, and one of the paragraphs specifically says member states should support, encourage companies to follow the best practices in the European Code of Conduct, which is the code of conduct that we develop at the JRC together with external consultants. And so to your question, how to balance and whether legislation, which way is it going to be stronger, tougher, less tough? Well, this is your chance to influence this direction through participating and giving your opinion and reporting. Thank you. If you want to add something. I mean, part of it, I think, a lot of this, and don't get me wrong, it's great, and actually having some guidelines and having things that are sort of laid out is always good when it's well thought out. But a lot of it, I think, is coming at a time when we're under increased public scrutiny, without the public actually knowing what we're doing. And I think there is quite a lot of knee-jerk reaction, particularly in terms of how things like the ED are implemented within national legislation to public sentiment. I think we're going to see very similar in France. Have you seen that there's a huge movement going on in Marseille at the moment? They're calling it a conference against data centers. It's fantastic, but they're using the internet to promote it. So actually, and I actually think we need to go back to basics and start educating the public as well as the regulatory authorities to make sure that we're not having those knee-jerk reactions that end up harming all of us. Completely agree. Who's creating that demand again? We are. I think we do a very, very poor job of educating both the media and government about how data centers really work. I think there's an onus on all of us in the sector to do a better job of creating better understanding in education generally. Thank you. Please. Yeah, I don't want to get off topic, but it's all about the ecosystem around the data center and then how that is enabled by the government, for example. And that then speaks to how the public responds, how they get involved, how they actually benefit from it, and then how they understand that they're benefiting from it as well. So there's lots of different aspects to it. I would like to address another sensitive subject, and it's quite sensitive, you'll see, because we are talking about the challenges that you are facing in implementing the rapid incident notification procedures. So how are you dealing with that?
Yeah, so I had to do a bit of research on this one, I have to say. But there's a whole host of regulation and legislation that's coming in, as you all know. Two of them came in last year. I'm going to have to check my notes. One was the EU AI Act, which has rapid incident response requirements. Depending on the severity of the incident, it could be 2 or 10 days. They have to actually report to the relevant body. And then the other one is the NIS2 directive, and that has much more stringent reporting requirements. It's 24 or 72 hours. And then there's a couple of others, the CER directive, critical entities resilience directive, and DORA as well for the financial part of the sector. So there's a lot around it, but the first two actually have fines, real fines related, so it could be up to 2 or 3% of turnover, but the others don't have quite as many just yet. I mean, this isn't anything new in the world. You know, we've got things like the airlines and critical infrastructure has had critical incident reporting as a matter of course. And actually, I'm really, really surprised that it's taken this long for I know there's been numerous initiatives that have been set up by well-meaning individuals to try and get this up, because until you start reporting on incidents, you can't then see what is going down the line and where you can fix them. We've been so afraid of reporting incidents, we hide it, you know, we hide it as a sector. It's all behind closed doors, and we don't like to say, oh, there was a bit of a problem here. But like you say, airlines, they learn from it, and they've been doing it for years, like you say. So yeah, it's really important. Sorry, one second. Do you think the hiding of these problems comes from the fear of competitors or from the... Fear of perception of the customers. Thank you. I think the other thing to remember is that a lot of these regulations actually apply to IT services. So if you look at the AI Act or whatever, it's not the data center necessarily, it's the services that reside within the data center. The same with DORA, financial services. So, you know, if you imagine the incident report, what's the root cause analysis going to be? Well, you know, the IT guys are going to say, well, it was lack of power. And the lack of power came because the utility went out and the generators didn't start, or whatever it may be. But actually, the onus is really on the IT customer and the IT platform to be reporting against some of these problems. It's not the data center itself, unless, of course, you're in an enterprise data center when you're running your own data center. So I think we have to be a little bit careful about not applying some of these regulations to the building operator, to the co-location operator, and realize that it's the responsibility of the people providing the IT services on this. So there's that sort of gap in the pavement between, you know, the building side, the power, the cooling side, and the IT side again. Please. Mark, it's back to GDPR, where it's, you know, who is a processor, is back to that who owns responsibility. Yep. And unfortunately, I don't think there is a very clear answer to that at the moment. There is certainly no clear answer. If we start a discussion about the GDPR, we will not end the discussion until tomorrow, for sure. Please. Yeah, so for the EU AI Act, it's very clearly for the AI companies. They may own data centers. They may. But it's actually for them to report. Looking at the regulations, and not only on them, what are your recommendations to the market from your own experience in order to increase the compliance and to be better prepared for whatever it comes? I would say get involved. You know, there are stakeholder groups, there are calls for information. You can actually influence the conversation, you can influence the outcomes. Definitely get involved. Thank you. Yeah, own it. You know, with all of these things, rather than sitting there going, oh my God, this is awful and we haven't got the thing to do it, is own it, go out there and get involved and actually be visible in it so that you're shaping what's happening rather than letting these things happen to you. Yeah, I completely agree. You know, so get involved in the Code of Conduct, get involved in 5600, EN 5600, which is, you know, the European standard determining availability, or what the uptime would call tiers, etc. Get involved in it. You know, the great thing about the European standards is that all of us in Europe, including Britain actually, apologies, but including Britain, we can actually get involved in the definition and the creation of European standards. So 5600 is again a European standard. Each national standards body throughout Europe
has the opportunity to put specialists into the discussions to help define and develop that standard. Understand it, because it's cited in European regulation. Own it, control it, get involved in developing it. The same with the ISO 30134 series. You know, basically the reporting that we have to do in Europe and beyond is based on that series. That's the series that includes PUE and WUE and ERE, energy reuse, so heat reuse, etc. Energy renewable factor, you know, the amount of renewable energy we're actually using. All of those metrics are defined. Get to know them, get to understand them, challenge the regulator on the fact that they're not getting it right, which is true, and also get involved in development. Yeah, I think as Nicola said quite well, own it. We are getting close to closing our panel. We have only five minutes, and to give to the audience a look into the future, please help me to look at the evolution of EU standards and regulations for data centers. How do you see them in the following years? The onus falls on me this time. I cannot predict how the standards and regulations will evolve, but I can predict that as many of you here are aware of many standards and initiatives and certifications and schemes for, and I'm talking here strictly about energy efficiency. So there is a lot of interest. There are a lot of ways in which to get involved. So depending on how people get involved and how the momentum continues, I'm going to assume, I'm optimistic actually, I'm going to assume that things will develop in a way that is co-created with the industry and with every other stakeholder. Thank you. And the expectations from the companies? Yeah, I would say if you're an operator, develop some kind of data platform that you can call in any ways to respond to whatever legislation comes in. So you don't have to use lots of resources to do it. You just say, please give me the information from this date to this date, and it will bring it back for you. So I'd advise that in whatever form. It's a funny one, because I said I wrote the first report on data centers 25 years ago, and it's taken us 24 years to get something that is legislation. Okay, that's quite a long time in an industry like ours. So, but Pandora's box is open now. So it's about, exactly as Vanessa said, it's about being prepared. It's making sure that you've got all those systems in place. You're talking to your suppliers to make everything. You know, with AI tools at the moment, we talk about AI data centers, but we forget that AI can help us with these processes as well. And it's just being as prepared as possible so that it doesn't become onerous, and making sure you're at the table during the conversations, back to our last bit of the discussion. Thank you. Mark? Yeah, I completely agree. You know, having a tool set that can actually do a lot of this reporting or recording and reporting for you, because it will become massively resource intensive, there's no question. So I think having that platform available is really key. But I think in terms of the way the regulations will develop, I think we're in a data collection phase. I think they will get tightened up. They will probably get smarter. And I think there will definitely be more focus on the IT side of things. You know, the Commission are aware that they're missing out on the IT piece. They just don't know how to deal with it. And I don't think any of us do, frankly. They don't understand it, Mark. Well, yeah, exactly. Well, they don't understand it, but there's no single efficiency metric that can report on the IT. It's impossible, you know. So that is a challenge. But I think something will be developed over, you know, the next years. Thank you very much. Please clap your hands for our guest. Thank you very much. Mulțumim foarte mult. Ligia, scena îți aparține. A fost un panel pe care l-am dedicat asigurării conformității și în piața de data center, discutând pe reglementările europene. Ligia, te rog. Mulțumesc foarte mult, doamnelor, domnilor. Mergem așadar mai departe cu un foarte scurt interviu. Invitatul meu este Philip Good-Rital. Philip, welcome. Thank you so much. Please. Let's just have a second until my colleague helps us. Thank you so much. So, Philip, welcome. I hope the event was very interesting until now. How did you find it? Yeah, first time in Bucharest now on this event. Nice. It's very interesting, and yeah, glad to be here, and thanks for having me.
We're so glad to have you. So can we start with a short intro about yourself? Yes, Very short. Yes, my name is Philip Gut. I'm the CTO of Retail International, and as such responsible for R&D and quality. I have a strong background in industrial automation and industrial drives, and joined Retail 3 years ago, and since then have the pleasure to also be more immersed into the data center business, especially with cooling technologies. Okay, thank you. We're going to talk about the direct liquid cooling technology. We have some news from Retail. So how does Retail's new megawatt scale cooling solution address the challenges posed especially by the use of AI? Yeah. So we see basically two trends out there. One is that large language models especially are getting more and more useful. I guess most of you will have one of the ChatGPTs, Geminis, or whatever installed on your phone and make regular use of that. So there's a strong demand for that kind of application. And the second trend that we see is that there are huge advancements in the chip manufacturing. So the newest generation of AI-capable GPUs have thermal design powers that make liquid cooling absolutely mandatory. They are really power hungry, and all the power is translated to heat, unfortunately. Fortunately for us. So what data centers need to be part of that AI game in the future is definitely liquid cooling solutions that are scalable, reliable, and also power dense, because we are talking about a lot of megawatts to be removed from the data centers. Yeah, and Retail has developed a cooling solution that is also on display in the hall next door, which is capable of translating 1 megawatt of cooling power in just the footprint of one regular server rack. And of course, that makes it available for installation on the white space and on the gray space. Is easily scalable and has built-in redundancy for the required reliability. So we can say that the future of data centers is with a direct liquid cooling solution, and that means scalability, fast scalability and efficiency? Absolutely. So when we talk about efficiency in an LLM cluster, basically, you have to think about an LLM problem like a very, very huge mathematical equation that needs to be solved. We are talking about billions, if not even trillions, of input parameters. So that requires a very high compute power, and that cannot be solved with a single chip. Even if you take the newest Blackwell chips from NVIDIA, you will need a cluster of those chips put together. And that cluster will be able to solve, for instance, the training, or later on the inference of the LLM. And the challenge is that those GPUs and CPUs need to talk to each other. And in order to talk to each other, they need to be in close proximity, because the speed of the calculation of the chips is so high that basically the bottleneck in the whole cluster is communication. So it is mandatory to squeeze all those GPUs and CPUs in the most confined space possible. And ultimately, if you use high-power electrical equipment, put it into a very confined space, that will automatically result in a heating problem. And this is why water cooling, liquid cooling is becoming mandatory. And that needs to be integrated, tightly integrated into the solution. Otherwise, the efficiency will lack in terms of economical efficiency, because if a chip needs to wait for the communication package to arrive, basically the most expensive equipment in your data center is idling. Okay. And of course, that's to be avoided at all costs. So this is why it's worth spending some effort into designing a tightly integrated cooling solution. Okay, so how does Retail's modular and standardized platforms such as OpenRack v3 help data centers reduce complexity? Yeah. Because you talked about complexity earlier, with all costs. I mean, the task is complex, but modularity is certainly helpful. Retail followed that approach already in our industry business for decades. We are very famous for having modular architectures. This is also what resulted in our claim, Retail, the system. And this is beneficial not only to us, but also first and foremost to our customers, because we make use of standardized components and standardized interfaces. So for instance, if you look at our CDU that is on display next hall,
The power supply system is exactly the one that is also used in the OpenRack v3 topologies. So basically, every power shelf unit from any vendor can be used to feed in the power to our CDU. The same is true for the bus bar. The rack is also a standard component, so we try to concentrate on what's really new. For instance, the pumps, the filters, the plate heat exchanger, and integrate that into existing standards. That, of course, makes training easy because all the interfaces are already known to the service step in the data center. So pulling out a PSU is the exact same task like you would do it on a server rack. It helps with spare part management and overall increases the efficiency and productivity in the data center because you're just dealing with things you already know. And what about sustainability? Because we have talked a lot today about this point, the environment issues and the policies regarding sustainability. How does Retail Solution go hand in hand with this? Yeah. So we have to deal with the with the regulations. We had heard it in the talk before. It's not always very helpful, but there are solutions to cope with it, right? And I mean, liquid cooling as such is beneficial to efficiency because the heat transfer capacity of water or the water polyglycol mixture that we're using is by far bigger than what air can offer. So we need to move a lot less of the cooling fluid compared to air. And moving the air consumes the most part of the energy in the facility of a data center. So if you move the water, that's systematically less energy consuming. So if you look at our example with 1 megawatt of cooling power, we can deliver that flow and pressure with only 15 kW of electrical power connected. So that's a very good power usage effectiveness of 1.01 if you just look at the CDU itself. Of course, we still need some fans because there's some residual heat in the data center, even though it is liquid cooled, but we can reduce the amount of fans being used dramatically. And the second aspect that needs to be considered is also the quality of the waste heat that comes out of the data center. So with direct-to-chip cooling, we cool exactly where the heat is generated. So that results in a much higher outlet temperature of the liquid coming out of the data center. So we can achieve something like, it depends on the setup, 40, 50 degrees centigrade maybe. And that high-grade heat, of course, is more attractive to be put to reuse in a district heating system or any industrial or agricultural application that is nearby the data center. So liquid cooling is also facilitating efficiency and environmental aspects, yeah. So we have now the cooling directly into the rack, along with the integrating power and with the monitoring, and this is becoming a standard in modern IT infrastructure. How does Retail position itself like a leader in the industry? Yeah, so the complexity is rising. We have a new technology in the rack, which is the water that needs to be managed and conveyed to the cold plates and then taken back, and power density increases. So in the past, it was easier to look at all the technologies by themselves and just put a power distribution unit in the rack. Nowadays, it's almost impossible to look at the power, cooling, mechanical integration as different aspects. So basically, you have to look at it as one. If you increase the power of the chips, that means you need bigger cross-sections of the in-feed system of the power, but also more pressure or more cross-section on the manifolds, means that adds weight to the rack, and that needs to be addressed in the mechanical integration, which is not as trivial as it seems at first glance. We have to take into account that the rack needs to be transported when it's fully equipped. Typically, that's done at an integrator. So that's resulting in a static load of 1.2, 1.5 tons. You put it to a truck, and then you see the dynamic loads of the transport, and that needs to be all sustained. So Retail has a very strong background in mechanical integration of racks. We are part of the OCP community already since more than a decade, leading also the working group Rack and Power. And with that position, we managed to be the biggest provider of racks for hyperscalers across the globe.
And I think that sets us in a very good starting position to also integrate the other technologies more and more. So this is what we're about to do, setting ourselves into the position to become a leading solution provider for rack-based infrastructure in terms of power, cooling, and mechanical integration. That looks really promising. Thank you so much. These were my questions. If there's anyone in the audience with another question, maybe if not, you'll find Philip in the networking. Thank you so much. Thank you so much for being with us today. Thank you. Thank you. Și continuăm cu un alt panel, de această dată alături de Gabriel Vasile, moderator. Gabi, bine ai venit! Mulțumesc, Ligia! Și nu degeaba acest panel se numește The Tech Show Must Go On, pentru că tu ești un veteran al acestui eveniment. Haideți să vedem invitații tăi. Mă bucur că sunt iarăși pe scena de la DataCenter Forum, fiind oarecum implicat în acest eveniment încă de la prima ediție și oarecum moșindu-l împreună cu Mihai Manole pe vremea când eram jurnalist la Market Watch. Un panel de actualitate astăzi cu 6 invitați, tehnici majoritatea, deci vom avea ocazia să aflăm niște informații noi despre inovația care ajută până la urmă centrele de date să depășească anumite momente dificile, cum ar fi penele de curent, precum cele din Spania și Portugalia, trecerea la rack-uri cu puteri de peste 100 de kW, această orientare către AI factories. Dar să invităm paneliștii. Hai să vedem. Alături de noi, Flavia Chitanovici, Enersis. Vă invităm pe scenă. Te rog. Mulțumim. Mateo Facio, Hire. Toți paneliștii sunt reprezentanții partenerilor evenimentului, deci să le mulțumim pentru că și cu ajutorul lor acest eveniment este posibil și crește de la o ediție la alta. Da, mulțumim frumos. Ni se alătură George Dritsanos, Schneider Electric. Îl invităm și pe Igor Gârdici, Vertiv. Va urca pe scenă Laurent Urven, Eneria. From Eneria. Louder. Laurent Urven, Eneria. Okay, we'll call him again. L-așteptăm, bun. Încă o dată? I talked to him 5 minutes ago. Laurent Urven. Am I not saying this correctly? Maybe this is why he's not answering. Not sure. Poate cineva din staff să verifice? Sigur e undeva în lobby, vorbește cu potențial clienți. Și între timp îl invităm pe Ramki Balasubramanian Envend. I hope that was correct. Welcome. Thank you. He also was on the stage last year. Yes, I remember your name. Welcome. Nice to see you. Thank you. Please take a seat. And another call for Laurent Urven, Eneria. He will come in a minute. So, good luck. Dear panelists, with some of them I talk personally, but not with all of them, so all of you. So let's hope that we will give to our audience some good and valuable information. I talked earlier about the blackouts from Spain and Portugal, but we are also saw here on the previous panel regarding the pressure that EU reglementation put on sustainability for data centers, and of course all this orientation to high density racks that everybody is thinking.
So my first question for you is, what do you think that is the most evident challenge that data centers are facing today? From your perspective, from your relation with the clients, who wants to start? Flavia? It's on, I guess. Okay. So if I have to put it in one word, the biggest challenge the infrastructures are facing today, it's pressure. Pressure on the grid, pressure on the uptime, pressure on the goal, sustainability, and on top of that, increasing from AI. Power demand is growing so fast that it's simply outpacing what many of infrastructures were ever designed to handle. If we talk about 2024 alone, world data centers draw up to 415 terawatts hour. That is 1.5% of the global consumption, and that is increasing fast, up to 12% per year. That is why we see a shift from just having backup to having smarter solutions. At Enersys, we are addressing this challenge not by jumping to the next buzzword, but to focus on something more reliable, like our XE range from TPPL platform, that is powerful and proven. By reducing cooling needs, less flow current, accepting a fast charge, and on top of that, highly recyclable. That is a good way to combine, to build both performance and sustainability without trading one over the other. Thank you, Flavia. But I jump right into my first question, and I did not ask you about you and your role in the company. Could you tell us just one phrase about you and your role in the Enersys? About me? Yes. To introduce myself. Okay, so I haven't greeted the audience. Hello, everyone, and welcome. I'm glad to take part of this discussion to contribute to today's technical panel. My name is Flavia Kitanovic. I'm the country sales manager of Enersys in Romania. I've spent the past 20 years in batteries industry, okay. And over the time I've seen firsthand how important energy systems has become, especially for infrastructures where uptime isn't just a goal, it's a necessity. My work is centered around ensuring that our partners select reliable and efficient energy solutions, not just from technical perspective, but with a focus on real performance and long-term value. I'm here because I believe backup power and especially batteries are essential in data centers operations. They may not always be visible, but they play a crucial role in assuring continuity and stability. Thank you. Matteo, you are coming from Italy, a market that is growing like that. I've been to Milano, to Data Center Nation. First, tell us a few words about you, and second, okay. What do you think that is the most pressing challenge for data center in Italy? Okay, thank you. Welcome everybody, hello. I'm Matteo Faccio, I'm an Italian engineer, and I've been working for HIREF since the last 15 years. Okay. I've been engaged since the beginning on data center cooling as a product manager, and then since a couple of years I'm covering the role of the CTO of the company. So HIREF is an Italian company that is specialized in data center cooling, and I would say that we have quite a lot of things to do, especially in the last 10 years. And looking the actual days and the requests coming from the market, I would say that
maybe pressure is the right word to define this situation. It's the first time on my working experience that I see a really big change in technologies. So when I started the company, there was the time moving from a synchronous compressor to inverter compressor, and then high density moving from traditional perimeter unit to rack cooling. But basically, the technology was the same, so it was cooling air. Today, it's something completely different. So the power in the game, or the requests coming from the market, are almost incredible. Okay, looking to the amount of kilowatt we should provide to a single rack or to a group of racks. So talking about maybe 100 kilowatts per rack or 600 kilowatts per pod, like they called. And then, of course, with air, it's not possible. The main, if I can use this word, issue I see, that actually is difficult to find a new standard. Okay. And in the market is, we see continuously changing requests coming from the most known engineering company, European-wise or worldwide, that are moving from temperatures that are really looking to hot water, like before Rita was saying, living water 40, 50 degrees, then moving to 20 again, because the capacity inside racks are so high. And under our point of view, what we are feeling is the pressure, and then the fast answer the market is looking for in order to find a flexible solution, able to cover the running projects that most of them are put on hold or are just slowing down due to the looking for time to find the right solution to continue the running project. Then we have refurbishment project where they were based on air cooled and they want to integrate liquid cooling. And then, of course, new project that under certain point of view are the most easy to manage because they are already designed for liquid cooling and such high cooling dissipation demand. Thank you. George Drisanos. Schneider Electric is a well-known company. Tell us a few words about you and what do you think that is the most challenging issue in data center today? It's not open? It's okay. Yes? Okay, good. Yeah. Sometimes we need to find the right switch. Okay, good morning also from my side. I'm George Tritsanos. I'm Greek. I'm based in Athens. I'm leading the whole Schneider Electric operation for data center and networks in Eastern Europe, Central Eastern Europe. So I'm very happy to see you again in this conference, and we are very happy to see that the organization is getting on a very high level, much better than the previous year, and of course much more people engaged in the industry. It's a great pleasure because we see data center is moving, is progressing, and everybody speaks about it. So it's really a great honor. Now for what Schneider see as a challenge, the colleagues, they told very, very nice what all the operators and all the customers are facing. I don't like to repeat. For us, I would like to emphasize only one thing, which is the speed. The speed. The market changes so fast that even ourselves, we cannot follow. We are discussing with big vendors like NVIDIA, who are producing AI chips. We recently integrated several projects in the area, and the speed that is needed is super high. So the big challenge that everybody facing in the industry is this dramatic change and how all the ecosystem will adopt in this change in order to have a data center which is sustainable and green, efficient as much as we can, because all the market, all the people, all the investors are very skeptical on the energy consumption, on the water consumption, and the directives that definitely will be implemented in the market in order to have a regulated one and not having facilities or, let's say, installations that they are not sustainable. Thank you. Vertiv is one of the oldest partners of Data Center Forum in Romania, but Igor Gârdici, who is managing the entire region, is, I guess, for the first time in a panel here. So, just tell us
a few things about you. A few words about me. So first of all, I'm really happy to be here, my first time in Data Center Forum, and I have to say I'm amazed by the venue and the organization, the amount of people here, so I'm really grateful for Mihail and the team inviting me here. So, as Gabriel said, Igor Grdic, originally from Zagreb, Croatia. I'm based in Munich, Germany. My role with the Vertiv is Central Europe Regional Director, so I'm responsible for Vertiv operation across this territory. In Vertiv world, Central Europe is also including DACH, so Germany, Austria, Swiss, and then the Central European countries. So considering the challenges on the data center industry, so not to repeat what my colleague said before, I would say what I see in discussions with the different clients across the Europe, one of the major challenges, and it's coming, it's power. So to quote Jensen from CEO NVIDIA, so if you were following his keynote in US a couple of months back, so he said that power is a king. Whoever will have a power, sooner or later will be a certain advantage. So power, and then that's one challenge. And second one, availability. And then the second one is definitely a shift in a cooling industry. So we saw the previous session from colleague from Rital. So this is pretty new thing. So direct liquid cooling is something that is also new for everybody, not just for the vendors, but also for the clients, even for the capacity providers. So this is also something that we all as an industry learn, and this is a certain challenge, I would say. But I'm confident that we all together as an industry we will overcome this, and as Jorga said, so the future is bright. So AI is definitely something that will boost data center industry, and all in all, we are all in a good place, I would say. Thank you. Laurent, quelques mots de vue, s'il vous plaît. Hello. So I am Laurent Ven from Energia, so I am coming from France. Sorry for my English. So in fact, I am working in Energia for 27 years, working today as key account manager, but I am also looking about innovations and new technology for the future. So Energia is a subsidiary of Monwire Group. And so we are a Caterpillar representative in some countries in Europe. We are present here in Romania, but we are also present in France, Belgium, Luxembourg, Poland, and Algeria. So we are providing gensets for emergency on different segments of activities. Mainly are healthcare, but also industry. And about industry, the main segment today is data center. So we are involved in that segment for a very long time, and we are considered as a leader today in this application. About the subject, the main issue about data center, I think that my colleague said the same. It's about the power, the energy, how to reduce the energy of the data center. So we have to. I think that all the data center owners and exploitants are looking to reduce the part of energy, but it must be done more and more because, in fact, the data center today are mostly connected to the grid. The grid is not so stable as in the past because of the renewable energy. So we saw that last time in Spain and Portugal. And with the gensets, there are no issue about that if there are some fuel. But in fact, there are some problems about the grid. We are working on systems as BESS or other alternatives than electricity. But in fact, the data center have to reduce the consumption of energy. Thank you. Ramki? Hi. Hello. Yeah, good afternoon, everybody. Firstly, I'm very happy to be here. This is my second time here to Romania.
feel as welcome as earlier. So thank you very much to everybody who's organized DC Forum. So I am Ramki. I'm based in London. I look after the sales for nVent Data Solutions Europe. We provide basically solutions on the data center white space, which includes racks, cooling, and PDUs. And Gabriel, coming to your question on the key challenges, and again, agree with most of the points that the colleagues have given. But I would like to say two words, basically. The biggest challenge for us as vendors and for our customers is adaptability and scalability. So you have to be adaptable. I think everybody said the technology is evolving, is changing at such a rapid pace. As a vendor, you need to be adaptable. As a service provider, the data center provider needs to be adaptable, and also scalability. So that is very important. You need to be able to scale from small to big in a very short time. Same goes not just for us as vendors, but also for the same for the data center providers. They need to be able to scale at pace. So adaptability and scalability, if you ask me, are the two biggest challenges for the data centers. Thank you. Igor, I'll come back to you because we had an interesting conversation a few days ago. And you told me something about the new kids on the block that are entering into the data center market. Companies from real estate, from energy, from different other verticals that they have the money, they have the goal, but they lack the knowledge and technical competencies. Yeah. How is Vertiv helping this kind of companies to be efficient in this data center endeavor? Okay, just to share and make you audience more familiar with what Gabriel asked. So we are all aware historically we have a telco enterprise, big call hyperscale clients, and all of us here are familiar with those group of clients. Lately, last couple of years, I start feeling that some other industries are very much interested into the data center industry. Yeah? The first entries were from the real estate business because essentially data center operations are smart real estates. Yeah, you have big houses. You don't have flats. You have basically a place for data. Yeah, so it somehow fits together. So then also some big investment funds they start thinking, especially with the kick in of artificial intelligence. So yes, there is a group of clients that are showing up here and there. So this is also a little bit supported by the EU funds on AI. In several countries, you have some initiatives with regards to AI. So we are meeting those clients. Those clients are very often engaged with NVIDIA, fair to say, for the GPUs. Vertiv and NVIDIA has a very close partnership started in US and then replicated around the world, where we work closely together and basically NVIDIA is with those clients, and then we are coming in the picture as a infrastructural vendor. So we are the one that then taking over those clients, and then we work together on them or with them on a data center design. So as we emphasized at the beginning, so definitely there are some challenges. When you jump from a 2, 3, 5, 10 kilowatt rack to 132 NVL72, let me remind you, Blackwell. So that's 132 kilowatt per rack. Next generation, Vera Rubin, so it's 303. So it's a challenge to bring the 100K electricity to one rack. Yeah? And then when you have a direct liquid cooling on top. So this is something that those guys, and this is actually where we help them, so to emphasize and to explain them how the things works, and then we design together and deliver solution for them. So coming back to my original one, power is the key. So if you have the power, so you have a certain advantage, definitely. Okay, so you try to help these guys, but what are actually the most cutting-edge innovation that you are bringing in this game to cope with the high-density racks or to the switch to AI factory? Look, artificial intelligence and artificial intelligence factories, or basically the data centers that are running on the GPUs, especially Blackwell area. So it's something that is pretty new to industry.
So we notice there are certain challenges on power. I'm not talking now availability, I'm talking about the behavior of that traffic. In typical cloud data center, you are more or less linear, you are flat. Yeah? So in an artificial intelligence run server, you have a certain spikes that are changing very rapidly, within the milliseconds. So if you have a 100 meg site, and if you have suddenly the shake on those spikes, you can easily go 20 meg up and down from 200 as a base. Sorry, 100 as a base. So we in our products, we can reply on those challenges. That's one aspect, power and how to manage the power for AI factories. Second one is, of course, cooling. So having a liquid cooling in place, having a single-phase liquid cooling, two-phase liquid cooling, we are already in mature development with the major GPU vendor. So long story short, we are bringing the expertise there on design and also on delivery. So I can mention here, because I'm not under the companies are under the NDA. There is one, actually currently the biggest one in Europe is in Italy happening. It's a company, iGenius, and the project is known as a Colosseum. You can search there. So that's the project where together with iGenius, NVIDIA, and Vertiv, we deliver. We are right now in production phase. It's a modular thing. I know a little bit more about modular because the factory is actually based in Zagreb, Croatia. So we are delivering the segments, the building blocks of the AI factory, which will be delivered on site, put together in operation. Thank you. Flavia. Enersys is a global leader in stored energy solution. Could you tell us how is your company helping data center to adapt to this energy transition and how to prepare for the new future power demand? Yes, at Enersys we understand that data centers are under a lot of pressure to grow while staying reliable and sustainable. That is why we focus on future-ready solutions like our TPPL technology that is backed by over 30 years of experience. It's built for performance. It offers 25% more power, 20% less space. It's recharges fast, which is a big win for the uptime, and 25% longer life than standard lead calcium batteries. So whether you are looking for an upgrade to your system or just for what's happened next, this technology is ready to meet tomorrow's data centers' demands. Could you share with us some projects that your company is currently doing or already finished? Yes, sure. We recently worked with a large data center in the southern Europe, where they have switched from VRLAs to our TPPL technology. The focus was on increasing reliability and saving space, and they got that, along with some faster charging capabilities that help them address multiple possible power failures and energy efficiency gains. Along with this is actually a great example how an upgrade can strengthen operations without the need to redesign. While we are still growing on Romanian data center market, we bring a lot of expertise from global projects, and we are ready to tailor it to local realities. Thank you. George Disanos. Schneider Electric is also a company who's partnering with NVIDIA, this new star of tech market. And you are talking about workloads that are more than 130 kilowatts per rack. But how complicated is currently for any data center to operate this kind of high density? And this will be easier in the near future?
Yes, right now we are discussing with NVIDIA for designs up to, let's say, 720 kilowatts. So the power density that the rack needs, nobody knows. As we said before, Google announced 1 megawatt in the previous week. Of course, Schneider Electric has all the solution. It's the only vendor that can offer from medium voltage up to the last, let's say, surge arrestor or socket in the data center. So we can offer, let's say, a microgrid for any client that can integrate inside also batteries, also energy storage inside, and of course can operate the data center with a way that is working like a prosumer in some cases, not only consuming but also producing and sending back to the grid. So in deployments more than 100 kilowatts, as it seems, we are discussing maybe in some cases with UBS also on the medium voltage, which is something was not discussed in the previous years, or DC deployments that needs to be addressed in order to have, let's say, an installation that it's also electrical correct, let's say, with the right cabling, with the right size of the cabling, because in such a scale, the amps are very high, let's say the current that is needed, and then you need to change, to switch to architectures where we can use DC, or in some cases, as we said before, medium voltage. Everything is under discussion. As we said before, the speed is very high, very fast. So we try also to adopt in this market. And in some cases, the language that the companies speaks in the electrical mechanical is a little bit different on the way that the IT or the AI people are speaking. So we saw this in the past with virtualization happening in the data center, with blade servers, and the evolution of AI is showing the same. It's not the same, let's say, concern of a person who is doing AI, working with NVIDIA. They just say we need 720 kilowatt in a rack. Nobody understands the capacity. Nobody feels how much it is. So we need to address this one, and we are working towards the direction to create microgrids inside the data center that integrate all the ecosystem of the installation, like the energy storage. We heard a lot about the pressure on power and cooling, but what about energy efficiency? Schneider Electric is known for this concern about energy efficiency. Do you think so, or how do you think that AI will help us to achieve a better energy efficiency? Should know. Now? Okay, yes. Better. So, first of all, the AI will trigger a lot on the energy part. So we are expecting let's say, the total energy consumption globally from data center to be 4%, which is a very big, let's say, contributor. Schneider is very concerned on this one. We are somehow very, let's say, focused on the sustainability. You know that we are awarded as the most sustainable company in the world by Corporate Knights around 1 month ago. So we are running several, let's say, optimization on our product to have a sustainability, and of course to address this, let's say, huge demand coming from the data center. Thank you. Laurent? In Romania, Monoior is mainly known regarding the Caterpillar associated product. But Monoior has a quite experience on data center market also. Could you tell us a little bit more about this experience of Monoior in data center market? In France, for example, you are working with a lot of big data center operators like OVH or Data4. In fact, Energia is a subsidiary of Monoior. So we have Energia in different countries in Europe. And yes, we are very involved in data center application for 20 years. At the very beginning, we worked with some small companies as Data4 or OVH. Today, these companies are very big. It is the leader today in Europe. And we work with hyperscalers, we work with edge data center, we work also with industry, which has their own
data center, for example, as Airbus. We are working with telecom. In Romania, as an example, with Orange or Vodafone. And so we work with all the panel of data centers. And we are providing solutions for the emergency gensets. And today we propose to all big companies solutions. So we are very involved around in 12 countries today, from Greece to Ireland. We go in Germany, in France also, and also in Poland. And we are following our customers, even in Asia or in Africa. And we are also proposing to them solutions to reduce the carbon impact of our product, because we propose solutions with diesel solutions, even if diesel is not dead, but we have to propose alternative. So today we are proposing some things like HVO, or we are proposing some solutions to reduce the emissions. We inject water today in the engines so that we can reduce the NOx. It is something that we have already patented. So we are working also on alternative solutions as hydrogen. We have solutions with fuel cells or with engine on direct combustion with hydrogen. The subject today of hydrogen is a molecule, the green molecule, but tomorrow when we will get it and when we will get the pipes, so it will be one of the solutions for the mix energetic. What are the biggest projects that Energia is currently doing in Europe? Could you share us some examples? So all our projects are under NDA, okay? So with very big companies. We have a very big one today in Belgium with GAFAM, and we will provide around 100 gensets to this company. We are used to do that, to propose solutions and with dozens and dozens of gensets, mainly in container. So we have to work about all the subjects, about quality of energy, the efficiency, acoustic. All the subjects are very important today to the customer. Footprint is also important today for them, because their data centers are very massive, impressive, so that they have to reduce the place of all the components, and gensets are one of the important components. Gensets are not running, in fact. It is an insurance. It is one of the only equipment which is not running inside the data center. Thank you. Matteo, lot of power needs a lot of cooling. HiRef is an Italian company, as you mentioned earlier, specialized in precision cooling systems. What do you think? Is the liquid cooling the only way forward, or we'll still count on air? Oh, I think liquid cooling is going to be one of the biggest player for the next years, but we should still count on air. First of all, because liquid cooling is not able to collect all the heat from the server itself. So we are talking about that a portion between 15–25% is still dissipating on air. And if we consider that the power in the game are 10 times bigger than 1 year ago or 2 years ago, so the quantity that is still going on air will be quite big and relevant. Of course, we might think something for different temperatures level, because maybe we will go more for human comfort, so it's going to work inside the white space, or for electricity reasons, so to keep all the electrical infrastructure below a certain temperature. But then we have a big market based on retrofit, on legacy data center, on edge data center, that
they can still count on air, since not all the devices will be used for such big, high power demands. Okay, not all of the devices will be used for AI or for machine learning or other things. So we will still need some of the services that we are still using, and then we have been using since the last 10 years. Of course, this will depend a lot on the server manufacturer. If all of them will move to liquid-cooled server, also for conventional servers, of course, air role will be less and less. Okay, but actually, I would say that personally, we believe that we will still count on air. We are still developing solution based on very green refrigerants. Also because European F-gas norm is pushing us to do that, moving to natural refrigerants, moving to solutions that are able to grant a very low environmental impact in implementing this type of solution. There are a lot of titles in media, statement that data center is consuming a lot of energy and producing a lot of heat. What we should do with that heat, not only contribute to the global warming, but how could data center actually recover the heat and use it for some other purposes? Yeah, so you touch exactly the point. So if we took the image of a data center and then we bring to the people that doesn't know really what a data center needs, they say that, okay, it's a big building that is using it's wasting a lot of energy, no? They see big connection of energy and then all these fans that are blowing heat into the system. So as IRF, we like more to think a data center like an energy user or an energy transformer. So it's taking a lot of power from the net, and then it's transforming this energy in digital energy, okay? Because this service the data center is providing can be used, of course, from industries, for example, for make it better, their process, to use less energy as well. So we can use energy to use less energy, first of all. Then, of course, we need to manage this heat rejection. And at this point, we must see the data center like an energy hub. Okay, so our idea is, of course, it's not possible for the data center, it's not possible for all the location. But we would like to imagine the modern city having few energy hubs inside a unique system that is exchanging energy through maybe a couple of water loops, okay, and then everybody needs can take heat or reject heat to this loop, and then of course data center is one of these. Then industries can take the heat from the loop as well. District heating system can use this energy that are for free, and then for the data center owner, this can become a new business as well to sell the energy. Could you share with us a real case? Yes, but of course we have an NDA, so from I cannot Italy talk the name, or but from some other we just closed 6 months ago the first heat recovery in Italy. So it's in the northern part of Italy, close to Milan. So we installed 2 heat pumps for a total 4 megawatt heat recovery from a data center. And so this is connected to a small village. So, and then we are giving, or the owner of data center is granting the heat for 5,000 houses, okay, during the winter time. Of course, this is not the best solution, because the best solution would be use the heat also during the summer period. That will be even more than the winter time, because winter time is possible to use free cooling, okay. And the next point will be exactly this one. Find technologies like heat buffer, okay, in order to reuse the heat also during where you really need the heat for heating purposes. But then if you think about an industry is asking for heat all over the year. So this is the perfect match in order to close the cycle and then make a really sustainable solution. Thank you. Ramki, the next question is for you, because your telephone rang. And it will be harder. Okay. Invent was also a partner last year at Data Center Forum, and you show us quite an innovative rear door cooling exchanger. Let's continue a little bit on this topic, and tell me please, how is Invent preparing the new wave of data center demand? And
particularly around liquid cooling and evolving rack and high density standard. Absolutely. Yeah, so, I mean, firstly, just one quick comment. I think we all need to be very happy that we are in the data center industry. Maybe not. I can speak for everybody. It's one of the most exciting industries to be in. It's one of the most fastest growing industries to be in. So I think we all need to be firstly very happy about that. That's the main thing. The second thing in terms of liquid cooling, I think the liquid cooling technology, like you said, we have shown last year the rear door cooler, which still is quite an innovative product. But the way I see it is the change is continuously happening. Like I already said, right? The scale of change is so fast that we need to be able to adapt. So where we are focusing on is basically a combination. Not just looking at cooling as an individual package, but cooling in combination with power, in combination with racks as well. So, hello? Okay, maybe this is better. This is my punishment for keeping the phone on, I guess. But anyway, so it's a combination of the cooling with power and racks. Modularity, we are focusing a lot on modular solutions as far as cooling is also concerned. We are also conscious, I think there was an announcement a couple of weeks back on the OCP platform about the rack sizes changing. So it's going to be, I think in a few years, you might see 1200 by 1200 racks, in which case, again, your equipment needs to be able to fit into those. So those are the trends that we are adapting ourselves to meet. Similar to some of my other colleagues, obviously, nVent is also in close touch with all the Silicon Valley chip manufacturers. But where I think liquid cooling is almost like a buzzword now, right? Everybody wants to be in liquid cooling, is in liquid cooling. But nVent, we have been doing liquid cooling for a while. And that gives us a lot of field experience. So we have nearly about 1.5 gigawatts of liquid cooling installed all over the world. So that gives us actual field expertise to know not just what is working, but also how to maintain it, how to keep it running over time. And I think that's a critical part which most people tend to overlook, is that we are only looking at the installation. We are only looking at what we need today. We are not looking at how it's going to work, especially when we are looking to get water inside the data center. We have to be very careful on the choices that we make, on the infrastructure that we are trying to build, to make sure not only is it scalable, but it's also functional and actually can work at a data center. So that's, I think our focus is on those things, not just making a product and making it work, but a combination, as I said, of power, cooling, racks, but also actual field related issues. So we need to cover all those things as a total package, as a total solution, rather than, I think one of our colleagues said that it's not about individual box or individual, like I'm making a PDU or I'm making a cooling solution. It's a total solution. The vendor has to look at it that way. The customer also has to look at it in that way, I think. Thank you. The market is changing, of course, very rapidly. How is nVent managed to keep up with the innovation and try to differentiate from other vendors in the market? Yeah, I just mentioned those points, right? So our biggest differentiation is our installed base. We have, like I said, close to 1.5 gigawatts of liquid cooling installed. So that gives us a big head start. This is because of our close collaboration with the hyperscalers. That's given us a bit of advanced market information. Similar to other vendors, like I said, we are in close touch with the silicon chip manufacturers. So we know where the power is going, what kind of consumptions will be there. So we can tailor our solutions to meet those objectives. So being close to the market, being close to the customer, that is where our biggest differentiation is, I think. Thank you. I'll come back to you, Flavia. We have earlier a panel regarding EU regulation and standards. And I would like to ask you, how does Enersys approach innovation in the backup energy area to help data center to cope with all this regulation regarding performance, sustainability, energy efficiency? Yeah, at Enersys, we look at innovation not by
just by looking at new battery types, but the whole system working smarter. So that is why we rely on smart, future-ready technology like our TPPL, who is flexible enough to cover everything from backup for renewable integration and even genset cranking. So if you're looking for a technical approach that delivers today, it might be time to take a closer look to TPPL. Thank you. Pretty fast. George. Data center, as we already discussed, are major energy consumers. What is Schneider Electric strategy to balance the computing power with environmental impact and, of course, sustainability? Yes, Schneider Electric creates the microgrid approach. So we have a broad portfolio of equipment that can be integrated in a data center. Of course, it also will include several softwares that is based on the EcoStruxure platform of Schneider Electric, and can integrate several, let's say, techniques like photovoltaic, like energy storage, that is integrated in the whole application, and of course can make the data center more efficient, more sustainable. Besides to this, the products also follow up a very high standards in terms of efficiency. So low footprint, very high efficiency, in order to achieve all the sustainability metrics that needed in such a complex installation. Thank you. Igor. Yes. You coordinate many countries in the region, and you mentioned something earlier about Colosseum, one of the most important projects that you run in Italy. But could you share with us some other important projects that Vertiv has in the southeastern Europe? Okay. So, yeah. So, for the obvious reasons, I cannot say the countries and names, but definitely there are several ongoing projects, especially referring to AI. The one I mentioned, a bit more detail. So as I said, it's a Colosseum, iGenius, in Italy, where also the Italian government participated in a certain way. So where you lately most probably heard about the term Norwegian AI, which basically national AI, where the countries also start thinking about the need for own AI capacities. So this is let's say also one of the projects like that. So we deliver there the full pack. I wouldn't say we are the only one, or we are definitely the major vendor that are capable to provide from A to Z, from power to cooling, including the ITS, what we call the rack PDOs and everything what goes together with the IT systems. So we deliver for that project beside design, so it's also design and build. So we are delivering the full project scope from the factory, prefab, where you use all the benefit of prefabrication in terms of quality control, very fixed cost. So whoever ever built a building in the past knows that there are some extra change requests that here and there popping up. With the prefab stuff, you have a hard-coded cost, and you know what you get. And then scalability is on top and fast deployment. So this is a benefit of a prefab approach. Some other investors are taking a different approach. They go brick and mortar. So that depends on the particular site and the options there. So all in all, things are moving. And of course, beside that, we have a typical cloud operation. So colo hyperscale space is also building big time. Thank you. I have more questions than time. So we rapidly approach to the end of the panel. But before the end, even with the crystal globe, it will be difficult for us to see the main directions where data center market
it's growing. But let's try to foresee what do you think that are the major shifts that will happen in data center market in the next 1, 2, 3 years? Starting from maybe you, Flavia? So the major shift that will shake the data center market. Yeah, so they are under a big pressure to grow, that's for sure. And to stay during this time reliable and sustainable, especially with AI workload exploding so fast. So we see a shift towards a more smart, high-density product and modular setup designs. So while the tech world is chasing the next big chip, we help our customers build the systems, the necessary systems to support it today and the next chip generations from now. Thank you. Somebody else who is trying? George? I don't like to speak for technical things. There are more experts than me to see the crystal ball and see what will happen. Definitely one big shift that we will see is how we will tackle the personnel. Right now, based on the studies we see, the market will need around 70 to 100,000 people in Europe in the next 5 years to deal with the data center market. This will be a big shift that needs to be addressed in a way that everybody in this market, all the stakeholders, will take this challenge and adapt on it to find the right people to make this market running. Because the people, at the end, is the most important factor in this equation. Okay? Thank you. Laurent? Please take the other one. No, see? Yes. So I think that the main point for me is about the AI also. We are moving from the data center to the calculator. And the request about power. In fact, yes. In fact, in the data center power, it is always the same, in fact. So there is no peak. But with the calculation center, we have some peaks. So we have we can see the increase of the power requested. So that I think that we have to adjust it with a solution as BESS, as an example. And so it will be the challenge for the future to align the request of this market to our solutions. So that's what I think about the future. Thank you. Matteo? Yeah, I think that it's quite clear that the market is going to grow, then maybe sometimes even growing maybe double time, 3 times. So I think that from our side, as a solution provider, we should think and design the most possible flexible solution, able to adapt to this fast changing and able to grow together with the business in order to respect and match the request of efficiency the customer wants. Because most of the time we see that we are talking of so big capacity, but at the end of the time, the real capacity installed of data center are not really what is the design point. And then the most issue on that point is that the customer is not able to achieve the PUE that was designed. So if we are able to find a flexible solution, able to adapt on this, working on different conditions, able to adapt from 10 to 100 or 1,000 kilowatt in the same point, I think that this will be the real match and the real point to provide green solution and sustainable solution to this crazy market. Thank you. Ramki, do you want to add something? Yeah, no, I think
I think the two things which I can see in about 4 or 5 years where the data center industry, one is heat reuse. There's got to be a better way of doing that. I think at the moment we are all looking at cooling the rack, getting the heat out of the system, but there's got to be a better way of actually using that heat. In fact, I had one of the guys at the stand just recently asking me, why don't we just connect it to connect it to a hot water in a toilet so that you can get hot. So something simple as that, but we just need to find a way. I'm sure our engineers in the data center industry will find some way to do that. So that's one thing. And the other thing which I would say, I think again one of our colleagues said that, is that the data centers will move where there is power. Okay, so that's going to happen, whether it's Romania, which can give that power, then you will have the data center. So wherever there is power, the data centers will shift there. And as I said, we just need to find a better way of doing the heat reuse. Thank you. And last but not least, Igor. Okay, so the major shift, that was the question. So definitely we are witnessing the big, it's industry revolution actually. So the AI, we just step across the doorstep, enter the new era. And it's, I would say, unknown for all of us. But what we see that the artificial intelligence and what will grow with that, and again to quote Jensen, so with the physical AI, which is actually robots, smart robots, so it will be huge amount of capacity need. And in order to support that, you will need the power. You have to be sustainable, of course, and efficient. But let's face it. So 100 meg power is 100 meg power. So you will need it. Of course, you have to use that amount of power the best efficient you can. At the same time, you have a technology shift on the cooling from conventional air to liquid-based cooling. So all of this are the major shift in the next year, 2 or 3. And also totally agree with Yorgos. And I see an actually benefit of Romania here, young talents. So the data center industry is known as a gray hair or no hair industry, So a lot of people, in this industries, don't get me wrong, old. So we definitely have to educate young talents, and Romania has a foundation for this to participate in this industry because it's a great industry. So thank you. Our panel ends here. Thank you, Flavia. Thank you, Matteo. Thank you, George. Thank you, Igor. Thank you, Laurent. Thank you, Ramki. Un element important sunt reprezentanții partenerilor noștri la eveniment, pe care îi veți găsi la standuri și vă îndemn să-i căutați, să discutați cu ei. Sunt sigur că veți primi informații de cea mai mare calitate. Thank you. Într-adevăr, un moment foarte bun să mergeți la standurile partenerilor, pentru că vă invităm la o pauză mai prelungită, vă invităm să luăm prânzul împreună în ceea ce urmează. Prânzul este în această clădire, în sala alăturată. Expozanții sunt, bineînțeles, în cealaltă clădire. Vă aștept înapoi în sală peste o oră, 60 de minute. Mi-ar plăcea să ne mobilizăm, să revenim pe la 50 de minute, dar voi fi aici și vă anunț. Vă urez poftă bună! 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 Bine ați revenit! Ai o carieră îndelungată în Vodafone. Mai nou, ești liderul Vodafone Business. Spune-ne viziunea, întâi de toate, a Vodafone Business. Da, sunt de 20 de ani în companie și am văzut multe schimbări. Ce pot să spun că este că noi la Vodafone Business suntem dedicați faptului că vrem să ajutăm mediul de afaceri în România, atât antreprenorii, cât și firmele mari, cât și instituțiile statului, să treacă peste orice ce lumea le va arunca în față. Prin asta, ce vreau să zic? Suntem dedicați în a investi, astfel încât să fim gata să dăm cele mai bune soluții către clienții noștri de business. Ai zis, sunt de mult în companie. Sunt niște lucruri care sunt perpetue, pe care le-am văzut în tot timpul acestor 20 de ani și aș enumera două. În primul rând, pasiunea pentru client, pasiunea pentru a nu zice nu, pasiunea pentru a-l servi și a fi inovativ, ăsta e al doilea lucru. Inovația, astfel încât să satisfacem orice cerință, oricât de
ieșite din comun ar putea fi din partea clienților noștri. Și ca să putem face asta, nu știu, acum, la începutul meu, inovație însemna să fii prima rețea 2G, 3G, 4G, toate tehnologiile. Astăzi, inovație înseamnă să poți să ajuți România să implementeze primul cloud guvernamental. Saltul acesta nu s-a întâmplat dintr-o dată și a fost nevoie de investiție, de dedicație, de schimbare și, după cum bine știți, investim în permanență în infrastructură. Astăzi, infrastructura este susținută de mai multe data centere care sunt georedundante. Avem data center în Timișoara, în Brașov, în București și aceste data centere susțin infrastructura noastră, care, din nou, astăzi, a fost certificată a 4-lea an consecutiv cea mai bună rețea mobilă din România. That's cool. Cum se integrează soluțiile de tip data center în această strategie de transformare? Și ce capabilități aduce Vodafone? Da, într-adevăr, nu poți fi un furnizor de tehnologie pentru firmele din România fără capabilități de data center. În această strategie pe care v-am spus-o la început, data centerele au 3 valențe. În primul rând, începând cu anul 2024, suntem provider de soluții de cloud. Avem propria soluție de virtual private server, adică un public cloud, și un virtual data center, adică un private cloud în data centerele pe care noi le operăm și le-am construit. Avem propriile echipe cu care livrăm aceste servicii. Nivelul de securitate, atât cibernetică cât și fizică, și al soluțiilor oferite este la cel mai înalt nivel și motivul pentru care facem asta este că vrem ca tehnologiile înalte să fie accesibile oricărei firme și instituții din România. Vrem ca o firmă mică să nu zică, băi, eu n-am acces la ultima tehnologie. Există o soluție la Vodafone care foarte ușor accesibilă, prin care poate să replice ceea ce firmele mari dezvoltă. A doua valență despre care vreau să vorbesc este faptul că am dezvoltat echipele care să ne permită să fim unul dintre cei mai mari integratori de tehnologie din România. În acest tip de integrare e nevoie de multe ori să construiești pentru proiectul tău un data center suveran pentru clientul nostru final. Cel mai cunoscut proiect, așa cum bine știți, am finalizat implementarea primului cloud guvernamental și suntem foarte mândri de această reușită. Deci asta este a doua valență. Iar a treia valență, care este cea mai recentă, începând de anul ăsta, operăm data center-ul din Petrom City. E bine cunoscut, a fost unul dintre primele data centere de top din România. Începând de acum 2 luni, practic, noi operăm toată operațiunea de acolo. Am preluat contractele clienților existenți, ne dorim să investim astfel încât să dăm servicii din ce în ce mai de calitate. Ne dorim de asemenea ca această data center să fie accesibil conform strategiei noastre întregului mediu de afaceri din România. Aveam nevoie în momentul în care vrei să ajuți firmele cu soluții de tehnologie bazate pe nevoile lor schimbătoare, nu numai de soluții de cloud, ci și de colocare. Și prin această achiziție am întregit gama de soluții. Cum ne diferențiem în această zonă? În primul rând, echipa pe care noi am creat-o, care operează acest data center, sunt oameni certificați, profesioniști desăvârșiți, oameni cu foarte multă experiență, care practic poate să preia printr-un sistem de professional services nevoi diverse de la clienții noștri. Există oameni foarte buni care pot să opereze, le scor smart hands, smart eyes, astfel încât clientul nostru nu trebuie neapărat să facă vizite la data center atunci când are o schimbare de făcut sau o problemă. Deci iată că, așa cum spuneam, cred cu tărie că noi în Vodafone Business putem ajuta mediul de afaceri de la antreprenorul care acum începe afacerea până la cea mai mare firmă din România sau o instituție a statului, să găsească soluțiile cele mai bune și să integreze aceste soluții de data center, fără de care nu se poate, în îmbunătățirea afacerii lor. Care sunt direcțiile strategice de dezvoltare a acestor data centers?
Sunt mai multe trenduri la care suntem atenți. În primul rând, Vodafone Group în Europa are o strategie de a investi în capabilități interne pentru a deservi clienții din toată Europa și atunci avem vizibilitate cu o creștere a nevoii în două arii. Unu, din ce în ce mai mult vrem să ajutăm firmele care adoptă AI să aibă infrastructura potrivită pentru investiția lor. Vrem să fim un furnizor important de infrastructură pentru dezvoltarea soluțiilor de AI. Și aici, împreună cu Vodafone Group, deja am lansat niște inițiative în anumite țări, vor fi foarte curând disponibile și în România. Al doilea tendință care este chiar, se accelerează din ce în ce mai mult și o vedem inclusiv prin cererea actuală din România, există un studiu Gartner care ne spune că astăzi, din toate serviciile de cloud pe care le servește piața, circa 15-20% reprezintă cloud suveran. Prognoza spune că în 10 ani acest procent va crește de 2 sau chiar de 3 ori în zona Europei. Cred că noi investim pentru că vrem să fim acolo atunci când această nevoie va apărea și va crește. Împreună cu toate soluțiile pe care noi le oferim, fiind gata să oferi clientului nostru integrat o soluție ICT care conține și un cloud suveran, va fi un diferențiator foarte important. Și vă aduc aminte cu ce am început. Am început cu obsesia pentru a rezolva problemele clientului. Lucrul ăsta nu s-a schimbat și acum suntem convinși, deci al treilea lucru care se întâmplă în viitor este că, da, vrem să investim în continuare astfel încât capabilitățile noastre tehnice să fie gata în momentul în care această cerere ajunge în România. Bun, colaborați cu companii, aveți strategie, aveți viziune. Înțeleg că pregătiți și tineri în direcția asta de dezvoltare în domeniu. Câteva cuvinte, dacă se poate. Da. Revin din nou la istoria mea de 20 de ani. Dacă am învățat ceva în acești 20 de ani, este că schimbarea este inevitabilă. Dacă vrei să fii în permanență foarte bun în ceea ce faci, trebuie să te schimbi. Noi am înțeles asta și, pe de o parte, investim foarte mult în angajații noștri, încurajăm să se certifice în diverse tehnologii. De asemenea, investim în tineri. Există un program de discovery, numim noi, de internship, prin care luăm tineri. Acești tineri încearcă mai multe departamente din Vodafone, pentru că Vodafone e o companie mare, are și tehnologie pentru firme, organizații, are și retail, are și consumer, deci încearcă ca să vadă ce le place cel mai mult, după care sunt ajutați să crească, să se schimbe. Am avut colegi care au început în call center, apoi au învățat, au devenit pre-sales, au învățat tehnic, apoi a mai învățat și a început să facă și vânzări. Acum și-a dorit foarte mult să investească în el și atunci a fost susținut de către organizație să crească, să-și ia certificări și este un arhitect de soluții foarte bun și, cum să zic, cred că fără schimbare nu există progres. Și atunci nu puteam fi astăzi să vorbim despre soluțiile inovative pe care le-am implementat și le implementăm în anul 2025, fără ca noi intern să ne schimbăm, fără să aducem oameni cu competențe pe care nu le avem, nu le putem ști pe toate, și fără să creștem oamenii care au fost alături de noi. Și o ultimă întrebare. Cum vedeți următorii ani ca om de business în acest domeniu? La ce să ne așteptăm? Da, nimeni nu știe cum vor fi următorii ani, nimeni nu știe cum vor fi următoarele luni. Dar ce ne-a învățat pandemia, ce ne-a învățat ultimii ani, este că atâta timp cât există o soluție, noi o vom găsi. Noi ca și societate, noi ca și organizație, noi ca și oameni. Cred că suntem foarte pregătiți deja de orice va veni. Știm sigur că în domeniul DataCenter-lor va exista o explozie, va exista de cerință, adică o explozie a cerinței
Și noi vrem și investim foarte mult astfel încât să preluăm această cerință mărită. În rest, probabil că proiectele vor fi din ce în ce mai interesante, probabil că va trebui să învățăm și alte tehnologii care până acum nu le-am explorat, astfel încât să fim capabili ca end-to-end să putem oferi soluție clienților noștri. Cred că ce nu se va schimba din nou este această, foame de cunoștințe și bucuria de a vedea la sfârșitul unui proiect că ideea ta a funcționat, că a fost prima oară când cineva s-a gândit la chestia asta, la acea soluție și că firma sau instituția pentru care a implementat soluția e mai bună, mai rezilientă și România mai bună prin asta. Corect. Mulțumesc foarte mult. Într-adevăr, avem foarte mulți oameni pregătiți și se vedem încă de azi de dimineață cât s-a vorbit. Astfel că mulțumesc. O să las loc următorului invitat. Mulțumim! Mulțumesc foarte mult! Ei bine, urmează un moment important. Vă invit să schimbăm puțin registrul. Am vorbit până acum despre centrele de date, despre cum arată prezentul, viitorul acestui sector. În continuare, haideți să vorbim despre succes, despre performanță, despre cât de mult muncim pentru succes, câte lucruri sacrificăm pentru succes, oare câte merită. Cum măsurăm succesul sau performanța și dacă succesul oare e diferit în tehnologie față de sport? Vom afla de la invitatul nostru special, fost jucător român de basket, capitan al echipei naționale, de 5 ori cel mai bun jucător al țării noastre. În prezent, președinte Sports Hub, director executiv CEO Clubs și fondator Rethink România. În aplauzele dumneavoastră, Virgil Stănescu! Bună ziua și mulțumesc de prezentare. Mă bucur să fiu astăzi cu voi și am acolo 3 mingi de basket pentru oamenii mai implicați, că zicea lumea că nu prea e lumea, nu, zic și eu așa. Mă numesc Virgil Stănescu, am jucat 20 de ani de basket, 20 de ani dintre care 11 ani în țări diferite. M-am apucat de basket târziu, m-am apucat de basket când alții se lasă, la 17 ani. Atunci m-am apucat organizat. Am mai cochetat cu sportul până atunci. La 20 de ani, 21 aproape, plecam în state, acolo unde am primit o bursă de studii. Și am plecat dintr-un sistem de aici în care mi se spunea, Virgil, dar tu ești bun la sport. Lasă-te de școală, că poate o să faci bani din sport. Că, nu s-a întâmplat asta. Am ajuns într-un sistem în state care îmi spunea, Virgil, dacă n-ai notă peste medie, n-ai drept de joc. Și mi-a plăcut mult partea asta de educație formală. Am terminat management general în state, la University of South Alabama. I should turn it to English, right? Nu, în română. La University of South Alabama, acolo unde m-a cucerit partea asta de educație. Am terminat un master în integrare economică europeană în România și un al doilea master în Anglia, la Northumbria University, în management și leadership. Deși toate astea, cel mai mult am învățat din sport. Sportul m-a învățat enorm. Sportul încă descoper lucruri pe care pot să le traduc din sport. Și am pus pe ecran acest effortless pentru că îi vedem pe sportivii ăștia la televizor, pe, nu știu, Messi, Federer, Cristina Neagu, alți astfel de sportivi care sunt poetry in motion. Sunt o poveste. Zici, wow, ce se întâmplă acolo. Și aș vrea să disecăm puțin acest effortless. Și știu că am undeva un clicker.
Îți mulțumesc. Prezent. Un sportiv se apucă de basket sau se apucă de orice sport și avem această viziune de cine vrem să devenim. Și cred că asta este un cuvânt foarte important, să devenim, pentru că ne dăm seama că nu suntem. Și trebuie să facem pas cu pas, antrenament cu antrenament, să devenim acest, ce ne propunem noi, visul nostru. Și visul ăla este ceva ce ne spune antrenorul, ne spun cei de lângă cât de mult trebuie să muncim. Nimeni nu ni-l garantează. Ce poate să garanteze cineva este că fără să faci lucrul ăsta nu ajungi acolo. Și atunci acest future self ne ghidează zi de zi și avem obiective pe termen scurt, care sunt meciurile, obiectivele pe termen mediu, care sunt campionatele, și avem acel obiectiv infinit, care este să devenim cea mai bună versiune a noastră. Și știu că o mare parte dintre dumneavoastră probabil știți sportul de la televizor. Dar haideți să vedem, și am prima minge. În prezentare era partea asta de succes, că o să vorbim despre succes. Câți dintre dumneavoastră vor să aibă succes? Cine nu vrea? Sincer. Ok. Câți dintre dumneavoastră vor să facă performanță în ceea ce fac? Nu sunt chiar așa de multe mâini. Cine nu vrea să facă performanță? Ok. Înseamnă că doar s-au abținut. Sunt două întrebări diferite. Pentru că între succes și performanță e un spațiu acolo. Succesul ne-l definim noi. Și asta înseamnă că poate să fie life-work balance. Asta înseamnă că poate să fiu cel mai bun tată. Succesul ne-l definim noi, performanța nu. Performanța e măsurată extern. Acum, succesul se poate schimba când te doare, când se schimbă prioritățile. Imediat se schimbă și ideea de succes. Performanța nu. Pentru mine succesul a fost să am probabil 2 Crăciunuri acasă. Probabil 3 zile de naștere în afara vestiarului. Băiatul meu s-a născut când jucam în Rusia, fata mea s-a născut când jucam în Italia, aproape. Download-ul a fost acasă, că era vară. Dar pentru mine asta a însemnat succesul. Și a fost un contract ferm cu mine pentru performanța asta. Vorbeam de Cristina Neagu, o prietenă de-a mea, și pentru ea succesul înseamnă să fie cea mai bună din lume. Cealaltă parte, reversul medaliei, are 2 operații la stângă, o operație la drept, o operație la umăr și probabil o să se opereze la cot. Dacă vă mai întreb o dată, vă doriți performanța? Pentru că succesul ni-l dorim. Dar cred că echilibrul ăsta între succes și performanță e acea mentalitate. Acea mentalitate de învingător, acea mentalitate de a pune ce trebuie pentru răspunsul final. Și mingea o să se ducă către cine îmi spune cam câte aruncări de antrenament am făcut în viața mea. Aruncări la coș. Un număr. 50 de milioane, 100 de mii. Altele. Nu dau mingea încă. Nu pot să le număr, dar am estimat. Dați-vă cu părerea. Cine a zis 1.500.000? Pe acolo. Ia să vedem. De asta eu am făcut 1.500.000. Să nu se întâmple asta. Acum, mă ajută astăzi? Mă ajută astăzi 1.500.000 de aruncări? Pentru că eu dacă iau mingea aia, dacă o prind să o arunc. Voi o prindeți să nu o scăpați. Mă ajută astăzi? Cu ce? Îmi place răspunsul. Îmi dovedește că pot să duc 1.500.000 de aruncări. Asta înseamnă să te duci de vreme, să pleci târziu, să arunci când te doare, să arunci sâmbătă, să arunci duminică, să arunci la coș, știind că o să urmeze meciul. Pentru că atunci trebuie să bagi.
Asta mă ajută astăzi. Mă ajută astăzi să știu că pot să duc 1.500.000 de aruncări, 2 milioane de pase, știu eu câte altceva. Asta este mentalitatea de performanță. Acum, acest effortless, acel talent. Vorbeam la un moment dat cu Gary Kasparov într-un podcast pe care l-am făcut și îl întrebam: Gary, ești Zeus al șahului, cel din toate timpurile. Ce te-a adus aici, munca sau talentul? Și s-a uitat la mine și mi-a zis: păi, cum că munca e talent? Să poți să muncești atât de mult, ăla a fost talentul meu. Și acum nimic nu e fără efort. Pentru că 1.500.000 de aruncări, acele zile în care te întorci din meciuri depărtate și trebuie să te duci la antrenament, acel efort fizic. Acel efort fizic e permanent. Acum, ciclul ăsta de performanță e unul foarte frumos și foarte aparte. E acel learn, înveți jocul de basket, înveți regulile, înveți ce trebuie să faci, iei o minge, înveți să o bați, să vezi cum se joacă. După care trebuie să te antrenezi și să vezi, ok, se joacă cu mingea, dar ce fac cu ea? Cum consolidez lucrurile astea tehnico-tactic? Noi ne antrenăm 90% din timp pentru 10% performanță. Numai armata ne dorim să nu performeze, dar numai probabil se antrenează mai mult și fără performanță în zile normale. 90% din timp. De ce ne-am aștepta să performăm de la 9 la 5, fără acel, indiferent cât? 90% din timp e antrenament. Ăștia 10% sunt minunați. E meciul. Ăștia 10% sunt spectatori în sală, e vibe-ul ăla de competiție, este extraordinar. Dar 90% sunt singuri, cu echipa. Suntem numai noi, ne auzim pulsul. 90% este când te dor toate. Pentru că e durere fizică, e acid lactic în mușchi. 90%. Dar genul ăla de rutină poți să-l duci numai dacă ai genul ăla de pasiune pentru aia 10%. Dacă nu ai genul ăla de pasiune pentru 10%, nu poți să duci genul ăla de 1.500.000 de aruncări. Dacă nu-ți propui, dacă nu ai contractul ăsta ferm cu tine, n-ai ce căuta acolo. Aveam un antrenor care zicea că dacă crezi că e plictisitor antrenamentul, să vezi ce plictisitor e să stai pe bancă în meci. E cel mai dureros lucru. Să stai acolo și să nu intri pe teren. Și nimeni nu-ți garantează asta. Pentru că tu trebuie să demonstrezi pe teren. Acum, antrenamentul ăsta e un lucru foarte interesant, pentru că trebuie să fie un act deliberat. Să fii prezent acolo, să consolidezi odată prezența, the best ability is availability, după care trebuie să consolidezi tehnico-tactic ce faci și să încerci din nou și din nou și din nou și din nou. Și în al treilea rând trebuie să consolidezi efortul. Că indiferent cât de mult te antrenezi la 60%, nu poți să joci la 100%. Dacă te antrenezi la 60%, joci la 60%. Practice doesn't make perfect. Perfect practice makes perfect. Încă o întrebare. Câți dintre dumneavoastră credeți că învățați din greșeli? Nu se pune. O întrebare bună. Dar greșelile noastre sau ale altora. Câți dintre dumneavoastră cred că învață din greșeli? 10% ce? Eu pentru efort dau mingea asta.
Poți să stai... Sunt multe pahare. Și eu. Eu nu cred că înveți din greșeli, cred că înveți din consolidarea greșelilor. Pentru că altfel toți avem obiceiuri greșite. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că de multe ori din greșeală învățăm pentru că ne doare. Asta înseamnă pentru că nu vrem să repetăm greșeala aia, că ne face să simțim că nu suntem destul de buni. Oamenii de succes învață și din victorii. De fapt, oamenii de succes învață din proces și nu din rezultat. Pentru că putem să avem un meci bun, dar l-am pierdut. Dar am făcut tot ce am putut. Dar jucam cu Real Madrid. Sau putem să avem un meci prost, dar l-am câștigat. Și atunci victoria e o greșeală mascată. Dacă nu ne uităm înapoi la proces. Dacă nu ne uităm înapoi la proces, nu putem să ne dăm seama de progres. Pentru că nu știm ce să corectăm. Și atunci, în partea aia de antrenament, ne întoarcem de fiecare dată la ce am făcut. După fiecare meci, după fiecare sâmbătă, indiferent ce s-ar întâmpla, indiferent cât de mult ar durea, că doare înfrângerea, nu vă zic că nu mai doare înfrângerea. Doar vă zic că te ridici mai repede. După fiecare meci, vine luni. Și luni trebuie să ne uităm la ce am făcut. Pentru că nu e cazul ăla în care pui mâna pe sobă și te arzi, știi că nu mai trebuie să pui mâna pe sobă. Ci dintr-o 100 de martori trebuie să schimbi 3. Și dacă nu te-ai uitat înapoi la proces, îl faci în meci același lucru. Acum, you play sports, joci basket, joci fotbal, joci handbal. Genul ăsta de joacă este de fapt performanță cu pasiune. Și joci în fiecare luni și consolidezi ce ai învățat și pui în practică și această metacogniție pe care o ai, această metodă de a te antrena din nou și din nou și din nou, te face să încerci o grămadă de alte metode de a prinde informația. Că de multe ori vorbim de coaching. Și noi avem șansa să avem un antrenor de când suntem mici. De multe ori vorbim de coaching, dar de puține ori vorbim de coachable. Cum de multe ori vorbim de leadership, dar de puține ori vorbim de followership. Dar acest joc este ce o să ne convingă mâine să învățăm din nou. Și pe urmă iar să ne antrenăm. Și după ce ne-am antrenat și după ce am învățat, atunci când intrăm pe teren, atunci devine effortless. Atunci e mind and body. Pentru că după 1 milion și de aruncări, corpul meu știe cum să arunce la coș. Decizia mea de a arunca la coș e bazată pe cât de departe e adversarul, în ce minut suntem în joc, cât e scorul, care sunt alte opțiuni, care e partea tactică din meci. Și atunci iau decizia. Odată ce am luat decizia, corpul o aruncă. Sau corpul îi dă pase. Și atunci pare că e effortless. Și atunci, ce ne-a mai rămas? Să ne jucăm. Mulțumesc. Mai am o minge pentru cea mai bună întrebare de acum. Dacă nu, o țin eu. Întrebare. Ok. Și întrebarea mea ar fi... Hai să lăsăm pe domnul întâi. Rațiunea sau memoria musculară? N-are cum să fie separat. N-are cum să fie separat pentru că ceva ce nu știți, când vă uitați la televizor, la un meci de basket, cam 90% din ce se întâmplă pe teren sunt scheme tactice. Suntem 5 jucători pe teren, pentru cei care nu știu regulile basketului, sunt 5 jucători pe teren și în fiecare moment eu trebuie să știu ce fac. Am 24 de secunde să iau mingea de sub un coș și să dau coș în cealaltă parte. În astea 24 de secunde avem o echipă profesionistă, are în jur de 40-50 de scheme tactice, doar martori de atac, plus apărare, plus repuneri laterale sub coș și așa mai departe. În toate momentele astea eu trebuie să știu ce să fac, în ce timp, cu ce spațiu al terenului,
Eu și ce fac și ceilalți 4. În orice moment. De asta vă spuneam, apropo de educație, că un sportiv educat e un sportiv mai bun. Și nu vorbesc de tranziție sau de altceva, ci de efectiv de basket. Deci, e un mind and body. E același lucru. Tot timpul există clipire pe teren. Aveam un antrenament care... mai țin puțin. Aveam un antrenor care spunea că you have to master the rules to break the rules. Și alea sunt momentele de geniu. În momentul când ai luat decizia să ieși din schema tactică, îți asumi că ceilalți 4 nu mai știu ce faci. Dar acolo intervine ideea de echipă și, teoretic, o echipă care se formează în august e diferită față de una din martie, când e sfârșitul sezonului, pentru că ne-am învățat. Pentru că știu ce faci dacă ești din schemă, cam știu pe unde o iei. Cam știu ce-ți place. Cam știu cu ce pot să te ajut. Sunt înțelegere. Nu sunt scheme tactice, poate să fie scheme tactice, dar de multe ori sunt înțelegere. Ne uităm unul la altul și ajunge să știm ce va urma. Că e aleap, că e orice altceva, sunt niște lucruri în care e o fracțiune de secundă și e fantastic. Poftim? Eu n-am auzit. Cât de mult contează omogenitatea pentru performanță? Omogenitatea echipei pentru performanță. Scuze. Avem impresia că echipa e genul ăla în care avem și în română, unde îți mulți puterea crește. Și că asta e în cazul în care vrem să mutăm masa aia, probabil o să ne punem 2-3 să o luăm deoparte, să o ducem în altă cameră. Când de fapt echipa este cum ne completăm. Și cum învăț ce-ți trebuie ție să devii mai bun. Și cum contribui la faptul că dacă tu devii mai bun, eu devin mai bun. Și e vorba aia la fel, că ești pe cât de puternic, pe cât de cea mai puternică za din lanț. Se rupe zaua, să-l rup lanțul, sau veriga slabă, sau așa. Nu e așa, pentru că dacă tu azi nu poți, eu trebuie să fac un pas în față. Pentru că știu că dacă mâine eu nu pot, tu o vei face un pas în față. Și atunci, chimia echipei, omogenitatea echipei, îți dă de fapt valoarea și crește exponențial. Era o întrebare aici, imediat revin. În ce momente devenim conștienți de sacrificiu? Când vedem progres. Pentru că în modul ăsta știm de unde am plecat. Și odată ce știi de unde ai plecat și cât de mult progresezi și ce trebuie să faci ca să progresezi și pe urmă te uiți în urmă, n-ai vrea să pierzi asta. Și depinde și de competiție, că ok, sportul are o chestie bună pe etape, că te întâlnești la vârsta de 8 ani cu alți copii de 8 ani, te întâlnești la vârsta de și așa mai departe. Și te prinde. Și vrei să înveți să bați mingea și cu mâna stângă. Și vrei să înveți să arunci la coș și cum ai văzut tu pe nu știu cine. Dar acel future self te face să te duci în fiecare zi la antrenament. Pentru că odată cu procesul și progresul îți dai seama unde ai ajuns, unde ești. Cred că asta te motivează mai mult decât orice altceva. E mult mai transformațional decât tranzacțional. Oricum, indiferent de sport, indiferent de vârstă, este o lecție aplicată. Lucrurile astea le învață acolo și îi ajută o viață întreagă. Că s-au lăsat, devine foarte greu. Pentru cei care au copii și de multe ori vorbesc cu
tinerii și le spun că au 3 opțiuni. Au educația, care trebuie să fie, au pasiunea, că e sport, că e muzică, că e artă, că e indiferent ce, și au viața socială. Dintre astea poate să aleagă 2. Una va suferi. Oricare e aia, a 3-a. Mai avem o întrebare aici. Aș vrea să știu și eu care e lecția esențială pe care sportul de performanță ți-a dat-o ție și ai vrea să o transmiți tinerilor. Lecția esențială. Atunci o să dau asta cui răspunde acum. Care e opusul fricii? Lipsa fricii? Curaj. Bine, acum nu e un rezultat certificat, e părerea mea. Dar nu l-am auzit. Răspunde. Cum? Într-adevăr, pe front e curajul. Trebuie să ai curaj să iei arma în mână. În viața noastră, opusul fricii. Încercarea pot să iau o jumătate de răspuns. Și a fost aici prima dată încercarea. Unde? Oh! Trebuia să faci un mic efort. M-am bazat pe efortul tău puțin. Pentru mine opusul fricii e curiozitatea. Apropo de mesajul către cei tineri. Pentru că dacă suntem destul de curioși cât să ne învingem frica asta de eșec, este acea încercare. E acel lucru de a afla de fapt ce e de partea cealaltă. Că altfel stăm în safe zone-ul ăla în care faci ce știi. Și asta se întâmplă de multe ori, apropo de tineri sau de oricine, așa, când ți se cere performanță ca rezultat final. Trebuie să arunci la coș, trebuie să bagi coș. Și ai 8 ani. Și dacă eu zic că trebuie să bagi coș, o să o arunci astfel încât să ai cele mai multe șanse, sau oricare dintre voi, cele mai multe șanse să bagi coș, să ajungă mingea acolo. Dacă te învăț să arunci corect, nu o să atingi inelul. De asta sunt adeptul a înțelegerii a procesului. Pentru că te învăț să arunci corect, dar nu-ți cer să bagi coș. Îți cer să înveți mișcarea. Și dacă ești atent la proces, pe urmă ești la progres, de-abia după aia ești la rezultat. Dacă ești din prima atent la rezultat, faci numai ce știi. Nu o să încerci niciodată ce nu știi. Nu o să te dezvolți lateral niciodată. De asta cred că curiozitatea e opusul fricii. Pentru că vrei să afli lucruri. Și îți învingi frica aia. Eu cred că disciplina și puterea de a depăși eșecul. Putem să vorbim despre 800.000 de valori, în general. Și absolut. Și partea asta de determinare și dorință și valori în sens de etică și de moralitatea jocului și fair play și să... Păi da, asta înseamnă meritocrație, să înțelegi meritocrația. Și asta cred că e o problemă apropo de succes și performanță. De multe ori echilibru, pentru mine life-work balance nu este 50-50. Pentru mine life-work balance este să știu ce bag în antrenament ca să mă aștept la medalie. Nu pot să mă aștept la medalie dacă nu bag asta. Ăsta e echilibrul meu, să înțeleg ce trebuie să investesc pentru rezultatul ăla. De multe ori ne așteptăm să avem performanță, dar cu genul ăla de relaxare. Și o ultimă întrebare, acum că știu că nu mai sunt mingi. Gata, știu. Mentalitatea de câștigător bate talentul natural? Tot timpul. Mentalitatea de câștigător, e o vorbă foarte mișto, că hard work beats talent when talent doesn't work hard. Cred că talentul este doar praf de stele. Cred că talentul este diferența dintre medalia olimpică de aur și cea de bronz. Până acolo e muncă. Care credeți că e talentul meu? Talentul meu e cam 2,08 m. Cannot teach height. Nu poți să înveți asta. Ăla e un talent
fizic. Așa m-am născut, să cresc, să mă fac de 2,08 m. Ăsta nu poți să-l capeți. Ăsta e talent. Dar ca să fac ce am făcut, sunt cele 1.500.000 de aruncări. Și noi vă felicităm, mulțumim foarte mult și Mulțumesc că ați mult. fost alături de Mulțumesc și noi eu. Mulțumim frumos! Și acum să revenim la centre de date și la inteligență artificială, pentru că am văzut cât de mult poate să facă inteligența umană și ce înseamnă succesul și performanța. Nu m-aș fi gândit niciodată că e o diferență atât de mare între cele două. În continuare, ultimul panel, vă invit să rămâneți alături de noi în continuare, ultimul panel pentru astăzi, moderat de Ana Evelina Crețulescu, jurnalist Euronews, te invit alături de mine. Sunt 4 invitați pe care îi invit pe scenă. Gabriel Pavel, SAS Technologies. Mihailo Bofătu, Bitnet Group. Aplauzele dumneavoastră de fiecare dată, mulțumim! Tudor Cosăceanu, UiPath. Bogdan Tudor, Class IT Group. Bine ați venit! Succes! Mulțumesc! Bun, o discuție extrem de interesantă, cred că pentru toată lumea, nu doar pentru companii. Într-adevăr, transformă munca, transformă business-urile, ne transformă pe noi, inteligența artificială. Jurnalist fiind, am adus și câteva cifre pe care le-am găsit, studii, în care ne spun așa, un exemplu, 72% dintre companiile care utilizează AI raportează niveluri ridicate de productivitate organizațională. De asemenea, 59% dintre angajații care folosesc AI declară o satisfacție mai mare la locul de muncă. Un sondaj global realizat de ADP Research Institute a arătat că 85% dintre angajați cred că AI va avea un impact major asupra locului lor de muncă în următorii doar 2-3 ani. Dintre aceștia, jumătate consideră că AI îi va ajuta. Cealaltă jumătate că le va înlocui unele dintre funcții. Și eu aici am pregătit o întrebare comună de început. Din perspectiva companiei pe care o reprezentați, dumneavoastră, care este cel mai important impact concret pe care AI-ul îl are deja asupra modelului de business? Și am să încep cu dumneavoastră, vă rog. Bună ziua! Se aude? Noi suntem producători de tehnologie. O să fac un mic disclaimer. FSAS înseamnă Fujitsu. E doar un rebranding întâmplat la 1 aprilie, deci suntem aceeași companie de foarte mulți ani, de 90 de ani, de fapt, astăzi, anul ăsta împlimim 90 de ani. Impactul AI-ului asupra noastră, dincolo de partea asta operațională, pe care o vedem destul de mult și care se transformă, de fapt, în a face niște lucruri mai ușor, mai repede și poate mai ieftin, noi și suntem actori, adică producem. Și una dintre zonele la care noi ne uităm și s-a discutat foarte mult astăzi era zona de eficiență. Vom lansa anul viitor un procesor care își propune tocmai să ruleze task-uri de AI într-un mod mai eficient din perspectivă power consumption și cred că asta o să ajute întreaga industrie. Evident, rolurile de R&D sunt ajutate foarte mult de partea asta de AI, pentru că încercăm, cel puțin în zona asta de pharma, healthcare, transportation, logistics și financial services, să incorporăm tehnologie AI din ce în ce mai mult și pentru proiectele noastre de servicii să devină un lucru by default, ca să spunem așa. Pe de altă parte, cum spun, cifrele date sunt foarte optimiste. Eu personal
am încă ceva dubii, nu neapărat apropo de ce o să se întâmple, ci apropo de cât de repede o să se întâmple. Și poate o să ajungem să acoperim și treaba asta. Mulțumesc frumos. Domnul Tudor. Bună ziua, Bogdan Tudor de la StarTech Team, de 24 de ani antreprenoriat în IT. Mă bucur mult că Gen AI ne dă astăzi posibilitatea să vorbim despre AI. Pentru că noi de acum 8 ani de zile rezolvăm 80% din cererile de suport IT ale utilizatorilor și aproape 90% din incidentele care apar în tehnologie folosind AI. Folosind roboți software care înțeleg ce se întâmplă, ce ne cere un utilizator sau ce problemă a apărut, trimitem niște comenzi automat încă de acum 8 ani și rezolvăm acele probleme. Dacă vreți, AI este astăzi ca... Așa cum a fost cloud-ul acum 7-8 ani. Toți făceam hosting sau aveam adresele de e-mail hostuite sau site-uri sau soluții sau servicii sau server. Și a apărut cloud-ul și a devenit popular. E același lucru acum. Soluțiile AI astăzi vin să completeze ceea ce numeam în trecut altfel machine learning, numeam artificial intelligence pur și atacă o zonă în care oamenii se simțeau inamovibili, adică cunoștințele. Dacă vreți, internetul ne-a dat acces la informație, AI-ul ne dă acces la cunoaștere și atacă acei experți fără de care noi nu puteam să funcționăm. Experții ăștia pot fi în IT, noi suntem primii afectați, pot fi în construcții, pot fi în orice alt domeniu și atunci văd o democratizare a cunoștințelor care să ajute pe oricine. Dacă există cineva în sală astăzi care se gândește că nu va fi afectat de AI sau are niște dubii, eu sugerez că ar trebui să ne mai gândească o dată. Singura întrebare e nivelul de afectare. Mulțumesc, înțeleg nivelul și momentul, știi, cât de repede, cât de... Bună ziua și din partea mea, Mihai Rogofătu, Bitnet. Cercam să mă gândesc că în Bitnet, e o companie românească de servicii în tehnologie, am început să experimentăm de vreo 2 ani, probabil, cu lucruri mărunte, pentru că, în esență, de fiecare dată când ai o tehnologie sau un ciclu nou, important nu e să găsești soluția ideală, ci să experimentezi, să începi de undeva. Și cred că ne-am pus tot mai des problema să regândim destul de profund felul în care oferim valoare clienților noștri. Am ajuns astăzi într-un punct în care ceea ce găsim ca instrumente de AI ne ajută să incorporăm în produse, dar cred că mai important este în procesele pe care noi le avem ca organizație. De la felul în care avem relația cu angajații sau cum gestionăm această relație, procese de HR, până la relația cu investitorii. Suntem o companie publică și avem nevoie să avem o relație cu investitorii continuă, constantă, profesionistă. Deci cred că impactul este aici. Este un proces, la fel cum au fost în ultimii 25 de ani, cam toate tehnologiile. Da? E un proces de transformare pe care trebuie să-l privim în ansamblul lui. Este ireversibil, deci nu cred că se pune pe masă să nu existe. E o problemă corectă despre moment și cât de puternic va fi această schimbare. Mulțumesc! Bună ziua! Tudor Cosăceanu este numele meu, de la UiPath. Am să dau câteva exemple, 2, legate de impactul inteligenței artificiale. Un exemplu, mama mea e medic și încă țin minte cum scrie rețetele sau adeverințele. Nici acum nu le înțeleg. Și inteligența artificială chiar poate să ne ajute la chestia asta. Și am avut discuții chiar cu reprezentanți din spitale, unde
completează diferite formulare medicale, fie că sunt într-o secție de ATI, fie că sunt pe ambulanță, da? Nu putem să schimbăm scrisul doctorilor, dar folosind inteligența artificială îl putem înțelege mult mai ușor sau cu aceste soluții putem face în așa fel încât noi să nu mai trebuiască să depunem efort să le înțelegem. Una din soluțiile pe care le avem dezvoltate în platforma UiPath se numește Document Understanding, înțelegerea documentelor și procesarea inteligentă a lor. Și un client ne spunea, păi asta de fapt e o cerizare. Da? Scanați niște documente și extrageți informația de acolo. E o diferență între o cerizare și procesarea inteligentă a documentelor folosind inteligența artificială. Și o analogie destul de relevantă a fost din partea unui coleg de-al meu, în care explica unui client că e o diferență între a da unui adolescent, unui elev, de fapt, de 8 ani, să citească mai 3. A învățat să citească. Poate să citească cuvânt cu cuvânt și, după un anumit timp, să termine chiar și un capitol. Dar nivelul de a înțelege conținutul și contextul este limitat. Și acolo e tehnologia de ocerizare și procesare de documente neasistată de inteligența artificială. Dacă folosești inteligența artificială ca să procesezi astfel de documente, poți să ajungi la nivelul unui adolescent de 18 ani, care înțelege mult mai multe citind o carte precum Mai 3. Totuși, nu e suficient. Nu va înțelege întreg contextul dintr-o astfel de carte. Și acolo se face legătura dintre tehnologie și om, că atunci când un astfel de adolescent citește o carte, tot se duce la un frate, soră mai mare, la un prieten mai vârstnic, la un părinte, ca să explice anumite elemente pe care nu le-a putut genera. Dar totuși e o diferență mare faptul de capacitatea și ajutorul pe care ni-l oferă inteligența artificială și soluțiile care sunt bazate pe asta tehnologie. Sper că aceste două exemple dau un pic de context și relevanță a potențialului. Corect. Mai țineți un pic microfonul, că am o întrebare despre cum sprijiniți dumneavoastră UiPath, companiile să integreze AI-ul. În diferite moduri. În primul rând, trebuie să comunicăm cu acele organizații, fie că sunt din sectorul privat sau sectorul public, și trebuie să plecăm de la premiza că fiecare este la un anumit moment în parcursul adopției de tehnologie. Am întâlnit organizații care sunt extrem de avansate și dau aici exemplu un spital extrem de bine digitalizat, cu procese, cu brățări inteligente, unde un pacient intră pe ușă, știe că este identificat, știe unde să se aducă, unde să ajungă medicamentele și totul, și medicii, totul este foarte bine automatizat. În același timp am fost la un moment dat la o facultate de automatică și calculatoare, deci vorbim dedicată tehnologiei, da? Dedicată software-ului. Și ei ne-au chemat la acea întâlnire pentru o alianță în care noi să le oferim cursuri și know-how. Și după câteva minute, în timp ce colegii mei povesteau despre roboții UiPath, era un pic de neliniște în sală, nedumerire, și a trebuit să aducem o lămurire. Și anume că, deși erau acolo membrii din conducerea facultății, s-a trebuit să aducem lămurirea că UiPath dezvoltă roboți și agenți software, nu mecanici. Și a fost o revelație pentru audiență și pentru noi în același timp, pentru că nu ne așteptam să trebuiască să explicăm acel lucru.
Mulțumesc și rămânem tot în zona de educație. Am să-l întreb pe domnul Logofătu pentru că construiți ecosisteme IT. Ce rol are educația în această nouă realitate? Cred că în fiecare nouă etapă, în fiecare moment în care tehnologia vine cu o inovație, produce ceva, educația este esențială, fiindcă este cea care ne permite să ținem pasul cu acel lucru. Eu mă număr printre cei care cred că AI-ul nu va înlocui oamenii, ci va face oamenii să fie mai productivi și mai eficienți, pentru că, de fapt, ăsta este driverul cel mai important în zona asta de introducere și de adopție de inteligență artificială, respectiv creșterea eficienței. Nu? Și dacă ne uităm în toată istoria noastră, de fiecare dată când o tehnologie a devenit suficient de matură încât să fie adoptată pe scară largă, ea a adus un salt de productivitate. Nu au rămas oamenii pe afară, din contră au ajuns să creeze mai multe locuri de muncă pentru cei care au învățat și care au vrut să adopte, să îmbrățișeze această nouă tehnologie, să lucreze, aici aș vrea să fac o distinție, dacă îmi permiteți, alături de tehnologie, fiindcă e foarte des, fie e mitul în care credem că va înlocui radical locurile și ce se întâmplă cu oamenii, fie o altă idee pe care o dezvolt în prezentări este legată de un om cu un instrument. E ok, dar aș zice că e încă prea îngust. Un om alături de un instrument. Și AI-ul este un instrument. Ce facem noi la BitNet Training este că sprijinim, am văzut acest val și sprijinim această schimbare. Anul acesta Microsoft a împlinit 50 de ani și a fost o inițiativă globală la care BitNet Training în România a luat parte. A fost premiată cu un record Guinness pentru cei mai mulți oameni care au participat în aceeași zi la un curs de AI. 126.000 de oameni la nivel global, 1.500 de oameni au participat în România la o sesiune în zona asta de AI, de awareness, de ce se poate face cu tehnologia. Deci ne pregătim în a sprijini piața muncii prin acest lucru. Mulțumesc frumos și rămânând în zona de pregătire, am să vă întreb pe dumneavoastră, domnul Tudor, cum trăiesc IMM-urile revoluția aceasta AI? Ce soluțiile sunt accesibile? Evident, pentru a rămâne competitiv. Dacă îmi dați voie înainte, în calitate de absolvent al Facultății de Automatică și Calculatoare. Iată, sunt doi. Nu am spus din cadrul cărei universități, ca să nu atrag. Deci am impresia de multe ori că noi, IT-știi, avem o meteagnă. Și anume că îi considerăm pe ceilalți care nu ne înțeleg cu adevărat de vină. Și eu aș vrea să ne schimbăm noi pe noi, poate și cu ocazia AI-ului ăsta. Poate nu explicăm noi unde a ajuns de bine. Poate termenul de roboți a fost doar de roboți și nu de roboți software. Pentru că eu sunt sigur că actualii mei colegi și studenții de acum cunosc foarte bine diferențele. Dar uitându-mă la evoluție, cred că urmează un fenomen care ori va schimba lumea fundamental, ori lumea va ridica niște bariere împotriva acestei schimbări, pentru că nu e pregătită să se schimbe cu viteza cu care tehnologia evoluează. Și deja vedem niște posibile bariere. Totuși, cred că există un cuvânt în toată discuția asta, care nu ne place deloc. Schimbare. Și sigur că astăzi AI-ul funcționează împreună cu oamenii și o parte din oameni vor fi afectați, iar cei care nu vor fi afectați trebuie să se schimbe. Și atunci, indiferent cum împachetăm acest cuvânt, îi spunem evoluție, îi spunem pregătire, îi spunem într-un fel sau altul, dacă ne întoarcem la bază,
și ne uităm când se schimbă un om. Și avem doar două momente. Când ai ceva foarte mult de câștigat sau ceva foarte mult de pierdut. Și cred că în momentul ăsta există trei categorii de oameni. Cei care au ceva foarte mult de câștigat și au capacitatea să revoluționeze lumea, și o să vă dau un exemplu concret din activitatea noastră, cei care au foarte mult de pierdut și nu trebuie să ne fie frică să arătăm această situație, și cei care nu-și dau seama ce se întâmplă. Am avut de angajat un programator acum 4 săptămâni. Și încă o dată, domeniul IT e primul afectat. Nu dumneavoastră, cei care sunteți în domenii mai pământene, poate în alte domenii în care relația e importantă, ci efectiv pornind de la cei mai alintați angajați ai domeniului, programatorii, până la cei mai puțin talentați, să le spun așa. În momentul interviului am avut o întrebare suplimentară. Cum folosește AI-ul în activitatea ta de dezvoltare software? Și s-au împărțit din nou în 3 categorii. Prima categorie care condamnau. În general erau seniori. AI, nu. Nu știe, greu, îți dă codul complicat, nu-ți dă ce trebuie. A doua categorie, începători. Că ziceau, AI tot timpul. Tot timpul. Intru, mă ajută, dau cod, îi dau interfața, bun. Și a treia categorie care nu auziseră și nu folosiseră, i-am exclus pe ultimii și am angajat până la urmă, contrar recomandărilor celor din echipă, un începător, de fapt o domnișoară începătoare, care a zis că eu folosesc tot timpul. Colegii mei au zis, pare nebună, dar nu prea știe. Și a devenit într-o lună cel mai productiv programator al companiei și a ridicat și nivelul echipei din care face parte, care au început și ceilalți să recunoască mai mult că folosesc AI și ajungem și la subiectul că lumea se împarte și între cei care recunosc că folosesc și cei care încă se ascund, dar își fac treaba cu adevărat cu AI. De ce credeți că se întâmplă treaba asta? De ce? Pentru Au impresia că mint sau de ce ascund? Noi, oamenii, vrem să ne simțim relevanți. Vrem ca munca noastră să fie recunoscută. Lucrăm cu companii de proiectare. Vă dați seama acei proiectanți care sunt certificați, care știu standarde și care dau de AI la recomandarea noastră. Apropo, astăzi există o categorie de IT-ști care nu mai fac suport IT, fac suport AI, adică îi ajută pe cei din interiorul companiilor să folosească AI mai productiv. Și în procesul ăsta am simțit prima oară surpriză, adică și știe și normativul ăsta și mi-a zis foarte bine și asta. Extraordinar, da. Wow. Și după care simțeam frica. Apropo de frică, de la Virgil. Pentru că urmează o perioadă în care oamenii s-au simțit foarte puternici în mușchi. Asta a fost acum 10 de ani când au apărut echipamentele hidraulice. Apoi s-au simțit inamovibili în creier. Și e momentul să schimbe percepția asta. Nu mai suntem nici cei mai puternici în mușchi, nici în creier. Vine o formă de inteligență care e altfel decât construim noi în creier sinapsele, care poate să ne completeze sau cu adevărat înlocuiască în anumite domenii. Mulțumesc și rămânem în această zonă pentru că ne-ați pasat o întrebare pentru domnul Pavel. Știu că Fujitsu vorbește des despre human-centric innovation. Cum se îmbină această filozofie cu dezvoltarea AI-ului? Putem vorbi despre un AI empatic sau cum? Sustenabil? Orientat spre binele comun? Human-centric vine de la faptul că există foarte multe proiecte care se dezvoltă împreună cu clienții noștri și centrate foarte mult în modul de interacțiune între user și sistem. Vă dau un exemplu. Noi am lansat anul trecut Private GPT, PGPT,
care e o soluție GPT care este 100% privată și 100% on-prem. Adică este complet deconectată de orice serviciu online și funcționează, rulează în data center-ul clientului. De ce? Foarte simplu, pentru că sunt mulți clienți care își pun problema foarte clar de datele mele trebuie să rămână la mine, își pun foarte clar problema de confidențialitate, de GDPR, de unde stau datele, etc. Orice implementare de astfel de PGPT ia în calcul interacțiunea userilor. Apropo, este o soluție care nu este limitată la un anumit număr de user, nu are un model comercial bazat pe numărul de interogări sau pe alte date, este one-time payment. Parte din implementare înseamnă dezvoltarea use case-urilor. Adică pentru ce ai nevoie? Ai nevoie pentru legal? Ok, o construim pentru legal. Ai nevoie pentru public sector și, apropo, este una dintre singurele soluții care răspund cerințelor de public sector. Una dintre cerințele clasice este cum comunicăm mai bine cu cetățenii sau cum facem interacțiunea cu cetățenii mai bine. Și atunci, toată implementarea se leagă în zona proceselor și iar ne întoarcem la procesele care trebuie să fie luate și la tipurile lor de informații și de date. Ce date intră, ce informații se oferă la ieșire. Asta este filozofia. Foarte, foarte pe scurt. Human-centric. Și dacă mergem un pic în zona de sustenabilitate, cum reușiți să conectați sustenabilitatea cu eficiența de business? Știu că Fujițu este foarte preocupat. Da, deci în sustenabilitate exact ce vă spuneam. Credem că una dintre componente este optimizarea consumurilor, în speță consumul de power. Și pentru asta, exact ce vă spuneam la început, vom lansa anul viitor un procesor, se cheamă Monaca, care va fi CPU, deci nu GPU, un CPU, care pe tehnologie de 2 nanometri și care va reduce consumul pe task-uri de tip training de LLM-uri sau procese de RAG, undeva cu 25% consumul de power și asta face parte din inițiativa noastră de sustenabilitate. Ăsta ar fi cumva cel mai apropiat și de tema întâlnirii de astăzi. Da? Da, mulțumesc. Domnul Logofătu, am o întrebare, că tot ține microfonul la dânsul. Ce competențe importante, esențiale, ar trebui să dezvolte un antreprenor care vrea să fie competitiv într-o economie condusă de AI, evident? Un antreprenor. Da. Nu-mi dați întrebări ușoare. Cred că pentru noi antreprenorii în fiecare zi ne punem întrebarea ce putem să facem să rămânem relevanți în piață, business-ul nostru să evolueze, să progreseze. Deci e un proces continuu, e o stare în care noi trecem. Ce competențe? Cred că în primul rând trebuie să plecăm de la înțelegerea fenomenului, de la o înțelegere cumva reală, practică, pragmatică, a unde este astăzi AI-ul, ce presupune, ce se poate face cu AI și ce nu se poate face. Deci o chestie despre educație, despre înțelegere, despre documentare. Cred că apoi trebuie să schimbăm puțin mindset-ul, vorbea și antevorbitorul nostru un pic de zona asta de mindset, într-un mindset mai apropiat de ceea ce fac startup-urile, și anume experimentează des, cu produse care nu trebuie să fie perfecte, ci cu inițiative sau cu demersuri care rezolvă o nevoie. Produsele noastre, în afară de partea de educație, mai avem o divizie în grup în Bitnet, o companie specializată în zona asta de produse, de agenții AI, care au luat naștere ca urmare a unor nevoi pe care noi le avem. Vă dau un singur exemplu. Fiind o companie listată la bursă, avem obligația de a interacționa cu investitorii noștri, de a raporta, de a crește accesul la informații, așa cum spune regulamentul european. Și am construit un asistent virtual, să-i zicem un muncitor digital, dacă vreți, care este o extensie a echipei noastre de relație cu investitorii. E disponibil 24/7.
răspunde pe toate canalele pe care ne scriu investitorii, oferă informații reale, precise, specializate și combină o expertiză care este foarte greu de găsit în oameni, respectiv expertiza asta de a ști cum să răspunzi despre zona de bursă, deci un expert de IR, cu o expertiză de comunicare. Prin urmare, acest mic produs pe care îl avem și care este disponibil pe site servește unei nevoi a noastre, care o mai au și alte câteva sute de companii în România, 10.000 de companii în Europa. Dar nu înlocuiește omul respectiv, pentru că procesul este documentat, este înregistrat, iar colegii, deci oamenii, sunt cei care certifică dacă acest robot software a răspuns cum trebuie, a dat informațiile relevante, a fost. Deci este un proces de învățare, de șlefuire continuă. Am lucrat la el câteva luni, pentru că în fiecare etapă ne-am pus întrebarea și am rugat oameni să testeze cu întrebări. La început era foarte slab. Versiunea 2, 3, 4 au fost din ce în ce mai bune. Acum avem pe site probabil versiunea 7, 8, care răspunde mai frumos decât răspundem noi la întrebările investitorilor noștri. Deci este despre a experimenta, despre a încerca, despre a nu-ți propune să ai ceva perfect de la început. Nu în ultimul rând, a treia chestie vine tot în zona asta a startup-urilor, și anume un tip de gândire de produs. Startup-urile care fac produs reușesc să gândească în termen de rezultat pe care îl oferă, de valoare pe care îl oferă clientului. Și pornind de la asta, incorporează un tip de servicii, un tip de lucruri pe care le pun în acel serviciu. Deci undeva să ne înțelegem limitele, să înțelegem unde se poate folosi, să învățăm să experimentăm și să gândim un pic ca un startup de produs. Ar fi ceva ce aș putea spune că e relevant. Mulțumesc și mergem un pic la domnul Coseceanu. Cum sprijină UiPath companiile să integreze AI într-un mod scalabil și sigur, mai ales în industriile reglementate? Aș zice că tocmai industriile reglementate au fost cele care au adoptat primele tehnologii a UiPath. Sectorul financiar bancar, sectorul telecom, ele au fost e-commerce-ul online, primele industrii care au adoptat tehnologia noastră, roboții, software și alte componente, fie că trebuia să interacționeze cu clienții, fie că trebuia să interacționeze cu furnizorii sau pentru diferite procese interne. Două elemente cred că sunt reprezentative pentru UiPath și pentru succesul pentru care clienții au adoptat această tehnologie. Un prim element este Academia UiPath, care este o componentă de instruire, platformă de training, de cursuri și conținut despre automatizări, despre roboți software, despre inteligență artificială, pentru diferite tipuri de roluri și, dacă țin bine minte, sunt foarte multe milioane de utilizatori, pe de o parte. Pe de altă parte, comunitatea UiPath, care e o zonă în care toți specialiștii din zona de automatizare de proces și folosind inteligența artificială își fac schimb de idei și își expun soluțiile și use case-urile folosite de ei, ca să, efectiv, să poată beneficia și alții de ele. Și această comunitate, care a depășit 3 milioane de astfel de specialiști, este o comunitate activă, vie, în creștere. Da? Acestea sunt două elemente deschise la care orice utilizator, da, poate pe plan personal să învețe cum să folosească tehnologia noastră. Pe plan business to business avem programe pe care noi le denumim citizen developer, dar de fapt sunt employee developer, da? În care angajații să folosească tehnologia noastră, care are o componentă low code, care este ușor de programat, ușor de dat instrucțiuni, nu trebuie să fii un programator avansat pentru a face asta,
să utilizeze și să-și creeze propriile automatizări de proces, proprii asistenți care să-i ajute să le ușureze munca. Și chiar în România avem astfel de programe desfășurate, care clienți care aveau, să zicem, 10, 20, 50, până într-o 100 de procese automatizate, la care lucrau câteva zeci de roboți și le făceau automat, s-au făcut aceste programe de instruire, atât pe bază de instructori la ei, la sediu, atât pe bază de conținut pe care cursanții trebuia să-l parcurgă, încât s-a ajuns la mii de utilizatori într-o singură organizație, aici în România, da? Sunt companii care au mii de astfel de utilizatori care au învățat la un anumit nivel de bază să-și creeze propriile automatizări. Și aici apare complexitatea, și anume că trebuie un pic de organizare când folosim tehnologia și să se existe un fel de guvernanță a ideilor. Că ideile pot să fie multe, dar nu neapărat toate să fie bune sau să aibă sens să fie puse în aplicare. Și pentru asta există anumite componente care fac consolidare de idei, care fac validare de idei pentru a fi automatizate, fie că vorbim de automatizare pe bază de robot software. Și ca să fac o clarificare aici, roboții software funcționează pe bază de reguli, doar ce li se spune să facă, când să facă și cum să facă, iar agenții software, tehnologie bazată pe AI agents, agenții software UiPath funcționează pe bază de obiectiv, pe bază de misiune, da? Și folosesc inteligența artificială și LLM-urile pentru a putea duce la bun sfârșit obiectivul, fără să îi se fi dat reguli clare. Da. Mulțumesc și pentru că mi-ați pasat tot de la idei. Suntem ușor spre finalul panelului și am o întrebare, cred că se adresează fiecăruia dintre dumneavoastră. Dacă mâine ați lansa un produs, un nou produs, UiPath, care combină AI cu om sau versus om, ce nevoie de business ați simți? Nu o să spun mâine, pentru că s-a lansat săptămâna trecută, a fost lansarea globală a Agentic Automation a UiPath, este actul 2 al companiei, după tehnologia RPA, iar văd în următoarea perioadă faptul că trebuie să fim deschiși să adoptăm această tehnologie, agenții software, care să ne ușureze munca. Sunt multe lucruri pe care nu vrem să le facem zi de zi. Da? Nu știu, un exemplu, nu cred că există cineva din sală căruia să-i facă plăcere să rețină o parolă. Da? Mai ales dacă vorbim de o parolă complexă. Da? De fapt, mental, trebuie să depunem un efort constant ca să reținem acea parolă. Da? Sau de multe ori primim mesaje, e-mail-uri și notificări. Dar dacă acele mesaje trebuiesc citite, dacă acele notificări trebuiesc citite și acționate asupra lor, înseamnă că trebuie să depunem un efort ca să le parcurgem sau să le rezolvăm. Și cred că în următoarea perioadă, având în vedere dacă pe termen lung impactul demografic o să conteze, suntem în regiunea în care țările noastre, România, Polonia, Bulgaria, sunt țări cu creștere economică semnificativă pentru nivelul Europei. Încă. Și mă opresc să avansez pe acest încă. La nivel demografic, suntem într-un trend descendent dramatic. Dar noi vom avea nevoie de mai mulți angajați. Cu cât apare mai multă tehnologie care ne ușurează munca și putem face mai multe, putem fi mai productivi, de fapt e nevoie de mai multă forță de muncă. În timp ce ea scade. Trebuie să ne atașăm în jurul nostru echipe
de asistenți digitali, virtuali, da? Fie că sunt sub formă de agenți sau roboți. Și avem deja exemple chiar și la nivel local, momentan la nivel de pilot, în care anumite procese, anumiți colegi din organizații lucrează cu echipe de agenți și roboți care se ajută unii pe alții să ducă la bun sfârșit o cerere, un proces, o petiție, un flux. Da? Și învățăm cu fiecare din acele procese. Mulțumesc frumos. Domnul Logofatu? Noi, în compania Nenos, în grup, facem acest lucru deja, pornind de la nevoi pe care le avem. N-aș putea să dau un sfat, că aș fi fost probabil în alt loc astăzi, dacă puteam să am atâtea idei valoroase. Cred însă că pornim de la o nevoie care ne doare, care ne provoacă, care ne frământă, că e un rol care e greu de acoperit, că este ceva ce combină o expertiză greu de găsit și de aici putem construi pentru un experiment un produs. Noi ne-am ales niște roluri oarecum specializate, supra-specializate, la intersecția dintre domenii tradiționale, cumva. Da? Vă povesteam de acest coleg digital care e o extensie a echipei de relație cu investitorii. Mai avem un produs care îl testăm acum în zona echipelor care participă la licitații, în zona de bid. E un proces care implică foarte multă muncă manuală, repetitivă, care poate fi automatizată și preluată de un mic roboțel. Sunt experimente din nevoile pe care noi le avem. În zona de legal, am angajat în zona de legal o colegă nouă care a venit și ne-a cerut diverse informații din diversele contracte din ultimii 10 ani. Și am arătat SharePoint-ul, pe care ne-am dat seama că o să caute și o să stea acolo, ca și cum am aruncat-o în librărie. Și i-am zis să caute. Și colegii au venit în sprijinul ei să-i producă un astfel de asistent, da? Un coleg virtual care să o ajute spunând o întrebare simplă, să-l ducă la contractul și la clauza din contract care o preocupă la momentul respectiv. Și mai putem merge pe foarte multe exemple. Încercăm totuși, ce spuneam mai devreme, este să avem o mentalitate de startup, să ne uităm ce ne doare și să nu încercăm să rezolvăm ce ne doare până a angaja 7 oameni noi, ci a inventa un mic produs care să ne rezolve o nevoie. El nu o să fie niciodată bun la început, adică nu ne așteptăm să fie senzațional, dar este o călătorie pe care trebuie să începi să o faci. Pe măsură ce o faci, descoperi cum îl poți îmbunătăți. Cam asta este valoarea pe care trebuie să o caute fiecare dintre dumneavoastră în compania lui. Ulterior veți putea deveni antreprenor. Poate găsiți acel rol sau acel use case în care să vă duceți după aia la Fujițu, să cereți o întreagă furnitură de echipamente, un motor și să faceți acele lucruri. N-aveți de unde știi, dar dacă nu începeți acest drum, e imposibil să găsiți vreodată o idee. Mulțumesc frumos. Cred că suntem într-un moment extraordinar. Mie îmi place să compar momentul de acum cu momentul introducerii internetului în lume. Și atunci a existat o revoluție. Și sigur că IT-știi fac un lucru foarte bun. Anume, dau impresia că fără ei nu se poate. De fapt, se poate. Am făcut o analiză timp de 18 luni, în care am analizat 170 de companii care au eșuat în proiecte IT. Și am identificat că acolo unde au fost conduse de IT-ști, rata de eșec era mai mare cu 60%. Știți de ce? Pentru că IT-știi se concentrează 80% din timp pe tehnologie. Iar proiectele eșuează nu din cauza tehnologiei, ci în general din cauza altor cauze interconectate, din care face parte și tehnologia. Când am lansat acum 8 ani de zile agentul care identifica probleme, identifica ce au nevoie utilizatorii și rezolva acolo unde putea, în prima săptămână am rezolvat fix o sesizare.
După 4 ani, clienții interacționau cu noi pe chat și cereau să vorbească cu domnul Adam, care era robotul. Asta e un proces de evoluție. Dacă ar fi să dau un singur sfat, ar fi să lucrați cu experți. Expertiza nu costă atât de mult, însă lipsa ei vă poate costa extraordinar de mult. Mulțumesc. Acum, ca să legăm și ce zicea Virgil, probabil să construim o companie care să fie performantă. Adică să fie breakthrough. Și dacă ne uităm la performanță, probabil un punct de plecare este să ne uităm care sunt companiile din AI care sunt performante astăzi. Și sunt câteva categorii destul de clare. O componentă, și toată lumea vorbește de Nvidia, producătorii mari de hardware, să spunem, în modul foarte generic, plus furnizorii de mașini hardware, că se cheamă Dell, Supermicro, Fujitsu, Lenovo, HP sunt mari beneficiari. Mai sunt producătorii de platformă sau de AI platform. Din punctul meu de vedere, platforma înseamnă ceva care poate fi integrat într-un ecosistem de aplicații și de soluții. Și aici, iarăși, numele mari, Microsoft, Amazon, Meta, Google, OpenAI, evident, dar eu îl văd foarte apropiat de mediul de Microsoft. Și mai sunt jucători care s-au născut și care trăiesc doar prin AI, foarte specializați. Și vă dau un exemplu, probabil știți, Palantirul este o companie care este doar AI. Și este doar AI pentru că a venit dintr-o industrie, a venit din industria de defense. Și știe foarte bine să facă defense. Evident, ei au încercat în ultimii ani să se extindă și în alte zone, dar core business-ul, asta înseamnă 85%, face AI în defense. Și atunci mă întorc la răspuns. Dacă ar fi să mă apuc, aș lua o industrie și aș construi cu knowledge-ul de industrie folosind tehnologia. Apropo de ce spune. Adică tehnologia să fie doar suport. Long term, ce funcționează foarte bine e knowledge-ul de industrie. Și acolo se va vedea valoarea adăugată și mai mare a tehnologiei. Corect. Bun, înainte de încheiere și ca să încheiem într-un mod cât mai inspirațional pentru seara asta, cum vedeți, nu știu, următorii 5 ani, 10 ani? În 2-3 cuvinte fiecare, mulțumesc. Nu știu dacă e motivațional, dar eu cred că o parte din bula de AI se va sparge. Adică dacă te uiți la ce valori sau ce valuation au companiile care fac AI la ora asta, n-au nicio legătură cu modelul sustenabil comercial, adică cu ceea ce întorc ei către acționari sau către mediul ăsta de business. Deci e o hiperinflație de dezbateri, de knowledge, de discuții. Tehnologia este foarte puternică, dar cred că avem setate niște așteptări foarte sus și toată lumea are niște așteptări ca ea să rezolve orice mâine, eventual cu investmenturi foarte mici. Lumea nu înțelege o problemă majoră care înseamnă responsabilitate, adică cine este în spatele, și din cauza asta e în continuare nevoie de specialiști, adică există atâtea modele de AI în disponibile, open source sau mai mult sau mai puțin open source. Foarte multe companii, apropo de studiile care am spus, s-au apucat să facă, însă marea majoritate sunt eșecuri și pentru faptul că lumea subdimensionează componenta asta de responsabilitate și de long term, adică cine întreține, cine are grijă ca lucrurile să fie cu adevărat corecte. Așa că stăm aproape. Evident, toată lumea continuă să investească în treaba asta, dar eu zic că și noi o să avem un loc foarte bine definit. Noi fiind cei de aici, poate cei de afară, e ok. Mulțumesc foarte mult. Aș vrea să am pretenția că pot vedea lumea peste 5 ani. E adevărat că șansele de a eșua sunt extraordinar de mari, însă un singur lucru cred că îl vom avea cu toții peste 5 ani, și anume
un asistent virtual care să ne asigure suport în fiecare zi și va fi tot timpul după noi, alături de noi. Va fi ca un digital brain, second brain. O să-l întrebăm tot timpul. Și acest asistent virtual va putea avea o formă fizică, ceea ce probabil că nu va fi peste 5 ani, va fi peste 10-15 sau cine știe, dar cu siguranță va avea o formă de interacțiune cu noi extrem de naturală și ne va însoți tot timpul și toate deciziile. Nu vreau să zic că le va lua în locul nostru, dar cu siguranță le va valida. Și pentru că mie îmi place să simplific și să scap de tendința asta aici de a complica lucrurile, care, uitați, până și agenții ăștia i-au numit agenți. Păi nouă ne e frică de agenți. Ar trebui să-i numim ajutoare AI sau helpere AI și atunci toată lumea ar adopta. Mulțumesc. Nu știu cum o să fie. Întâi mă gândesc la cum o să fie peste 2 săptămâni, peste o lună, adică cred că nimeni nu e capabil să prevadă și dacă ne uităm la ultimii 5 ani și ne gândim câtă lume a văzut cum va arăta lumea cu 5 ani, ne dăm seama cât de slab suntem în a face astfel de predicții. Pot să-mi imaginez însă ce mi-ar plăcea să se întâmple, și anume România să fie o țară mai digitală, cu mai multe servicii digitale pentru cetățeni, mai multe centre de date în România care să atragă investiții publice, private, de ce nu centre de date care să susțină proiecte de AI, adică niște infrastructuri speciale care să pună România pe harta asta globală, cu mai mulți oameni pregătiți, educați, să facă parte din această economie digitală și să aibă joburi bine plătite și să vrea să stea în România, să nu plece. Mi-ar plăcea acest lucru. Încercăm să facem și noi câte ceva din ce putem. Cum va fi, nu știu, dar prefer să am încredere în proces, apropo de antevorbitorul nostru, în proces, în progres, să mă uit la ce facem noi în a construi acea societate, acea economie pe care noi ne-o dorim și ne dorim să trăim în ea și să vedem după aia cum va fi efectul, cum va fi rezultatul. Cam asta este ce e în puterea noastră, să influențăm traseul, parcursul, să punem cumva o cărămidă în acel sens. Mulțumesc. Vorbeam de acești termeni, agenți și roboți. 2 termeni extrem de reci. Roboți, ne gândim la roboți industriali, agenți, poate să fie... Într-o dimineață au venit 2 agenți cu o Volgă neagră și l-au luat pe bunicul meu și l-au dus la tăiat stuf în Delta. Da? Îmi doresc ca în următorii 5 ani sau viitorul apropiat să ne folosim de cât mai mulți agenți prietenoși. Da? Agenți prietenoși care să interacționeze cu echipa Tema Energy pentru a putea ajunge aici în panel să povestim, să-mi propună conținut și idei de întrebări și răspunsuri pentru aceste discuții, să negocieze cu copiii mei care au nevoie de mai multă limită pe dispozitivele electronice. Efectiv, e un timp pe care îl consumăm, fie că ne place și ni se pare distractiv, fie că este o bătaie de cap, de fiecare dată când au nevoie de mai mult timp. De fapt, purtăm o discuție acolo, o mică negociere. Poate să fie umană, putem să o delegăm către niște asistenți, agenți de ai noștri care să facă asta. Să avem un agent să ne aducă aminte să nu uităm să răspundem cu da, să nu prea dăm răspunsuri cu nu când soțul, soția ne cer anumite lucruri. Da? Lucrurile astea vor avea impact, pentru că creșterea nevoilor în sistemul de educație, sănătate, administrație publică în relația cu cetățeanul, crește mult mai mult decât capacitatea forței de muncă. Nu o să se apară suficienți de mulți medici și profesori și funcționari dedicați să țină pasul cu creșterea pentru nevoia de acele servicii.
Și pe acești angajați va trebui să îi asistăm cu tehnologia, cu agenți software, robot software și toată tehnologia software trebuie susținută de infrastructură hardware. Mulțumesc foarte mult, a fost un panel extrem de interesant, iar finalul, de unde să-l luăm mai bine decât de la voi din industrie. Așadar, sper că ne adaptăm cu toții și că vom ajunge acolo unde, de fapt, ne dorim. Mulțumesc! Noi vă mulțumim! Vă mulțumesc și eu și dumneavoastră, celor care ați rămas până la această oră alături de noi. Am încheiat sesiunile de dezbateri și prezentările pentru astăzi. Suntem la momentul decernării premiilor. L-aș ruga pe Mihai Manole să fie alături de mine la acest moment. Bună ziua din nou! Încă mai rezistați pe metereze, văd. Avem momentul final al DataCenter Forum 2025 și anume decernarea câtorva premii pentru industria DataCenter din România și regională. Și Ligia mă va ajuta să prezentăm premiile alese pentru acest an. Să începem, propun. Primul premiu, Cloud Services Provider of the Year, merge la Vodafone România și îl invităm pe scenă pe domnul Dinu Dragomir să ridice premiul. Mulțumesc, Mihai. Felicitări. Mulțumesc și pentru participare și pentru invitație. Cu mare plăcere. Felicitări! Felicitări din nou. Țineți-o tot așa. Al doilea premiu, Hyperscale Regional Development of the Year, merge la Digital Reality, Alexandros Pekrakis. Îl invităm pe scenă. Congratulations, Alexandros. Thank you so much for being here. I'll see you tonight, yeah? Congratulations, Alexandros, for the award. You deserve it fully for the developments in Athens and in Greece in general, because they show Romania that there's a place on the map for Romania as well, and we can get there with concentrated efforts and the right strategy. Thank you indeed. It is a great honor, and I do believe that the region and that Romania can have a very significant role in this, can help Europe grow. Thank you very much. Congratulations. Congratulations. Acum, Digitalization of the Year Public Institutions. La cine credeți că merge? Direcția Generală de Protecție Internă MAI îl invită pe scenă pe domnul Florin Vizireanu. Felicitări. Mulțumim. Imediat vine și premiul. Să facem și o poză. Așa. Felicitări, Florin. Dânsii au trecut prin una dintre cele mai ample procese de digitalizare a anului trecut dintre instituțiile publice și au construit unul dintre cele mai mari și mai moderne data centere din România și cred că este nevoie de așa ceva pentru progresul tehnologic și economic al României. Mulțumim pentru invitația de care am beneficiat astăzi, mulțumim pentru parteneriatul pe care îl avem cu dumneavoastră, cu tema, și pot spune că ne-am dorit ca toate colaborările pe care le avem cu ceilalți parteneri ai noștri să fie la fel cum le-am avut cu voi. Cred că ne-ar face viața mult mai ușoară și cred că, așa cum a fost și subiectul de mai devreme AI-ul, am venit de drag la serviciu și mulțumim încă o dată, mulțumim domnule Manole, mulțumim Iulian, mulțumim Ștefan.
Mulțumim frumos! Felicitări! Chiar vreau să propun să venim pe mijlocul scenei. Al patrulea premiu, AI Infrastructure Solutions for Data Center. Rital, îl invităm pe scenă pe domnul Marius Totolici. Felicitări, Marius, mulțumim foarte mult pentru prezența lui Filip astăzi, de altfel CTO grupului Rital, unul dintre cei mai mari jucători de tehnologie pentru data centere din lume și unul dintre partenerii principali ai tema Energy în echipamente și soluții pentru centre de date și mai ales felicitări pentru soluția de liquid cooling pe care ați lansat-o și care înțeleg că este una dintre cele mai eficiente și mai potrivite pentru data centere de tip AI în momentul ăsta pe piață. Mulțumim, Mihai. Mulțumim pentru colaborarea pe care o avem în ultimii ceva ani. Mulțumim pentru evenimentul ăsta care ne face plăcere să-l vedem din ce în ce mai relevant pentru piața infrastructurii IT în România și care dă ora exact în domeniu. În numele Rital, în general, vă mulțumim și sper să avem parte de proiecte cât mai relevante. Dacă acesta este trendul de direct liquid cooling, să le vedem implementate și în România cu tema, cu Mihai și cu toată echipa. Mulțumim! Mulțumim! Felicitări! Felicitări și am ajuns la ultimul premiu, cel dedicat presei. Press Contribution of the Year merge la Cristian Hostiuc, ziarul financiar. Îl invităm pe Cristian alături de noi. Felicitări, Cristian. Aș vrea să spun câteva cuvinte despre acest premiu atipic și în premieră la Data Center Forum în 7 ediții. Am ținut să oferim acest premiu pentru că noi considerăm că presa poate să aibă o contribuție majoră la conștientizarea unui sector economic nou, cum sunt centrele de date, și dacă în urmă cu câțiva ani, corectă-mă dacă greșesc, Cristian, centrele de date nu prea își găseau spațiu în ziarul financiar, fără să plătim explicit ceva sau fără să facem noi un heiru, pur și simplu ziarul financiar și-a dat seama de potențialul acestui sector pentru economia României, așa cum se vede și în creșterea economiilor mature, și a acordat un spațiu și o atenție mult mai mare acestui domeniu și ne bucurăm pentru că ne ajută să creștem împreună piața. Mihai, mulțumesc, bună ziua tuturor, mulțumesc pentru premiu. Câteodată descoperim lucruri noi, câteodată le luăm pe parcurs, exact cum a fost această piață a data center-ului și eu sunt foarte mirat de câți bani sunt aici sau câți bani ar putea să fie aici în România. Citiți ziarul financiar, da? Este un ziar făcut din pasiune, sper că oricare dintre voi, Mihai, toți cei care sunteți în sală să-l citiți în toate formele lui, că este forma de început printul, că este zf.ro sau toate platformele sociale unde suntem noi prezenți. Noi suntem istoria voastră vie. Da? Noi consemnăm ceea ce faceți voi, pentru că cineva trebuie să consemneze acest lucru, pentru ca peste ani sau începând de acum, ChatGPT-ul să scoată în evidență. Dacă voi nu vă povestiți ceea ce faceți, dacă voi nu ieșiți în față, veți avea surprize ca în momentul în care veți avea cineva vă va căuta pe ChatGPT să aibă răspunsul pe care voi îl dați. Noi încercăm să ne interpunem între voi, viitor, și să vă prezentăm povestea voastră exact cum prezentăm ceea ce face acum tema Energy, acest forum, toți cei care ați fost aici. Și pentru că până la urmă o chestie de pitching, cine are copii de la 18 ani în sus? Câți?
Aveți? Deci, dacă copiii voștri nu știu ce să facă, încotro să ducă, trimiteți-l la mine, la ziarul financiar și le voi oferi cea mai mișto experiență pe care o pot avea în această viață. Și spuneți-le și asta prietenilor voștri. Deci toți cei care aveți de la 18 ani în sus, sunteți bineveniți la ziarul financiar. Felicitări, mulțumim! Mulțumim frumos, felicitări tuturor câștigătorilor, premianților ediției a 7-a acestui forum. Aș vrea să te rog să ne spui câteva cuvinte de încheiere. Ziua de astăzi, cum a fost, cum ai simțit-o, cu ce sentiment rămâi după toate prezentările aici? Hai mai încoace să ne vadă și oamenii rămași în sală. Cred că a fost o zi plină, o zi vie, foarte mult conținut, foarte mulți oameni cu care ne cunoaștem între noi din ce în ce mai bine. E o industrie în creștere, s-au creat, cred, legături sau s-au consolidat, s-au discutat proiecte aplicate în diverse stadii de due diligence, de studii de fezabilitate, de proiectare, de implementare. Am avut astăzi în sală proiecte de sute de megawatts în diverse stadii, de la planning până la construcție propriu-zisă. A fost o zi reușită. Felicitări pentru organizare, mulțumim tuturor celor care ați rămas alături de noi până la această oră. Mult succes în organizarea celei de-a 8-a ediții și să ne vedem cu bine anul viitor. Mulțumim frumos, Ligia, pentru ajutor. Aș vrea să le mulțumesc și moderatorilor, lui Teddy și lui Gabi, pentru moderarea panelurilor și pentru crearea conținutului. Mulțumim Ziarului Financiar pentru parteneria și pentru ZF Live-ul de astăzi. Mulțumesc din suflet partenerilor și sponsorilor evenimentului, fără de care nu s-ar fi putut organiza acest eveniment. Este un eveniment, aș spune, foarte costisitor și care ne consumă extrem de mult timp dedicat, astfel încât acest eveniment să prindă viață în fiecare an și industria de data center să aibă o zi dedicată în România. Și în ultimul rând, felicitări și mulțumiri din suflet colegilor mei, în frunte cu Ștefania, Ștefan, dar și toți ceilalți, pentru organizarea evenimentului. Să aveți o după-amiază minunată. Ne revedem la anul. Încă o dată mulțumiri, mulțumim, felicitări tuturor, în special organizatorilor, și vă dorim o zi bună.